Recele! Băi frate, băi. Mi-a venit o idee. Mi-a venit o idee să... Mamă, stai așa un pic. Dădeați-vă, băi! Nu e nicio diferență, nu? Am mai pus o lumină care să bată din stânga mea. Din stânga mea, gen, am lumină de pe peste tot acum, nu e nicio diferență, nu? Ce să... Salut, salut băieți, salut, avem vlog de la NaVi? Păi stai mă frate că avem avem timp să le vedem pe toate, mă. Bă, deci, una și cu una, fac două, am dat drumul la timp, n-aud. Deci efectiv n-aud, am dat drumul la timp, ce să nu la nimic, ești nebun, ai văzut ce a pus Alexa Păstori, am și poză cu Mbappé, dar știi cum e. Deci, dăm drumul la un meci de clan, o chat? Dăm drumul la un meci de clan? Ziceți repede. Frumos golul de membri resetat, cum îmi place numai mie, asta zic tată. Dăm drumul la un meci pe clan repede, nu de alta, bă, n-am întârziat 3 minute, e intro-ul meu, da? Care e cu 3 minute, nu mai e așa cu dalea. Bă, deci, hai să ne jucăm un meci, că după nu știu exact cât o să dureze finala și nu știu dacă o să mai pot să mă joc mâine. Am filmat un clip, bă, nu vreau să vă zic, dar e gen primul clip de genul pe care îl fac și o să fac mai multe dacă o să dați like-uri, pentru că sunt gen efectiv next level tutoriale pe care le fac acum. Deci sper să vă placă, o să-l postez, deci am zis că clipul cu FPS-uri apare marți. Ăsta nu știu când să-l pun, nu mai știu exact, că mai am niște live-uri programate pe care o să le fac la anumite date, pentru că trebuie să mă sincronizez cu alți youtuberi, o să vedeți voi care e treaba. Dar oricum vă anunț pe Instagram și dacă intrați pe grupul ăla de pe Instagram, la grupul meu cu gogoșare, acolo o să vă pun și o grămadă de poze de-astea, gen și tot felul de chestii de acolo, din Spania, că știți cu toții, mâine facem ultimul live înainte să plecăm în Spania, bun. Hai să dăm drumul la joacă, nu uitați să vă jucați un meci aici în clan ca să intrați în tombolă, n-aveți nimic de pierdut. Dacă vă jucați, hai pe Teamspeak. Hai pe Teamspeak, băieții mei. Hai pe Teamspeak, ne jucăm meci. Fără nervi, fără înjurături, fără tilt, da? Doar comunicare, pură prietenie. Mersi frumos de 6 de like-uri și mersi frumos bucurie de 5 lire. Da, mă, bucurie, vezi că am vorbit aseară cu Tede și am zis că ești tu ăla, ești nebun și mi-a zis că da, mă, ele, dacă are poză cu oglindă în oglindă așa și par un pic cocălar ele și am zis, bă, frate, eu nu permis să-l fac cu cocălar pe bucurie, dacă tu vorbești cu tovarăși tăi așa, arată adevărata fața lui Tede rău, dar asta este, te mersi frumos de 5 lire. Salut, hai noroc! Cine mai trebuie să intre? Vision? Hai noroc, salut! Salut! Tu ești băiatul de pe Faceit? Da. Mamă, din Brazilia, frate, frumos, rău de tot. Salut, Brez. Bă, Brezule, aveai level 1, cum dai level 4? Da, păi a luat de la mine, a pus la el.
Am început să trag, să comunic, să... Brezule, în primul rând, nu mă joc cu tine pentru că tu ai level 1, ești fake level 4, 100%. Cât ai dat să-ți boosteze contul ăștia? Mi-a dat Cât ai dat să-ți boosteze contul? Nu mi-a boostat nimeni contul, gen că am făcut level 3 și după aia... Ce, cum ai făcut level 3? Ți-a dat face-ul de level 3 sau ai făcut level 3? Nu, l-am făcut eu. Nu vezi că am 700 și ceva de meciuri? Nu e al cod, nu e Ce-a totul... făcut? Da, mă. Te pup, alertele la top. Da, fie, hai. level 3. Jaxy, cum e posibil ca doamnei să fie scăzut și la resursele dat plus la aproape toți? Păi nu, gen, la levele mai mari scade și la levele mai mici, cum ar veni, a dat. Gen, la modul ăștia de aveau 500 euro sau ceva, le-am mai dat o șansă să iasă din mizerie, îți dai seama. Nu le-am mai dat o șansă, gen... Da, mă, ce ai Luandu care avea level 2 sau cea genul i-a dat 3. Nu, stai. Gen, era... level, o Bă, nu mă contrazice că dau urât pe stream. 0 euro. Adică sigur, frate, zi. Dar m-am uitat, ieri alaltă ieri, nu știu. Deci mai zi o dată ce ai zis. Deci, CS2... Dacă și-a uitat ideea. Bă, să moară frații aici că te-am pus să zici altceva. Zi, dai, ce ai vrut să zici prima dată. Elo, sta o secundă. Ce faci, mâncați și brata, ți-ai făcut script și citești? Acum, de la 100 la 500 elo este level 1, de la 500 la 750 level 2, la 750 la 900 level 3, gen, nu a crescut elo, dar au făcut gen... Dacă ai... A făcut altfel de repartizarea pe elo, nu? Da. Adică da, mă, gen... e din 200 în 200 elo acum. Ah, ok, cam cât timp pleci în Spania? De marți, deci de marți care pică 3 până pe 12. Pe 12 după masă, dar pe 12 facem live, deci practic 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, practic 9 zile nu o să fie live, mă rog. Din astea 9 zile o să postez oricum 3 clipuri și 2 live, deci o să fie cam în fiecare zi câte ceva pe canal. Hai mă, sunteți pregătiți? A? Da. Hai că am dat și eu pe Deathmatch. Mai înci jocul, da, Până imediat. începe meciul, poți să te uiți la update-ul, de-aia zic că vă că a dat update la Counter. Iar a dat update, nu pot să cred. Da, de 700 de mega. Mi-a dat acum mie să bag. Nu e, mă, nu te-ai jucat tu ieri. Ultima update e 29/9. Pe când l-am băgat ieri? Că m-am jucat ieri dimineață. Vezi pe Twitter, că pe Twitter îți apar update-urile de la ăsta. Bă, are și urmă. Nu știu, mie mi-a dat acum și ieri dimineața m-am jucat Counter. Acum na, poate fi bot și nu mi-am dat seama că și-a dat update aseară. Sau ieri, nu știu. Aoleu, stai mă că intră pe respawn, lol. Hai pe respawn, mă, cel. Ai băgat bățina pe extra? Intrăm... A, de fapt nu, mă, stai că merge de deathmatch, ar trebui să meargă DNS-ul. Dă-mă pe JAXYYYTV. Drumul la serverul de respawn? Da, am dat drumul, da. Bine, momentan nu merge, gen, nu merge momentan să... Ce-a făcut, mă? Te pup, Dima, mersi de membru. Connect, dă-mă. Bă, chiar s-a băgat update, mă? Update de 9 mega. Deci așteptă 5 minute pe premier că n-au să fie de servere. Hai pe respawn. Dă-ne și nouă IP. Dă-mă.jaxy.tv, frate. A, lol, merge? Da, frate, cât crezi că ne mai scăldăm în mizerie, ești nebun? Dacă se joacă finala la ora 5, ne jucăm un match și după care ne apucăm, vedem interviurile și după care în pauză ne uităm și la vlogul pe care l-au pus NaVi. Ce aia, mă, că serverul e full deja. Ok. Am auzit că vine și Ando, în companieze. A zis că vine, da, la a doua hartă, dar nu cred că știe că începe la 5 finala, cred că de-aia s-a referit că vine la a doua hartă. Sau cine știe, poate are treabă. Azi că se spală și face și reducere și are. Se spală așa de încă. Știți cum e, pe alea nu poți să zici că nu te speli de altul. Și oricum spălat asta, ești nebun, auzi, se spală. A fost un update mic? Și cu mătii mai are. Ba da, și mie mi-a gas un pic. Ce s-a întâmplat? S-a schimbat harta? Ah, Miraja, asta îmi place să văd. Eram luat locul 1 la cuțit când îmi scriu pe Insta în 8 zile, frate. Atâta ține trade hold-ul. Azi parcă s-a terminat și eu ăla de pe Hellcase, nu? Da, o să fac altul. Sau nu, mă, nu cred. Mai era ieri o zi și o oră, parcă. Nu cred că s-a terminat. S-a terminat giveaway de pe Hellcase, nu cred. Nu știu, că am băgat și eu ieri 5 ore și m-am înscris. Bă, vezi că au câștigat destul de mult. Mai câștigă și băieți de pe site, dar la 11 de obicei se nimeresc, cam jumate sunt din comunitate care se înscriu. Ideea e că eu știu că pui descris cu timp pe site, a? Zic doar și mi-am dat cuțitul, acum poate vine altul, mai știi? N-ar fi rău, ești nebun, ce ai? Vrei să te mii? Mai faci giveaway-uri? Dacă bate azi, da, face. Nu știu, dacă bate azi... 3 cuțite dacă bate azi?
Opa, da. Merge? Merge. Merge, dar având că e best of 5, prob 7000 de like-uri, de mâine zic că e omenesc. Parcă zice ceva de un PC. Nu știu. N-am zis nimic, ești de mâine PC. Și Mihaiță știa ceva de un PC, acum nu A vreau zis la să zic mișto, că... ești de bun, Mihai, că ai zis că nu s-a uitat la live. 5 că e best of 5, păi nu mă. 3 că... Sunt 3 hărți pe care poți să le câștige. 1.90 cote la părere NaVi, păi și ceilalți au 2, ești de bun, sau 2 și 10 probabil. Nu? Ca, cred că așa sunt cotele. E Ziceți că e mă, serverul meciul. full, nu? Da, e un pic full. Da. De-aia nu puteam să mă conectez. Păi da, frate, dar, mă rog, momentan nu merge să-l lași la favorite, dar puteți să vă antrenați înainte să vă știați la clan pe el, că are boți, gen, adică până se umple serverul e full de boți. De ce ieri că nu i-ai dat drumul și na? Păi i-am dat drumul, dar ieri nu mergea DNS-ul cum ar veni. Ok. Nu ne-a găsit meci sau n-am dat Q? A găsit meci. N-a găsit. N-a găsit? Ok. Te pup, Alex, bine ai venit. Mersi de membru. Bine ai revenit. Cumva ai slot dacă ai 6 luni de membru? Bă, o să rezolvăm cu slotul, că momentan nu e... Păi îți făceam aici reclamă să ia lumea membru. Da, e, dar gen nu funcționează acum. Păi vrei să-i păcălesc, ești de bun, că după îmi zic că sunt cearpe, ceea ce sunt, dar asta e altceva. Da, mă, nu e, a fost un update mic, mă, la asta seară. A fost un update mic. Mamă, ce vrei să jucăm, Suedia sau Moscova? V-ați jucat pe Moscova? Cum se mișcă? M-am jucat Dar pe vreau să Moscova. testăm. Cu rușii ăștia, clar vreau să testăm. A, cu ruși ăștia? Da. Suedia, atunci ești nebun. Suedia, ce ai? Bă, aveți face-it enhancer, mă, sau ce? Da. Păi și de Hai, ce da, nu? Miraj. Cred că trebuie să-l activezi. Îmi place și Anubis, dacă vreți. Jucăm Miraj, da? Da. Trebuie să te învăț, nu? Ia, stai că am dat... Dar tot nu mi-apar astea, mă, de ce? Trebuie să dau restart la browser sau ce? Nu, trebuie să te duci la setări, Păi și unde, frățiu meu, la că Your Game sau Game, nu știu cum, Game Settings, ceva. Bă, la Enhancer, mă refer. Da, și trebuie să-l s-a activezi schimbat după aia un de pic, Faceit. gen. A, trebuie să-l activezi din Trebuie Faceit? să-l activezi din Da, Faceit da. acum. A, stai De să la mă pun Game full, că Settings. dacă intru pe Game Settings, Game acolo mi-apar Settings, date și de Ce e alea. acolo? Counter-Strike 2 și mai jos o chestie de bifat. Și o extend de chestie. statistic? A, ok, Da, da. ok. A, gen, nu mai trebuie să instalezi nicio aplicație extra? Bă, nu știu dacă e de la aplicație sau nu, dar... A, ok, a, da, mă, da, uite, mi-apar statisticile acum, bun. Hai pe server, că avem voie 2 minute acum să intrăm pe server. Înceapă meciul repede. I know. Microphone muted. Vezi că n-avea acum 2 luni, a pierdut cu mouZ, da, mă, dar și că Ajută mult mai să prost mă atunci, acum joacă mult mai bine. Microphone activated. Da, mă joc eu încă. Nu joc cu Windows dacă nu se joacă nimeni. Joacă cu toi, de-aia nu m-am dus să nu-i dau. Mai joc cu tine, n atunci. Hai. Microphone Bă, muted. eu mă joc Windows, dar... Popularul ăla nu Mersi mă mai frumos, chat. joc. Mă, aproape de like, era 1.90 cu 1.90. Bă, hai zi 50-50, frate, best Vezi că of l-au 5, făcut, 7. tragi mai Ambele bine. echipe au cam Da. același timp. Trage Nu știu, eu zic că individual sunt mai bun NaVi ca echipă, Ori au parcă au jucat chemistry de mai mare răspuns, mouZ să așa, știi că nu sunt dat de multe staruri în echipa aia, dar Mie o să îmi fie un place meci frumos, așa. sincer, chiar să fie un meci frumos și îmi doresc să văd 5 shirts. Uite, Jax, Știi că o să avem emoții, dar chiar îmi doresc 5 shirts. 1 octombrie la 12 noapte. Microphone Da, mă, dar activated. cred că a fost mic, mă, că n-au băgat niciun log și când e ceva asta, ceva neînsemnat, că de obicei când bagă orice, bagă log, chiar și Bolinie 2, dacă e de cod modificat, e acolo. Este o Oricum. comandă să scoți aia din stânga jos acum. Dacă Da, am bagă, văzut, să-mi dar îmi pun și place eu una acum pe că stânga. îți arată data și ora, gen. Da, ți arată mic. Mă rog, ora sală mi-arată că e 10 și 45, e mare bug, cred. Cred că merge doar pe serile oficiale. A? Nu știu, mi-a arată 12 și 10. Mie mi-arată 0, da, 12 10 mi-arată și mie, da, gen, deci mi-arată că e 12 dimineața cum ar veni. Nu, 12 noaptea, să regi. Jackson, Atunci am s-a auzit votat că s-ar update-ul, putea să ne bage și nouă server, am dreptate sau am auzit prost? Ce server? Gen, Pentru Qatar. servere de România pe Face sau ce? Da. Bă, sincer, Cred că- adică lăsăm la o parte, nu știu nimic, gen, nu fără Caterin, că n-am ce idee, dar o să întreb dacă ai auzit ceva, că 100% înseamnă Eu că am auzit au ceva. plecat niște licuri, o să întreb chestia asta, dar gândește că gen, luna trecută, când a fost ultima lună full de CSGO, nu luna asta care s-abia s-a terminat, aia din august cum ar veni, în august am avut cel mai activ clan din lume, gen, cu toate țările astea, Rusia, America, toate țările astea, America, pardon, Brazilia, contribuit. Argentina, toate zonele astea care au foarte mulți jucători, România a avut gen cel mai activ clan, cel mai multe meciuri și cumva ar trebui să se uite, bă, sunt mulți care joacă în România, hai să băgăm un server sau ceva, mai ales că le bagă la niște țări de Samarăgeana, sunt morți. Mă rog, nu chiar așa, că francezii sunt destul de mulți și așa, dar am meritat și noi un Rușii la server. fel, da. N-am Chiar și am meritat întrebare, și un ea server. până acum am setări comanda să install Counter-Strike cu Workshop Tools. Aia, workshop tools aia, cred că e dacă vrei tu să creezi serți pentru workshop. Gen să le ai pregătite pentru că nu o să se bage workshop-ul, cred. Bă, că e ceva stare din JK, de 2. Dar n-am plecat meciul când s-au conectat aia. Gata, ai dogi?
Da. Da. Asta e bine, ești de bun. Poate aveau coduri ăștia. Microphone muted. Aveau coduri. Scuze de atunci, da, mă, Andu, vii când e, nu-i problemă, te aștept când e să vii. Au început ăștia și pe Faceit? Microphone Nu e, mă, cred că activated. sunt ăștia. A, uite, ne-a găsit aici, bă, intrați. A, bravo. Da. Manes, Za aceeași, a? 3 din 3. A, e bine că ăștia sunt solo. Hai că-i spart cu bătaia 3 dacă sunt solo solo ăștia, și mă. 2... Let's go, mia. Împreună. Astăzi. Mamă, dacă de repede merge acum și pe Faceit să mor, gen. Jur, și ne conectăm instant, adică... Chiar trebuia, frate, chiar trebuia aici, bun. Intri instant și meciuri, intri instant și peste tot, e marfărul de tot. Bă, Durează și dar 2 cum nu le minute. merge la băieții ăștia în FPS-uri multe? Că eu am laptop gen și cu un i3, un i5 scuze și chiar merge decent, adică nu 150 de frame Bă, constant. probabil ori n-au drive, ultimele drivere, ori, uite, am văzut că pe AMD sunt probleme mari, gen, și pe placă video și pe tot. Sunt mai da, multe nu știu. motive. Eu Eu am am făcut AMD. tutorial, gen, dar dacă îți faci gen toate, deci dacă o să-și facă toate setele pe care le-am făcut eu, gen, pentru Intel, Nvidia și, mă rog, la procesor nu contează neapărat procesorul acolo, dar gen, pentru Nvidia și gen toate setele pe care le-am făcut, e imposibil să nu se miște bine. Adică e 100% e ceva de la extern, le-am arătat absolut orice, procese, tot. Cred că la AMD sunt mici probleme. Pana mea, Da, oricum e tot. abia apărut jocul, dar cred că trebuie un update la driver și că e joc nou, îți dai seama, na. Da, Eu am AMD, mă rog, placa video e destul de bună. Singurul lucru care e o problemă în momentul de față e Ești tu, că îți dai când seama. încarci jocul, pe lângă că îmi dai tu bolii, când încarci jocul îți face lag, gen, orice. Heal-uri, smoke-uri, nade-uri. Bă, e vorba serios ce că mai vine, mă. actualizez driver. Am actualizat, e o problemă gen de la driver, de la AMD. Mamă, au ce zis că de cică Jaxy, rezolvă. 30 de fraguri fac cum e acesta. Gata, frate, am băgat și... Bă, dar este un pic. Am băgat și timer pe ecran chat, să știți când începe și așa bine. Ce-a Începem scris 10. ăla, Microphone muted. Faci logul de la NaVi. Bă, avem timp, că gen o să fie, e pauză 15 minute între fiecare hard, Na, să fie o minim Jaxy 3 să hărți. trebuia să bagi și delay. Microphone te lua activated. direct pe piept. Forward Gold Star Streamer. X Pro. Aoleu. Că nu se zic pe live. I was analyst at 1.6. You know Neo. Neo. I am brother. Aoleu. Yes. Bă, la Neo. Friend of I don't know. Pași. Lasă-mă că, bă, trebuie să-i mințim că dacă până găsesc stream-ul, când găsesc stream-ul bag delay, aia n-am ce să facem. Dar până găsesc stream-ul, băgăm vrăjeală, îți dai seama. Au doi la mă. Bă, ăștia sunt Hai, treabă. bă, Bă, fiți eu dau români. la nici nu mor. Fiți români. Cred că are la. Regele. Hai bun tu. Bine jucăm. Hai. Omă, Hai, tati. ai bind? Nu, dar scriu repede, mâncați și jurata, pe 360 să apar mai repede astea pe ecran. Hai să dăm drumul la... Bă, hai să stăm, nu știu, hai să stăm 3 back, că apar că eu mai mor la distanță, dar dacă intră back bloc, dacă Bă, hai să suntem facem Ia băgați-vă 2 under, mă, invisible și Cote, băgați-vă under, stai cu Vision la B prima rundă. Nu, Vision, stai la tichete, ia și smoke, stai la tichete, Brezu, hai cu mine la B. Și după vedem cum stăm, da? Vino cu mine, Brezu, la B să avem armă. Dar fii atent, Vision, dacă intra, te dai până în bază aici să nu pierzi def-ul și smoke-ul pe acolo, bine? Te retragi în bază. Și ne aștept pe noi. Eu fac doar săreturi la ticket. Dacă e B-ul liber, ne ducem direct raș. Shift. La B? Da, Mamă, te-ai băgat direct. Bă, Sărit rămân unul, la bă. Sări. Mort unul. Peste. A, e bomba. Nici. Încă. Așteaptă unul Mai casă sunt aici. bomba, gata. Așteptați-mă un pic dacă puteți. Să casă, bă. Doi de casă. Casă, mă. Să ai 1 și 2 casă. Băteau ea în continuu cu mine în casa acolo. Parcă modelul mai gras și nu putea să mă ascund după pilă ăla, jur. Vreți să forțăm, mă? Să facem eco. Eu mi-aș lua Bă, un digger să putem în să palat. forțăm dacă vrei. Hai să Mi-au forțăm. scout. Ia scout. Bă, mi-am luat Mă duc SMG. și spamez pe... Îmi faci și mie boost în ladder, mă, că sigur o să Da. iasă ăștia repede mid și gen sigur îți dau și insta și dacă e, sparge din prima ala. Îți sparg eu aici, sparge tu în partea cealaltă. Microphone Da, sunt muted. ciudate rău săriturile. Sezon S18, $850.000 de dolari, da, e sezon 18 de Pro League ăsta și gen, e ultimul LAN pe CSGO și gen $850.000 de dolari, dar începe... Microphone Mamă, dacă nu se mai activated. sparge cum trebuie. Intra rush. W-na. Am dus pe... Aoleu. Liber mid nu văd să... Sandwich deja unul. Palatul nu are hit. Băgat side, doi. Încă unul pahal. Doi la Doi default. side, doi side. Jungler rush. Junglă. Mai unul palat și unul side. Și bază unul s-a auzit, bă. Mamă, dacă am tras în ăsta, crezi că moare din prima. E unul e în bază, să știi. A tras de la ninja, bă.
Brigadier? Da, trage de la ninja, să știi. Hai brezule că-i spargi. Brezule, deci fii atent, tu nu e bază unui ninja, ai auzit? La bancă, mă. Mă, la cap era pe la sus, 83 ani. Hai facem un like, ok, Asta s-a băgat peste noi prin smoke incredibil, gen 2 la 2 el s-a băgat peste noi. Taliban. Bă, ne dă 2900, gen eu o să mai iau un deagle, că n-am nevoie să țin pentru polar. Dar gen să nu vă luați sub 2000 și X, avem măcar 4900. Microphone muted. Ai zis că e junglă, nu. Brezule, te simți în stare să NaVi e facem un timer, bă, standard? ăsta timerul ăsta dă pe ecran, e pentru când începe NaVi, Am bine? dat, mă crezi level 1. Timerul e pentru când începe Te știu NaVi. level 1. Oricum o să modificăm un pic, știu că e enervant radarul ăla din spatele meu, dar o să modificăm să dispară radarul ăla, bine? Gen o să-l ascund sub web. Două flash-uri. Rampa Așa, ieșit și spar, palat. bro. Palat Nu am tare. zis nimic la B. Rampa ieșit 2 deja. Și palat. Supalat. Scări 1. Top mid 1, Jack. Mamă, top mid. Că unul. Haide, am mai părut încă unul acolo, incredibil. Acum le-am tras, mă, două palme la ea, să moară și aici de bun. Nu E știu, nivelul dacă ăsta trăgeai și la la Antomi, era bine. Da, mă, dar dacă mai Hai că nu omurați cred că le unul trăgeai și așa. îi trăgeai și la Tommy, dar nu mai știam să mai iasă al treilea după ce au murit doi acolo. Mă gândeam că dau și smoke ceva. Rămâi tu short, Jaxi, mă duc eu con? Ca în spawn. Da, hai. Pare și mie asta. Da, da. Hai, Mi-au brezule. dat De instant. molotiv, N-am văzut da? rampă. Dau flash. Au și mid. Am flash în fața con. Rush short. Am dat flash. Short, mă. Am zis rush short. Da, da. Te duca, nu? Nu, aproape pe. La B1. Au mai din Au, vreau să Dumnezeu. Bă, dar trebuie să dați mai multe flash-uri peste mid, mă, că ea dacă fug în short acolo iau flash-urile și dacă le iau puțin îi opreți cât să ajungă în short. Aia erau deja Am trecuți în cărat dreapta unul, mea cum dar ar era veni. deja asta catwalk. Mă Dați, ținea. gen, dați flash neapărat din ad, gen, trebuie să dați câte 2000, dați unul la început și mai dați măcar încă unul. Trebuie să dați chiar și 3, adică hai să facem halba. E important să dați multe flash-uri pe mine, că altfel ne cocoșează ăștia, dau rush, că nu mai putem să ne dăm one-way în con, one-way în balcon, să nu iasă gen, ies fără frică acum pe mid. Crezi că mă duc din geamă mea. Și mai încercăm atât să mai bate că e pe mid cu flash-uri, dacă nu reușim, încercăm să jucăm mai mult de rampă. Sar și un under. Flash la. Microphone muted. O bag cu Flash-a. mid polar. Microphone singur ăsta. activated. Iesa? Nu, au ieșit, Bă, cred că e dau fake. flash-uri. Smoke-a. City. Moca, Monicon. Ai flash să-mi dai cola? Bate Nu, la n-am cutie. flash. Am dat smoke pe la bă. Îmi bate din rampă. Am bătut palatul. Da, rampa. Băiat aproape. Încă unul. Să default. Con aproape. Polar con, brezule. Polar con, brezule. Tu Altul. nu te Două trebuie polare, să mă? Păi unul l-a luat de la cotoi. Uite unde a fost polar mă asta. Aztec. De unde cât mai ai? Nu mă, Și unul cred că l-a cumpărat acum. nu contează, mă. Dacă sunt două polare, sunt două polare, nu contează că l-a avut de cu 3 runde aici de bun. N-ai zis că l-a luat? Bă, Poți să-i mă dau duc unul și con, cu mă duc, tine. Da, mă duc con, ți arată AWP-mă cu tăi, nu ți arată, hai cum e. Nu, nu. Poți să dai un flash la timing când ajung în con, să fac pick mid. Nu-ți dau eu din B. Deci fii atent când urc pe treptele alea mici așa spre scări acolo, dai flash, dacă eu când ajung în con explodeze cu o secundă înaintea mea. Bă, cine ia player, mă? Eu, Hai, dă flash. Da. Bă, n-a ieșit mid. Am mid-ul. Am mid-ul, cât și Arătez pe. la B. Rampă ceva, ca Luat Monic. la B. Mă aduc CT atunci. Am dat smoke palat. La Molly under. Sigur e rampă? Aia creat normal de rampă. Te ține under dacă vrei să te uiți tu, moment. Dau Nate, în rampă? smoke. Mamă, vezi că se vede umbra pe gar, băi. O da flash. Până vreau să Flash-a? stau mid-ul. Polară, na. Am făcut flash. Mamă. Au ieșit cu flash. Mai mulți mid, bă. Îți dau flash în con. Doi cel Am puțin. dat flash con. Este puțin palat, da. Palat, nu mă ține cu SG-ul. Polar Polar, în chetul. catwalk. Intră short la tare. Mort. Nu palat. Microphone Te muted. pup, Zodiac, mersi de membru, bine ai venit. Mi se pare Logitech 2, care Logitech 2, că au apărut, le-am pătat, am toate periferiile noi. Cine se mai joacă până la 16, că e mără 12. Primul glonț nu rate niciodată, mai intră bine primul glonț. Într-adevăr, toată lumea a zis că primul glonț gen se duce bine, ceea ce e bine. Dar dacă te apuci de spray, s-a terminat, mai ales la Deagle, mi se pare greu de spamat acum, nu știu. Vezi că eu sunt la ninja ascuns. Dar
Nu jucăm bine acum, băiatul ăsta e singurul șurt, era greu să Trebuie lași. să dai save, mă, că aveți bani, Am am- scălțit, E tot lună. gen, e prost, nu mai poți să stai. Microphone Nu te mai invisibil, activated. salvează, n-are sens. Aveai, păi da mă, dar tu ai smoke, mă frate, dar gen, te văd la fel ăștia, nu mai ai smoke, nu te mai aștept cu nimic acum, nu mai ai one-way, nu mai poți stai pe guard sau de-astea, înțelegi? Că te văd de aia la fel, te omoară super ușor. Gen, înainte, gen, n-are sens să mai stai, mai ales că eu ziceam că eu ți-am zis de la început că te țin în under. Dar, gen, n-avea cum să te țin tomit, că tu mi-ai dat smoke-ul ăla și îmi blocai mie viziunea, înțelegi? Și gen, dacă țineam de jos din con, mă omora din under înainte să o omor tu, sau putea să-mi tragă, era complicat. Și ana mea ți-am zis că ori te uitai tu tomit cumva dacă puteai, ori te dai în spate. Când i-am dat leg-ul ăsta acum care mă omoră. I-am dat leg și el m-a omorât. Ce facem? Forțăm, că Bă, eu hai pot să-mi iau să că și poate să dea o armă, gen, să dai o și armă. avem 4 Asta mă arme. enervează, ăștia mă bag raj de blue ramp. Bă, mă duc chiar short, gen, mă, să mă bat cu ei, dar mai stați și Îți bă, dau fiți molo atenți, după ascultați-mă un pic, încercați și voi să stați, nu știu, 2 balcon, eventual, sau 1 balcon și mai stingeți, mai spargeți SEO ăla, vă bateți mai mulți deodată, nu știu, sau hai să anunțăm, gen, bă, spargă un balcon și dă unul flash de pe când e. Dar vedeți că sunt agro, țineți-l la început, că primele 10-15 secunde sunt W direct peste noi, dați-o dat pe ei, vă instant. mă. Vin raj din short. Rush short, 1. Blue ramp. Și mai e un polar. Încă 2 pe mid. A murit după Joc, Conul mid. joc, conul. Am 2 mid, jockey și stai cal, am 2 mid. Bagă-te de la B, bagă-te la B raj, bagă-te la B raj, rezule, raj și în under la B. Sări în under și stai pe shift după. N-am văzut, sper. O să fie con în smoke. Microphone Hai muted. să mă... Microphone Ăsta era, activated. mai încă unul pe mid, poate să fie A bătut con. junglă, Ăsta se nu? uita în Sau am balcon. bătut? Poate să fie și ladder, dar șanse mici, nu știu. Mă bag în ram. Lasă-mă ăsta, bă, să moră Conul, Jeana. nu? Mă, asta de-a venit, incredibil. Ultimul, bă. Microphone activated. Nu Te mai bate bag, cu el. E brezul din Da, da. spate, o să o moare imediat. N-ai, ba, aici Nicol. Bravo, bravo, bravo. Aruncă și tu nota în con dacă ai. Da, da. Microphone activated. Ah. Bă. Ok, e luat acolo, nu? Da. Dă-și mie arma la spate, nu, S vreau, dă-mi S, te rog. Că vreau să mă bag în under să nu mă audă de unde trag. Bă, o să sar în under, că știam văzut că n-au venit nicio rundă rași în under. Și am văzut că ies mereu topor pe mid, o să ies pe mid, mă ascund și gen mă bat cu ei. Vrei să-ți Hai dau că au el găsit stream-ul ăștia aici, Insta? nebun. Doamne, ce... Aoleu. Jax? A? Te dau molo insta după cutii? Dă-le dacă e, da. Dă-te mă le rampă dacă ai. Ah. O să bat delay. Rampă, nu? Rampă unul. N-am mai dat n-am Și mi dau. Mă dau pe ea. Ai și Palat palat! are unul. Plus am tot. Mă rog, din B sau mai stă, bă? Doar unul mai bă. ăsta. Stau în B, bă. Te ține un palat. Dați mă? Mi-ai dat mult. Molo, pardon. Vezi că e prost molo, cred că poate să facă pic după el. Mai atac mă smoke. Nu ok, eu sunt pe aici. Ai un flash jack? Mamă ce smoke am dat. Nu, top, bravo. Bravo, băi, ține. Stai că e acá jos. Hai să bag delay. Chat, bag delay. 20 secunde, da? Nu. Prezentăm și mi-am drop. Am 4. Microphone muted. Microphone ce activated. Gata, m-am băgat delay. Bă, nu m-am băgat M-a în băgat, turn, da, nu da. m-am băgat. Adică v-ați băgat doar la pistole atât. Hai să luăm, mai Da, stați da. și așa să că bate și noi pe telo. Microphone Fără muted. mine vine. Bă, n-au ieșit mid. Microphone activated. Arătez că n-am. Plecat de la Nimic B1. under deocamdată. Deja exact. Am mai dat un smoke cu palat. Veo liber, veo liber. Deja. Bine, hai, mă duc, mă duc. Mă, Poți să intri pe mid, bă? Poate intre. mă, palat. Poate fi con. Bă, Am bombă în bază. Bomba TV. Hai să ne băgăm, începe mid. Spate. Merge la bomb. Unul din Eps, cred. Din B. Eps și mid. Polar. Te ține pe tine galben. Eps la B, adică nu? Da, da. Bate-o mid imediat. Bravo. Și asta Ultimul era casa la B. trebuie să fie. Da. Poate să fie Ca să s-o short. grijă short. Îl țin cont. Băi, eu sunt în junglă, nu o să vină din balcon, poate să vină doar din short. Îl țin, îl Sau țin șanse cont. mici să ocolească din A, dar nu cred. O să se bage under. N-am văzut din junglă, nu cred că mai vine din junglă, că nu mai are timp. Mă uit un pic spre ea. Galben cred că e la tine, mă, sincer. Îl bat, da, cât mic.
Uite Under acum. Da, e la mine. Mi-a dat cap. Are polar. Ia uite-vă. Ba nu, lol. Mi-a dat doar cap în perete. Vieți. Nu mai avea unde polar. să vină acum, S-a că uitat dacă Jackson. nu era... Ce? Se iau polar? Nu polar. Ala, că nu, mie îmi place SU, adică nu mă deranjează neapărat. Ia, că ia. Ia cotai. Bă, cred că vin full B acum, mă, brezule, ai grijă. Hai să faci așa să chibate invers. Hai că parcă e mai bine cu delay aici de bun, parcă nu mai omor așa. Bă, dar de ce n-am băgat eu un delay de la început, mă, că sunt proste și mă încăpățânez. Microphone Da, muted. puteți să stați doi la Vă doi pup din băieți, fie. mersi frumos de Dă-i follow, mă, Lina, pe Constantin. galben. Dă-i tu flash. Cosmin, Schitu, vă pup băieți. N-am flash. Acum insistă de like-uri, baby. Lasă că dai Că ram. să dau eu. Baby. Parte, da. Mai bine că l-ai dat. Am dat smoke, Tommy. Microphone activated. Îți dai un dip. Am spart smoke-ul. Au trecut unul. Tomin mort unul. Unde au trecut? Tomin la cutii. Îmi dai în gură. Am dat mă la under. Îl sună viață. Mort spatele cutii, cred că Under, nu? Bravo. I-am dat mă la. Nu-l văd under. N-am smoke. Îți dau smoke în palat. Nu mai văzut spatele cutii. Mă duc ce. Băi, eu fac jump-uri la B, bă. Grijă Under, poate să iasă. Bă, am auzit în casă, la B sus, la televizor, acolo spre Under. Hai bomba, hai Ține bomba. Tomin, da, Da. Nu-l vedeam, mă. Mai e unul. Încă unul pe Tomin, mid de Tomin. stânga. Lupă. Nu te mai bate cu Del pan, del Las că pan. Cred că l-am văzut și under, dar nu sigur. Aoleu, Nu ăla- lăsă nimic under. Microphone Era la activated. Tomin și mai era unul în casă B, nu e nimeni aproape de tine, pe invisible. Poți să te bagi spre rampă, du-te tu cotoi spre B. Lasă-l pe invisible, băgat în rampă singur. Du-te tu ușor spre B. Generala care a făcut pas în under, poate să fie și deja din under. Și ăla din top mid, din Asta e stânga. unul, default. Ce-a făcut mă ăsta, dar și în bază. Cât i-ai dat? Nu știu, nu Nimic. cred că l-am atins. Unul-i pe mid. A dat smoke window. Bomba picată. Bomba, Du-te rași în bază, bomba, du-te rași în bază, n-am brezule, luat. du-te rași în bază, brezule. Ușor acum, stai ușor acum. Și bagă-te că o să se ducă spre bombă. Bagă-te că îl prinzi în stânga, că mai că stă în conă, o să se ducă spre bombă, 100%. Microphone muted. Microphone activated. Ce să fac, brezule, să-ți apăs și pe clip? Bă, da, i-am dat 73, nu? Uite Bravo, așa la băi. el să văd ce vrea să Bravo, facă. mă văd. N-avea unde să mai fie acum, dacă era în altă poziție, Jack, câștiga mergi cotoi tu, runda la am timp. Da, ce vrei, e sau Am am dat 4? Da, Poți da, eu, că ia în dacă- spate. Ce vrei, e sau am Mi-a 4? dat. F. Ia. SSS. Hai că nu ești de rău, ești de rău. Jackson, Da, vrei puteți să acá? stați Ce-ai are zis? tot așa de Vrei loc. să joci cu AK? Nu, e ok. Hai să faci așa să mă, că batem bătărul. Ce mai era ăla Da, acolo, mă, bă, Rambo. frate, bă, tu mine acum. Dai să dai cu mâine, altă. Asta e eu până acum, ok. Aici. Nu căra nimic pe mid. Dai, da, nu? Ia Are nu văd pe la copil. din. Parcă a tras codigul lui mine, nu? Am dat mult la under, bă. Am dat și. E tot mid unul. Mi-am dat molly din greșeală în coană. Că sună viață, îți mor. Are spad după. La B, bă. I-am dat flash în față con. Bă, B. Îți doi. Lopat. Intra B. Am de aici. Nu under. Încă unul. Stai pe bancă. Și unul parcă l-am auzit în A, dacă nu înșel. Nu e pe bancă, te ține short. Mort ăla? Nu, mai ăla. O, cred că putem să luăm runda, dar ce să-mi iau măcar. Bă, unul e late în casă. Nu pot să-l omor. Poți să-l Direct, da. Direct, mai. Wow, mini. Am dar fugi și mă omoară, dar acum mi-a framat Am cum mi-a înțeles apărut și eu, în nu. față, ești nebun? Mi-a framat efectiv cum mi-a apărut în față. Calculatorul 200 milioane. Degeaba, hai să luăm pe ultima rundă. A? E ultima Da, rundă. e ultimul, da. ultim. Dacă vreți și straight din mici, vă car două flash-uri. Bă, mi-au Doi ieșit bate. să stau aproape de la palat. Să-mi iau iar o tiltă să vă car pe mid. Mi-am luat și scar de la tripla de acolo, flash-uri multe mid. Joc-te tu con, Microphone muted. dacă ai albă. Da, da. Microphone activated. O să dau Joc-te de aproape rampă dacă vrei invisibil. Ele sunt cele mai frumoase. Au dat smoke pe mid. Rampă 1. Am pe unul. Am dat he. Au dat smoke short. Da, da. Au După și mid? cutii nu, cred că sunt. Nu. Mă uit under. Mai unul ieșit. Mid încă unul. Tot mid. Am pe unul 10 viață. După cutii acum. Încă unul. E ieșit pe rampă unul. Asta mă văd să se pe mine, Jax. E secată la lampă. Îți dă ina, au dat două smoke-uri. Și unul palat. Full blind. La fall. Palata sărit, cred. Sărit, side. Poți să-i băgați stick? Dă-i side, nu, Nu, ce te n-are. Am flash?
Sunt doi Sandwich, pe soi nu? default. Ninja și default. Ai bate tot Înseamnă. la default Jax, așteptăm. Ninja, nu? Și unul plantează. Amândoi. Nu, mai după cutie. Bravo. Jax. Doamne, Jack. Cătorul spre rear de counter. Bă, dar mi-a dat la un flash la mișto, a căzut lângă mine, n-am mai auzit nimic. Ești nebun. Hai să luăm pistole și nu e rău. Nu e rău la luăm pistole. Ce vrei să facem? Tragi la B, intru eu din short. Da, îmi dau smoke window. Da, da. Bă, hai mă că mi-au și eu de Da, cărat. rush-urile sunt top. Hai, fie, hai. Avem un Facem singur ca mine smoke. sau? Da, dă-i smoke window și hai să dăm. Ce vrei să dăm? 3 cu 2 sau cum? Mă duc, Merge, A, să merge. vii tu singur din short. Da, asta zicem. Intru eu rush și intră și pe. Hai să stăm un pic, hai să stăm un pic, să anunțe el pe mid mai întâi. Poate iese el pe mid. Să nu ne audă din prima. Dar se bage la tare Short-ul. Ieșiți Hai, short. hai, hai, că e singur, hai că e singur ăsta la B, e singur E ăsta la B, singur la B, e departe. singur la B. S-au bătut toți trei cu mine mine. Short. Arată în spate. Nu văd, backside. Market. Verificat. Mor market. Ai plan de bancă și le mancut. Îți fac eu. Hai, eu spre directul. Fie joc, Mor borât! market. Doi short, doi short, doi short. Nu vă mai Doi. bateți, nu? Auzi, Doi se short. Microphone activated. Microphone muted. Ce-am greșit, mă, frate, că mă? Mă, Ce-am da. greșit, mă, ești de bun aici? Bă, mă, pilon. Bravo. Oh, mersi. Microphone Aproape activated. aici de plantă de short. Aproape. Bravo. Bravo, mă. Am forțat Ce-am greșit, mă, că m-am băgut făcut să bloc. să mă arăt și nu am văzut, ești nebun. Cum ajungi să la short așa repede, bă? Nici n-am ieșit din top, era deja short. Au lăsat B-ul liber, nu știu. Da. Bă, dau smoke, fiți atenți, ascultați-mă, dau smoke în balcon. Ieși Da, un, eu du-te insta. unul în top mid, dă-i tu insta, ok, dau eu smoke în con, hai să mergem 4 rush short și unul te duci în casă, băie, dar fără bombă. Mă duc eu. Da. Deci eu vă dau smoke, o să se umple conectorul și mergem direct rush în short, da? Ok. Da. O să mă duc eu în casă. Să vă Oricum, dau eu mi-a dat flash în ultimata short. luna trecută la ești nebun, ce ai? Hai mă, nu veni short, de ce fugiți? Am dat și mai Bă, nu mai dăm o prelungire, e inutilă prelungire, mort să short, inutilă prelungire. Mai e unul undeva pe mașină, cred, bancă. Am dat smoke ușa? Yes. Am dat nail la car. Nu vă la bancă. Grijă bancă, bă, grijă bancă. Nu-i bancă, nu-i bancă, bă. Under 1. Under 1. Under short și con. Mamă, ce n-am tras să stai. Am eu casă. Nu m-am achit aproape. Te-a luat arma? Nu, era în stânga. Liber acasă. Mat market. Bravo. Ai, e drept. Vin cu tine pe mine. A, tungarit Nu și știam am trecut. fugit. Hai Vezi să că o să salvăm mor. în bază. Nu, salvăm în bază. Hai în bază Vezi că la dă mai ei. mult damage aici. Dacă nu m-ar bloca brezul, Am fugit, bă. Aici, bă. Dacă hai salvăm în băgați-vă că bază. la viață, omorâți-l! A lovit brezul, a dat cu picioarele, cu bucanci în toate alea, ești de bun. verificat, stânga, Mamă, la dreapta, limită, sus. mi-a dat 4 damage bomba. Dă-mi egalul Jax, ia-ți ca. Ia. Am insta iar. Bă, au forțat, mă, cred, nu? Brezule. Da. Da. Da, ăla avea deagle Ți-ai luat farmer. armă Bă, unul avea mică P250, Hai mă, nu dă-i știu dacă au insta și forțat dau eu neapărat. smoke-on și ieși și pe mid. Duceți-vă doi în under cu SMG-urile și fugiți acolo. Eu mă dur așa de-l pan să țin pe aia short, să-i cam pe un pic, stai unul în bază aici. Gen 2, o să ieșim 2 pe mid, 2 vă duceți la bera și în under și ăsta al 5-lea asta aici, ți din bază. Dă-și tu un flash pe mid, aveai? Ai să dai? Da. Am dat sus. Moartă la balcon. O să fie Am dat under. din con. Under, W. N-am văzut con. Bă, short. Mort. Under, Am dat under, mă la nu înțeleg cum nu moare. Hai să te băgăm un con. Fugiți la din under, bă. Vezi că s-a băgat ăla din under la TV? Da, și mai e unul best ăsta, da flash peste mid. E unul singura. Vino și tu ușor pe shift. Ușor. Shift. N-am verificat junglă. E băgat. Bravo, libera. ăsta din nou. El ăla de la B poate să fie aproape junglă și... Deja junglă. Aoleu, dar cum îmi Și trage, bă. Te joc bră. Short și junglu, bă. 1 la 1. A dat smoke din stânga. Prins la zi. Bă, dar e arma asta e Bă, cum incredibilă, se bă, mișcă intră pe skateboard și bă, deci nu a intrat pe aia, mi-a rupt gura direct, mi-a tras instant să mor eu cu MP9-ul ăsta, e incredibilă. Nu mai țin niciodată gaura aia de acolo, că întreagă ăștia de mă aruncă în aer, jur. Bă, hai să luăm, am luat și scout. Hai să ieșim pe mine fără nimic, au rămas cu un singur în viață, să-l omorâm pe ăla din balcon că e prost.
Dau molicon. Vision, fii Ești tu atent. primul cu scout-ul și Puteți să Da, dea hai. middle. N-aveți. vine al doilea. Ascult. Fii atent, Vision, fă săritură, trag eu cu scout-ul să-i dau hit și vine cu toi și rupe gura. Ăsta e planul, da? Hai, dar fă săritură în față, așa. Hai, go! Bă, nu. Balcon, bravo. Vă țin balconul, că bă, vă țin balconul. Am dat smoke balcon. Short. Îi dau molot short. Bravo. Plus 1. Scoți la scări, nu? Scurt și... Are molot short. Con. Deja. Window low. Bravo. Short ăsta, nu? Ultimul din B, Da, ultimul din da, B. pe... E short, mă, că s-a fost supărat, da. Short. Cum de short, bă? Brezule, ești unul viață, nu te bate. Asigur e runda asta, Brezule, nu cred, mă. Mă duc pe la... Nu știu, mai bine stai în bază, că l-ai auzit pe ăla că a tras pas să te prindă când... Da, e bine așa. E în pala, deci. Am fugit, să știi. Sal. Taci un pic. Trage de timp, Brezule. Microphone muted. Mâncele sunt cele mai frumoase. Microphone activated. Bravo, băi, Jack. Regele. Mersi, voi, frate, bă. Hai că a fost bine că am cumpărat. Și acum i-am băgat la balamuc. Luați-vă primii 2 max și dați Aveți raj la B, bă. Hai. Ați auzit? Luați-vă primii 2 merge tare B. Și gen... Dă-și mi-un acolo. Brezule, lasă-mi smoke-ul tău în bază, că o să dai un top mid de aici. Bă, dați Arma molotov la Jackson? mașină. A? Dați molotov la mașină, dați molotov la Dă mașină. mali cu tine. Bă, nu mai lăsați bă utilități în bază, că nu pot să le car pe toate la B. Le-ați lăsat flash-uri în bază, lăsați-le acolo mai aproape. Crezi că pot să iau 7 feuri? Dați la mașină. că la ușă. Uite câte mi-au dat, bă, să nu le mai dați aici, că n-am cum să vi le dau de aici. Hai, cum ai blocat. Hai că m-am blocat. Short și, nu știu, casă, cred. Încă unul late short, încă unul late short, încă unul late short, încă unul late short, l-am auzit, e pe la cărămizi acum. Market. Țin la default. Pe deck, da, unul. Vrei mari casă, Jax? No. Nu văd pe direct, bă. Da, mali, ții pe short. Spate unul, dau, cred. Mai în glanță, mă moară. Îți băga direct. Plus Stai, 1 stai, market. stai un pic. E fecat, e direct acum. Da. Mamă, ce echipă bună faceți. Am dat cu la Jax. 98. Vezi că a venit bine Brezu să mă ajute, a crescut în ochii mei acum să mor. Te vezi, tu Era ziceai frică că de să-i ce zic, level eu voiam 4. să-i zic să mă ajute, dar mi-era frică că sigur iese în open, îi trage unul din altă poziție, zic la asta și aici, bun, dacă vrea el să vină bine, dacă nu, nu. Bă, Du-și mi una ca Brezule. runda asta nu mai dai Ia insta, aici. bă, cu toi, dă smoke to mid, dă smoke to mid, nu și să dăm heuri în balcon, te dăm în Îi dau spate eu după, smoke bine? tot mid. Rămâneți, Da, dă-i da, smoke, spawn mai da, bun. fii atent, ăsta care îi dați, îl dau de aici, hai eu. să ieșim doar 3, rămâneți 2 spre aia. Dar Să ne să-i dau întoarcem, să Lincoln facem din exact. play. Nu mai da niciun molo, dăm doar heuri în balcon, ne întoarcem în spate. O să facem un M-am șust dat la după. VP. 3 heuri și ne întoarcem, da? M-a apăsat, nu m-aș pe. Vrei să mergem, a? Da, trebuie să faceți second, a? Da. Eu nu am smoke. M-am Pe mutat dreapta, să puteți să dau crați pe City. dreapta? Da. Da, dai-o pe junglă. Dă-l scări. Nu poți dai tu scărterul? Hai, te uite scări. Hai că am picat. Am învățat pe ăla de la Jax. Hai mă, te dați smoke-uri pe dreapta, o să vin din under eu. Stai așa. Mi-a dat smoke în rampă. Așteptați, ăștia nu vă grăbiți, nu vă grăbiți, nu vă grăbiți, nu vă grăbiți, nu vă grăbiți. Băi, e prost smoke-ul din rampă, gen... Înțești? Hai, că l-am Eu sunt dat. și la Tetris. Pe dreapta asta, da? Da. Da, da. Da, și mă junglă. Am dat molo pe default. Mă Stai, schimează la ce-te? tripla. E fix la tichet în curt, stop. A sărit din balconul un con, Nu bă. ia cap, bă. Dacă așteptați un pic și nu muriți, omor eu un con imediat. Cred că și unul short. Mamă, bun, hai. La etichete. Bravo. I-am dat cap la Pichet tichet, junglă. mă, nu moare. I-am dat cap, dar știu. Nu pot să-l omor, jur. Mai era în balcon. M-ai aruncat în aer cu heul ăla. Da, știu, l-am dat în default, nu Mai știu bine ce așteptam pixele. smoke acum, mă să fiu și mai aproape să vă ajut. Trăgeau aia toți în voi și nu puteam să fac nimic. N-am Trebuie să să-l bag ne la luăm, avem tichet acum. avem 2 AK-uri și un galil, poate le dăm iar reset la economie. Am dorți. Avem 2 galiluri. Hai, luați-vă, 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 luați-vă. Vrei să dau smoke top con, poate la middle? Ce, smoke să dai top con? Top mid, scuze. Hai că dau și eu balcon. Sper să pici aici de mă, nu garantez. Dau VP, stați un pic, să nu vii și să ne intrezi, smoke, dau VP. Am dat VP. Mă spamează de nimic. Ai ratat smoke. Deși din cură. Deși viață. Short con de shit. Short low. Unul ieșit.
Bă, o soapă. Chete unul, bă. Poți să iei bomba să te duci B? A băgat din short și am vrut să Jungle short. dar uite, s-a băgat în același timp cu ăla din jungle. Păi și eu ce fac acum? Deci ăla din B nu mai e, că a venit în short. E Cel rău, în da. partea stângă, celălalt era în junglă și unul a. Dacă te duci short la B, nu e nimeni în B acum, o să vină unul dinspre stânga cum ar veni. Microphone muted. Taci. Ah. Mamă, ce le scos spre 2000 de like-uri, avem 1500 Crepian. să rămână mult, mersi frumos, Tru, Octavian și Snic de abonări. Boys, meciul începe în 13 minute, trebuie să mai băga la meci, da? Microphone Până activated. ăla de... Aoleu, am prins cu spatele, hai să facem încă o rundă asta. M-a bătut ăla de window. Am crezut că e smoke în window și când am ieșit de post smoke din top mid, a tras ăla de window de. Brezule, dăm un flash, hai, duceți-vă în casa. Dăm un flash, brezule, duceți-vă toți patru în casa, bă, o să vă dau... Luați Aici. ultimul bomb. Luați bomba al patrulea din casă, săriți spre bază, eu o să vă dau smoke. Nu știu unde să vă dau smoke, vă dau smoke la bancă, mă, dacă e. Nu, la bancă, că e mai bine. Bancă, cel mai bine. Pe scări, poate îi trageți în cap de 2 ori și moare. Vă dau smoke la bancă și flash și încercați să săriți să o luați baza, da? Poate plantăm și... Noi Ești suntem gata? Da. Da, da. Am dat flash. Hai, da. Hai. Tripla. I-am dat capul. Bravo, tripla. Bomba, plantează. Pun. Încercați să și luați un da, bă. Polar în CT low. Sunt 3 CT. Fugiți, băteți-l pe ăla la scări, băteți-l pe ăla la scări, lăsați-i pe ăștia CT. Na, mă, na. Încă e scări. E sus, mă, dar l-ai pus. Trebuia oricum să încerci cu AWP să te bați pe ăsta la scări aici, dacă puneai ținta și rămâneai pe ăsta. N-are nimic oricum. Bă, voiam să prind polarul N-are ăla, nimic, dar- aveam doar pistole, n-are nimic. Și de dus un Am cap. prins plantul măcar. Poate dacă făceam un pic de bait la tripla acolo, că am murit în prima, rămâneam eu, poate îl prindeam pe ăsta pe scări. Dacă săream peste el, dar n-are nimic. Ai insta mă cu toi? Nu. Nu? N-am nicio. Vrei să facem, Are orange. vrei să facem fix un exec în col. ammo? Da, eu insta, dacă vrei ce-am. Dă insta, hai să facem exec în A și facem full exec în A. Du-te în casă dacă dăm... Îmi dau junglă. Că am prins unul. Care Dacă dai? le dau. Care ați voi? Ce dați? La Jungla. scări? Jungle și CT. Au dat mă la rampă. Flash. Eu dat două Deci poți să-mi flamezi doar mie sau și vouă? Sunteți gata, mă? Hai, Da. vă dau flash aproape rampă, bă. Am dat flash aproape, mă, am dat flash aproape, bag pe cu toi. Triplă. Mă bate blind. Mai dat un mol acolo. Vezi under polas. Oh, zi joacă. Bomba, bă. Să vină la scări. Aștept acum, bă. Am mai dat un smoke între. Încercați să luați baza, că aveți smoke între. Am dat molly junglă, bă. E patru, pe Tichet. tichete, pe tichete. 2. Încă unul. Mort. Junglă, bă, după molo. Ce molo ai dat, Bă, bă? bă. Da deep. Sters, unul sters. Nu mai aici. Dați pe poziție, mă. Cred că stau unde în dreapta. Da, Bravo. are. Bravo, băieți. Ia pe ăla dacă vreți. Vrei Am lupo? crezut că ai Da, dat... poți să-l iei. Am crezut că ai Am dat luat molo. eu lupa. Dar erau două smoke-uri, n-aveam cum să duc unde pica, bă. Avem două. Avem Care vrea lupo? Bă, dați că eu. Dar ți-am zis că am luat eu deja. Bă, dă-mi una. Dă și mie una să fac pick în Da, palat. ține lupele și aici să încercăm să facem picuri, nu știu. O să țin din tomit, poate, l omor pe ăla din com, că n-am spam de altceva. Puteți să-i dați un smoke cu window late sau ceva? Îți dau eu, da. Da, Bă, dați, bă. dar nu dați din prima, dați late ca să-l omoare al nostru din palat. Și eu îl țin pe ăla cont. Du-te unul să ții, să nu se bage under, bine? Mă bag. Albastru, poți să dai un flash pe ea? O să dau smoke window. Dai un flash acum. E imediat așa. O Nate-uri în tai. rampă, două. O să dau Deci, smoke Andar. window. S-a băgat acum. Unul e under. Under, mă, dar nu pot să-i trag în să... Bă, cred că se Sari băgați și doi în trage, rampă. bă, cu ai, ce jocul ăsta? Mor palat. Midu, nu? Sau? Bă, ori e rampă, ori sunt palat. Bun, mă. Mă să ce să-l pat ăsta. Băga casă. Tomici, de la B peste. Triplă unul. Aștept un pic, vin din rampă, bă. S-a dus scări. Bă, cred că-s doi scări. Doi scări și nu vine din under. E jumate la de la scări. A fugit ăla din under, bă. Încă unul under. Unul scări și unul under, nu? Nu știu sigur. Nu, la scări era mort. Nu căra. Hai, rând la cap. Microphone muted. Hai, mă dau.
Microphone activated. Asta ai. Dar cum e posibil? S-a speriat ăla de mine, a sărit și mi-a tras cu esul în cap. V-am zis, bă, că se Nu mai poate, nimic. bă, trebuia să faceți și voi doi, să încercați să-l omorâți pe ăla, că nu făcea nimic, doar căutam picturi acum. Când eram eu mid care țineam, ăla în casă, unul pantă, trebuia să faceți și ăla pe acolo, că două intrări la băie. Nu trebuia să stați de rampă. Dacă îl omoram până în under, se schimba toată runda, aveam toată runda. N-are nimic așa. Hai să încercăm să luăm acum. Poți da AWP dacă nu. Îmi pot Nu, lua mai eu bine mai să fix dai să o apăs armă, la nu under, sau? Bine, dau una cacă. Hai că dau una Bă, ca. dau insta. Da, Mă duc După să-mi aia dau mă duc flash în under. under, să mă bat cu ăla. Hai, duceți-vă doi în under și încercați să-l omorâți pe ăla. Dau Dacă top vrei, one. îți dau VP să ieși pe mine. Dau top con. Dau VP, dau VP, dau VP. Da, de Pas con. Da, bun, ai spart. Ce-a spart în gem. Omoră, da. E greu, mă. Dau respawn pe ăla, gem. Marco, nu? Da, să mă ascund acum. Faceți-vă boss în gem Dacă sunt Nu ultimul, sări că te aude. Îl țin pe ăsta, short. dacă sunt ultimul, nu trebuie să ies pe mine, trebuie să țin conul. Hai să facem double ăsta con. Mă, te-ai auzit de 4 ori, mă, acolo. Da, știu. Am să facem double ăsta con, brezul. Da, Cred că s-a rătit în bază pe să-l ține pe ăsta junglă, mă. Băgați-vă shift peste. Leder. Leder. Bă, sincer nu pot să mă supăr meciul ăsta, mi se pare că gen chiar au vorbit băieții, gen legit au fost între băieții Sound care muted. chiar au vorbit și mi-a plăcut mult rău de tot de ei. Așa ar putea să fie fiecare meci, dacă se poate. Aia, am pierdut, ne-au făcut ăștia multe greșeli, gen, dar s-a vorbit. For the grand finale of CSGO is a team that is more than just that. It's an idea. It turned into a project. And now they're a contender for the Season 18 title. Fighting out of Lithuania, Romania, Finland, and Ukraine. It's NaVi! Regi! 5 nationalities represented on the server. On the other side, the team that will join us next on the stage has shown tenacity. And with just the right amount of aggressiveness in the server, they've came to play. They go by the team of Arată Mount bine rău. Alo? Sports. Nu trebuie mic la calculator. Sigur, oricum nu știu. Nu. Curat. Fără stalge. All right, are you ready for a grand final, Malta? No, I can't. What is it? What'd you say? Dacă câștigă NaVi azi, dai și azi câștigă, da, da. That gets it. Dăm He 3 gets dacă it. câștigă azi. Then you should get it too. That's right. Dar doar dacă facem 7000 de like-uri. E best of 5, It's a adică avem grand timp. final. Which one we have coming up here? You Scoți want to delay, nu talk? mai delay. Scoți delay, Yeah, dați come on refresh over. dacă aveți delay listen sau out, ceva. Lexi. Yo. Hai cu 2000 de like-uri, boys, let's go. Bine, suntem 3 Can I get minute, one of doamne, you? am putea fi chiar mai mulți. Shuhei, where's Shuhei at? Come on through. Hey, oh, whoa. I think that's a good thing, right? This? Yeah. It's a great thing. Great thing. What are you thinking, Alexi? How do you feel? You're playing in here. It's Cyclone. what they're saying is the last CSGO final. What do you think? Echipele astea nouă rezerve, a fost foarte, era foarte You don't puțin. have to lie to us like that, man. But I Metau la cu agree. rezerve. It is an awesome thing. Anything you want to say before we jump off? Foarte puțin. Let's have some fun. Have some fun. You agree? Tu l-ai, bă, dați refresh, And if you'll n-auziți? shake hands, fist bump somewhere in nu between, sunt- I'm cool with that. Eram în spate 3 secunde oricum. O să dau puțin mai tare, dar așteptăm să vedem, adică o să intru la mine pe player și vedem acolo cum se mișcă, cum se alea bine. De ce nu are stag-ul? Că nu cred că are stag-ul la el, că la ultimul concurs dacă nu l-a lăsat, îți dai seama. E loc în lobby mai jos sau te uiți la băieți? Da, o să șterg lobby-ul, nu, mă uit la băieți. Dacă se termină 3-0 finala, asta înseamnă că s-a terminat la ora 9, mai dăm un meci. Dacă nu, that's it. Oricum avem timp mâine să ne jucăm, e chill. Am dat rulată, hai să vine la a doua hartă, nu? NaVi azi începe 3 hărți pe Tero, s-a pus veto-ul deja? Ai văzut că dă face bankrupt? Am văzut că sunt multe scandaluri acolo, dar nu cred că are legătură cu echipa DCS, gen. Nu are legătură cu organizația în general, organizația are mai multe costuri, nu doar echipa DCS. Dacă ea se ceartă în 3 cu
fondatorii, cu streamerii, cu dalea și se pierd contracte și chestii, îți dai seama că e sal, adică na. Nu e așa ușor să ții organizație, să aibă ea casa lor și de-alea, sunt cheltuieli mari, da? Nu cunosc subiectul atât de bine, dar doar că au existat niște certuri acolo. Nu l-au lăsat, dar pe Simple și BT au lăsat să-și ia... Păi nu l-au lăsat la Major, mă, de-aia zic, nu l-au lăsat la Major și acum probabil nu și l-a mai luat la el. Ar intra NaVi în istorie dacă știe 3-0, că nu are nicio hartă pierdută. N-am mai fost nicio echipă care să nu fie, dar nu cred, mă, e greu 3-0 oricum. Când dai înapoi pe live și scria începem în 24 de minute. Cum în 24 de minute? E live. Whoever wins it will cement themselves in history as the last victors in CS:GO. Unde aterizez Marc? Nu știu, nu m-am uitat foarte bine la asta. Doar că mergem în Javea, Valencia, dar nu știu exact ce și cum. Nu e delay. Suntem live asta, am avut delay la meci atâta. Nu mai există comanda Clear Radicals, nu, dar... versus NaVi, the grand final you've all been waiting for, and the reappearance that we've been waiting for. HOTSTEPPER, that's right, the grand reveal, going to be joining us for at the very least map one of the grand finals. Am făcut oricum un videoclip cu toate chestiile care sunt noi în CS2, o parte din ele, o să apară și la săptămâna următoare, clipul cu setările apare marți. Toate lucrurile sunt ongoing. Forța Jaxi 10, bă, chiar a revenit azi codul de pe footshop, că nu mai mergea de câteva zile. Și mi-a zis cineva că nu merge și a zis că n-are cum să nu meargă și s-a rezolvat codul, deci trebuie să folosi codul vostru preferat. Te-ai 21 de înainte înapoi pe live să vezi veto. Lasă-mă că apare veto, adică ne uităm pe hârtă, bă. You know, what a clash of styles as well, right, between the two. So, initial thoughts coming into this grand finals. I mean, how surprised are you about these runs? Deci MouSpeak Inferno. Păi stai, pe Inferno începe NaVi Tero, mă rog, e mai bine Tero. Deci MouSpeak Inferno, după NaVi Picked Overpass, MouSpeak Mirage, NaVi Picked Nuke, Ancient Decider. Deci prima e Inferno, care e bună și pentru NaVi, ca 71%. A doua e Overpass. Overpass e bună pentru MAUZ cumva. După care se joacă Mirage aleasă de MAUZ, care e bună iar pentru NaVi Mirage. E bună și pentru ei. Și după care Nuke. It's definitely deserved for both teams. Sure. Pana mea, ăștia mai mult pe toate hărțile, ești nebun. MAUZ. Doar pe aici, din 50-50, ele stau mai mult pe toate hărțile, dar nu contează. Nu contează. Nu contează, nu contează. It kind of felt like maybe we were putting our chips on CS2 at this point. Like they didn't hit the ground running. It wasn't instant success for this lineup. It kind of caught them off guard that this was the event that they find themselves also in a finals. Doar că nu apăreau aici hărțile, dar apăreau aici, gen. Are a little bit surprised by this one, Jason. The nice thing is, I mean, Blade has even mentioned before, like ESL Pro League is where we're going to see if this project is like the right path, right? Like at this point, we'll have had a couple of events under our belt, a couple months under our belt, and that's where we get to see if we're onto something or if it's going to take a switch up. So, a 83% au pierdut o singură hartă la showmatch, de fapt. Da, restul a bătut pe toată lumea pe Anubis, da. E bună, boys, mă mut un pic să intrăm pe, cum îi zice, să intrăm pe player-ul ăla pe care trebuie să ne uităm noi, de asta nu ne uităm pe YouTube. Și intrăm acolo pe player și ne uităm imediat la meci, 2 secunde să mă loghez. Bă, nu contează, frate, procentele alea oricum arată că toate echipele joacă bine. Să vedem acum, Doamne ajută să fie bine pentru NaVi. E bine că așa aici, frate, pentru că gândiți-vă că Mihai a fost în finală la ultimul major din istorie și acum e în finală la... 5 or 6 finals or something like that. And that's just more than the rest of the team combined. Și acum e în finală la ultimul... Am văzut interviul lui imediat, vă da, dar e de la... Am văzut live. De ce ne uităm pe YouTube? Că am un player aici pe care să mă uit. Asta sunt regulile, să ne uităm pe playerul ăla. Probabil ei nu vor să ne uităm pe ăla, adică i-am mai întrebat dacă e ok să mă uit pe ăla, dar au zis să mă uit pe ăsta, gen. Acolo gen au niște sponsori de-ai lor și cum ar veni, cred că ca să nu aibă probleme, gen, că nu se știe ce sponsor de aici, poate nu știu, sunt țări, uite, gen au un sponsor, unul XBet ăștia de la ESL și poate cumva sponsorul ăsta să nu fie banat în anumite țări și să aibă probleme oamenii și așa dacă te uiți pe aici nu există... Bine, dacă se mai blochează de 2 ori, mă întorc pe YouTube, ești nebun direct. Ok. Ne mutăm pe... upcoming players like what mouZ NXT to mouZ were, where they could go to LAN and even touch a trophy.
right? Yes, okay, the scale of the competition is lower, the scale of the audience was lower, but just the sensation of going through those movements. I'm sure it's something you had to become familiar with as well. Where do you stand when you lift your trophy? It's all attitude, 3-1 sau 3-2 NaVi. Ia o hartă mouZ 100%. Chit că mi-ar plăcea să câștige NaVi fără hartă pierdută, eu zic o să ia hartă. De pupt Dorel, bine ai revenit. Mi-ai vrut de 30 de lei, e banii ea mulți, aia zic. Mersi de follow cu mine. Bă, frate, hai cu 2000 de like-uri, bă, avem de fapt 2100 de like-uri. Hai cu 2500, bă, frate, bă, să începem în forță. mouZ are win-ul ăla pentru că joacă mult cu tier 2, tier 3 Teams, avea win-ul acelea mostly cu tier 1 Teams sau West tier Teams, da, că au jucat mai mult. Au, frate, că, bă, nu mai mă uit pe ăsta, că se blochează, e a 3 ore când se blochează în 2 minute, mă uit pe YouTube, ești nebun. Și le scriu că gen... Le scriu că e problemă, stați așa un pic. Chiar se blochează rău, jur. A blocat de 5 ori. They've got NaVi up against them. mouZ starting on the CT side of Inferno. Map 1 of ESL Pro League Season 18 Grand Finals begins right now in Malta. Damn right it does. Malta, are you ready? Sounds like it. Let's get it on. What kind of pace is NaVi going to set? When it comes to the speed, we know mouZ will step up to the plate. Looks like a NaVi kind of pace. Right out of the gate. Pause at the bottom of Banana. This has got to be a set piece. 2 smokes, flashbang, Molotov. Just march up Banana, execute on the B-bomb. Gata, le-am dat mesaj. Let's go, boys. NaVi Tero, harta lui mouZ. N-am mai văzut de mult Inferno. Doamne ăștia, dar joacă bine ăștia, bă, pe Inferno. Joacă bine rău pe Inferno. Headshots on the way in, and yeah, the utility usage from NaVi is going to be a dead giveaway. And I don't know how you would even spot that this is going to be a stack. You've called this out of spawn. Ulex sec, mamă, străi ăștia. Simple's gonna let the others move first. Xerxin has his chance. It's a little labored, but he gets there. Recovers it with the second shot at least. Bun. Throws into the back corner, goes down. Simple looks to get activated. And as they push forward, Shuhei finds his. Bravo, but Mihai. sure enough, the bomb site cleared out by 2. Coffin's presence still very real. And Shuhei wants to fall back as the rotate comes over. Simple can't connect his second just yet, and his teammate's so low health that he's kind of stuck on new bombs. Bomb dropped, and Shuhei's going to come through with 3 kills in the pistol to give it to mouZ. 10 rost câștige repede NaVi că începe rapidul. Asta să câștige 5-5 hărți, doar să câștige. Ultima finală e meci cu Suhi a costat adversari. Vezi? New gen. Le-a tras Serpion aici la amândoi. Deci l-a făcut diferența. Runs into the wall Bun and just kind timing-ul of ăsta, stops in the open. If he actually makes the cross with that aim, dacă l-omora Simple pe ăla era altceva. Avea crossfire, ok. That could have been a bit dicey. 1-0 for mouZ. Nici n-au plantat, e cu curat deci. The classic Simple deagle. It's always here. Do you fear it a little bit when you hear it ring out on the map, or you're like, oh god? No, I don't fear it because I know even if we lose, I have a Nico deagle. I can just give one back. Oh, the Simple deagle does absolutely nothing. Young Jimmy Mamă, 13 pic, settles him down quick Bravo, and Mihai. a good return. Bravo, Mihai. Oh boy, that's not good. Jumping down on that, P250 to the face, instant M4 grabbed. Shuhei knows that this pressure is going to keep being applied. JL, there it is. You give that one rifle over. You know, Nico already taught a lesson to Blochează live-ul de la YouTube, dați refresh dacă se blochează live-ul. Mie mi se vede bine, mă uit și la live, al de la calculator. Dați refresh, frate, dacă vi se blochează, pentru că este o problemă de la YouTube, mie mi se vede bine pe al de la calculator. Understandably so. That one could get into bits. Și gen nu cred că se blochează la toată lumea, sincer. Stuck in the little pit, retake about to come through. Now we're not working with a kit here between Frozen and Xerxin. Or utility. So that pistol round win, the momentum with it, it's going to come down to just 3 more frags. And Alexi B leans back. In sight, it's the crossfire between the pit. They're trying to jiggle in it. Will they suspect a second back there? Now little bit goes down, JL. No. Oh! 10-second defuse though. Hai că mai dau restart, mai puneți 4 all should be good. Generally hate that double box setup in the back sides. I thought that was a relatively weak post plant. Yeah, I think they were scared that they couldn't move around after getting the bomb down. They just did what they had to work with. But I think young Jimmy actually forgot to buy hit armor. Okay, acum? It looked like it, yeah. Started the whole thing. That was a bit scary. There's those nerves come into play. Maybe that, or maybe he's just that confident. When you play against him, does he strike you as confidence? Do you sense that confidence in the server? Eu vă zic că nu era de la mine, oricum era o problemă gen de la YouTube, a prins YouTube-ul gen ori, nu știu care e treaba. E nimeni nimic. Crazy. He's just so calm. Like he's just
not phased by anything, it feels He's like. finished. He's finished. Yeah, he's from Finland. Da, mă, e o problemă că unora li se blochează, altora nu. E o problemă de la conexiunea cu YouTube. Nu de la mine. Eu trimit 2K, am conexiune verde, n-am niciun drop frame, am conexiune excelentă și pe YouTube. Vă garantez că e o problemă de la YouTube. This duo of Frozen and Xertion loves to get up in your face in the mid rounds. Ce bine, Mihai, mamă, dar ce rundă 3 la 2 acolo, poate trebuia să avem crosshair mai bun. And early victory is to mouZ and Xertion. Nade kill onto JL, and that's going to set NaVi back a player for the rest of the round. It's interesting now that you say that they play so aggressive on B, but they're actually Poate era, zi, poate serverul pe care m-am conectat la live atunci era băguit. Dar n-are treabă, că am băgat delay și a mers bine cu delay și a mers bine și după ce am scos delay-ul. Pur și simplu, cine știe, un bug. Păi da, e de la YouTube că sunetul nu se blochează? Da, zic, dacă era de la mine se blochea și sunetul, asta ce să zic. Era o problemă de la serverul de... Dar las că e bine că merge acum. Would be a great time for NaVi to get major MVP, almost emo, off board. 2 quick kills and into the B bomb site we go. That's both frags. Simple waiting at top mid. He's going to have to rejoin. There's 28 seconds, and he's being patient, looking for the rotate. Man, he's doing his thing. Still one to float around. He starts to pull back. Jimmy goes for that duel. Gives himself up. There is still time to choose, and Simple has made his decision, but mouZ are fools. Bravo, bă, Simple, bă. What a good call from Simple. I mean, a huge risk, but he's put himself into a position where he has a free plant, plenty of time. They're going to have to rotate back from the B bomb site. Unfortunate, Alexi's gone down, but Simple really plays the information game to get an easy plant today. All right, Hooksy, who's your money on? It's on mouZ. They have a smoke and a kit still. That's going to be really tough. Also, Simple only 40 HP, so... And Shuhi with the confidence this round, he got 2 kills already. Yeah, so right. He's ready. Off to the races, 6-1. Smoke for the bomb, sure enough. S-a blocat de la mine, bă, frate. Înțelegeți că eu am toate... Simple's position now known. Not sure if somebody's actually sticking. Trying to line it up, but Shuhi is going to get that difference. His 7th early on. And, you know, I always talk about Shuhei as an in-game leader who has the fragging ability. Yesterday versus Ents, very difficult series. Bă, frate, înțelegeți că e o problemă de la YouTube și s-a mai întâmplat și în trecut, nu este o problemă de la mine. Înțelegeți? Este o problemă de la YouTube, înțelegeți și voi că nu e de la mine, pentru că dacă e de la mine, mie mi-arată în OBS că am pică netul, dar mie nu-mi pică netul, calculatorul stă la 0,3%. You talked about mouZ and their pace against Ents, and I think that's a lot down to Shuhi and the way that he likes to call when he gets momentum. And we definitely felt that when we played them on Inferno, they started by having like 2 clean rounds, and instantly you could just feel they were so confident going for stuff like this. So. Right. But it's nice to have Simple with an AK, it's just 1-7 all. I was going to say, it's super important as well that what you guys weren't necessarily able to do is put a stop to it early on, right? It's really hard as well. You let them get a little bit motivated to make those plays. Simple shutting down Torji really quickly, who's also had such an excellent playoffs for mouZ as well. Very important that you could put the tone. They can't get away with this aggression. And now he's got another one down Banana. And it's Simple yesterday. Simple and everybody he inspired after pulling off some of those rounds they should be winning. It felt like NaVi had this aura of invincibility around them. Monty changing up some of their post plants just in fear of throwing it away. So Simple, wait, hold on. No way. Alexi B is suddenly left in a 1v2 because Jimmy manages 2 frags down mid. NaVi just kind of floating, looking to get that pack together to go do something, but then they get pulled apart at the seams. I was about to talk about NaVi being like one of the hardest teams to play against when they have advantage, and then he just pulls 2 kills from a smoke halfway. That's that unrelenting aggression, right? Like, you get it into a 5-on-2 and you think they're going to like maybe shift and maybe rotate, stack a bomb site. Instead, you get smoke spam, you get Frozen pushing Banana as well. NaVi completely caught off guard in the AWP. That's a nice, easy shot. Quad kill for Jimmy. It's 4-0. Jimmy making up for the second round with no armor. Du-te, vă, Romiu, Alexi. All even, all's good. Wow, okay. Unexpected turn of events there. 2 versus 4. I mean, you have to buy here if you're NaVi, right? Like, you know the economy's low. You had it at a low point in the previous round. You get it down to 2 players surviving. You have to invest. They're doing this classic half invest where Simple is having a hero AK, and he's often good for 2 in this one, so there's no easy rounds against NaVi. Excuse me, 2v5 for the record. 2v5. Yeah. Excuse me. With a Jimmy 4K. One of those in your back pocket, 4 rounds into a BO5. Orice rundă acum îi bagă bine NaVi. Îi bagă pe NaVi bine meci. Orice rundă acum
se restabilește oarecum It's a situația de good point, punctam though. I este mean, you pup. want to talk about inexperience of mouZ just playing in grand finals. You add into Mersi, the fact Sabi, you da, played plenty of BO5s. de fapt, You de get fapt, to te that lași și membru 4th, și 5th ți-ai map, și doar să rămână you're mult de pretty tot. tired. It starts getting pretty grimy. Yeah, definitely. Even after the first. Cum n-are treabă cu harta alea asta de mouse, ce aveți? N-are treabă. N-are treabă. N-are nicio treabă, vă garantez. Vedeți că și NaVi joacă bine. Trebuie doar să ia o rundă, două. Dacă ia o rundă, două e bine. I would be so dead. Nice slow one from NaVi as we hit the minute Am mai mark. început ei 0-4 și cu monte de vreo 2 ori și 5-1 și 6-2 și de alea. E lung aici, adică nu e mură 12, e mură 15 și joacă mult veciul. Ar fi bine să-i pat acum la Ico, pentru că dacă pierd runda asta și rămâne ăștia mult în viață, să-și crească economia. Chit că pierd runda asta NaVi, ar fi bine să omoare măcar 3. Dacă ar omorâ 3 ar fi bine. Deși se duc 3 trebuie, sincer, nu știu ce să zic, s-ar putea să fie... E rep, e rep, e rep. Orice are AWP, nu prea are ce să facă din poziția aia. Ce mare, și nu mai are nimic de cărat, mai are din patul ăsta un flash, că intră bine rău, intră bine rău acum. Just the impact of Jim P. Okay, talk about an 8 stack still. Bravo, A double out of bă! Shui. 3 la 3, nu se pierde retake cu 4 la 3. Oh, I can't believe he got one. I was going to say, because of the passive setup as well, torji completely locked out of that by smoke. Simple and Ema. 2 versus 3 bombs planted. There's no smoke. There's 2 kits for mouZ to work with. Just flashbangs to get into the bomb site. Torzi trying to set them up. Third man in with that AWP. Xerxion's MP9 presses out. Headshot out from Ema. Simple's position known, but dealt bit by Frozen. And the swing! Oh, he takes it to him. Bravo, catches him off. And gives us a clean 3K. 4 bărbați și a avut asist și la din pit. Mamă, bine că a ieșit să dea cu Frozen ăla, rup gura direct, dacă stătea în colț acolo spărgea. Vedeți că pragurile aia două de la Eco de le-a făcut în a doua rundă. Mare confidence și-au dat. Mare confidence și-au dat cu pragurile alea, să mor. Mă jur, i-au dat mare confidence. And if you can convert this, if you can string it together and win 2 in a row, all of a sudden NaVi's got in the driver's seat for perhaps the next 2-3 rounds. I wonder if they stole that threat from us. We do the exact. Membri, vedeți că aveți emoji cu Mihai acolo pe chat, da? It's actually surprising because Mare și loc cu 4 așa frumos, un început de finală perfect. E cum se farme de 2 lire. Jucător pro are 0.15, vezi că Bit cred că e MVP evenimentul ăsta, deci cel mai bun rating până acum. Dacă poate cineva să zică ratingurile, dacă cred că e Bit primul, după care Simple și după care Mihai la rating până acum concursul ăsta. Vă garantez, Bit e cel mai bun la rating până acum. Gen, nu cred că am nici, s-ar putea să fie Simple, dar mi-e greu să cred că ultimul meci a jucat pro Simple. Dar cred că Bit e primul la rating. Ne uităm oricum la pauza dintre hărți dacă e. Mamă, runda asta ar fi... Runda asta 4-2, Eco cura 4-3, se joacă, frate. 1.30 Bit, 1.26 Simple, aia zic că gen Bit e favorit la MVP în momentul de față. Și 1.15 Mihai, dar dacă se joacă 5 hărți și o să joace bine pe toate Mihai, poate Mihai să ia MVP-ul, da. Dacă câștigă, bineînțeles. Dar hai să ne gândim la asta, cum poate să câștige echipa, nu el. Dacă ia și MVP sau joacă bine, bonus, dar important e să câștige echipa. Importantă runda asta, iar e prin 3B, iar e prin 3B. Perfect, intră A, ce au ăștia, au un singur smoke, din patul ăsta MP9, dar intră prin arcadă, ăsta din arcadă ce are doar digănare să facă. Banking on the pistol in the bomb site. Smoke goes out and Alexi scouring for contact. Bomb in tow, sure enough. There is this library play from Shui. That smoke fades at the right moment and Alexi's guard goes down. Shui's gonna come through with a first and Jimpat turns. MP9 connects. Then Torzi's 5-7. But all of a sudden the site's still cleared. 3 casualties, not bad. AK presses out. JL gives the cover. And he's gonna make sure to make the difference here. Ensures the plant, ensures that 2 stay tall. But still, considering what they work with, mouZ make it a little sketchy. Yeah, that's NaVi getting caught, like bottlenecked in these choke points, not finding the fights they wanted initially, especially on ramp side. Missing the timing a little bit of when that smoke and library is about to fade. That almost got really, really dicey with the way those 2 players just kind of got stuck, unable to progress forward. Yeah, that 3K was definitely worth 2 rounds as well, because now mouZ, they're in the bin. They have nothing to work with. All USPs, especially Torzi even kind of saved a little bit in the previous round, like throwing away, not doing utility. E bine că e jelo și că merge la tine, asta mă fost el pe Miraj. A făcut 0 cu 12 pe T-side pe Miraj. A făcut Monesi pe așa, și Monesi pe harta asta 0 cu 12. Uite, vezi aia zic, runda asta 5 în viață, crește un pic economia și se joacă meciul. A fost importantă rău rundele până acum, bravo. Excelent, excelent. Against full USPs and we were all just looking at each other like, what the? Yeah, like how did this happen?
Well, if you're ever going to lose one, perhaps it'd be a 5-stack, because there's 5 mouse players here at B. Mamă, stack direct. Dar nu prea uiteți cum stă la acolo, n-are cum să treacă prin perete. Mamă, 2 la boost, bă. But the bomb's back in spawn. Surely this doesn't get problematic. Surely there won't be anything to get nervous about. It's just an easy trade frag, and again, no problem. Mamă, vezi că walk away here, e gentlemen. fântâna aia băguită rău de tot. I'm new to all this caster curse thing. Like, okay. A aruncat arma, nu? Glad to see you have it right out of the gate, though. Da, da. Okay, nicely Did done. Alexi not see that? Did Alexi not see that? Simple could be in trouble. Here's the footsteps. There's the op. 5-7 out now, but he's traded off. That's a big weapon to find. Simple had spent so much time trying to chuck away AKs, chuck away the op, make sure they couldn't recover. And just not having the information, 2 weapons now passed over. And for a team whose money is depleted, this is a victory in itself. Damn, they have managed with just those USPs. Cred că trebuia să plece Simple aici, gen cu AWP-ul și cu bomba și să țină Alexi arma și așa, dar mă rog, n-are nimic. Au dat 2 arme, contează un pic. Că dacă ocupă NaVi runda următoare un site și salvează, o să aibă 2 arme cu niște bani în spate și să facă rebuy, dar mă rog, hai să vedem, poate. Că e un NaVi strict, despre cum aruncă toată economia. Deci n-a aruncat arma peste gard? Nu știu. Deci probabil a vrut Simple să joace cu ea spre final, nu știu. Dar aici erau mulți. Alexi era departe. A avut și timing prost aici, pentru că Alexi când a plecat nu i-a văzut, știi? Și cumva au venit ea fix lângă el. Yeah, and obviously they can't see the money like we can, and Mersi de follow, te neca, Dragoș, Aler, bine ați venit, sure băieți. if you're going to run into an AWP the next gun round. Ai cum costă 134 de like-uri, faci 3B. So this Haide, is mor. like, it doesn't seem like a huge mistake if you just look at, like, you see they get the round, they are free alive, it's not that Și a bad, cumpărat but la cap când erau eco. This is essentially like almost an extra buy round încerci in the să-ți iei arme future. mari, îți dai seama, n-are să iei mag pentru runda asta de eco în mijlocul meciului, în condițiile în care după runda următoare cum ai nevoie de AK, adică e mag și după ce faci la rând și cumperi AK, n-are sens să te probleme. Hai să vedem persoane pe live, bine ați venit, băi, bine ați venit. E best of 5 astăzi, este abia prima hartă, da? E abia prima hartă. It's going to be tough, but NaVi they catch some momentum. I think that's that's super important for them. As I said, like Shuhi, if he first gets this feeling that he can just run you over, he will. Like, he will call for it as well. So he's gonna test it. I feel like we really saw that when they put și-a luat găina Shuhi, da, și Gel și-a luat they just wouldn't stop playing aggressive. They were just running through every smoke, even when you guys are shutting them down. It's like I always say there's like a certain stubbornness to Shuhi when you call. Oof, but welcome back to the gun rounds. Știam. Frozen gonna win his duel as JL tries to climb up and over through that smoke. He's not alone though. It's Alexi and Simple up next. Utility trajectory telling him CT's occupied. Bravo, și ăsta-i secat, ăsta-i secat. He throws himself out. And remember, Dacă intră Frozen aici, took so bravo, much damage Simple, in the opening bravo, fight bă. that, yeah, Simple smells blood in the water. He's got him pinned in the backside. Molotov's destined for him. Frozen's gonna get Bravo, bă, Mihai, centrare, utility dunked on by the nade. And Torzy, even with no smoke, 2 players cross. They don't get caught. Shui goes down. Bravo, bă, Costică, Simple gives it cover at the end. echipă avem! That's Ce rundă n-am să vă explic câte lucruri s-au întâmplat. That's a with Frozen Nu mai being this low, contează așa de I mult think kilul that was ăsta. a huge risk. Mă rog, They also conta had să mai țin o armă în plus în viață, dar o but, salvez oricum, e bine, 4-4. Dar uite, vedeți banii ăia de care vă ziceam, uite, 2300 pe Xertion și 1900 pe Frozen, o să cumpere iar mouZ, pentru că au recuperat 2 arme atunci runda aia când a murit Simple. Dacă nu, făceau halva restul, probabil, sau de fapt, oricum dădeau ăștia, dar o să aibă full buy acum. Și aibă full buy acum. Bun colul lui Simple, bun rău de tot aici. Și bună și comunicarea lui Gel, că l-a anunțat probabil că Frozen nu e low. Adevărat și ieri tot așa au început adversarii 4-0 și au revenit NaVi. Ia VS-ul ăsta aici. Sal. Never stood a damn chance. Mamă, cum a făcut? Like 4 grenades chucked back there. The volleys, the frag, the smoke. Nu se vede chiar așa de bine, că nu pot să bag în slow motion și nici eu nu pot să săr foarte mult. It's an easy to identify problem. Te-am zis că e Little probit, overpeak on CT cross. o să fie, își face treaba Valera, nu vă faceți voi probleme. Bit are cel mai bun rating la evenimentul ăsta, chill. He will show up. I think he's the highest rated player at this event even, so him not even being on the board yet, I think if he starts shooting like he normally does, then that will be tough. It could be game over. Ooh.
That's a good Mamă, find, și though. bomba a Yeah, you căzut. take Ah, those, nevermind. you grab them, and you hang on for dear life. A 3v5 attempt queued Ce up bine for au NaVi if răspuns they la... want to force the Ați issue. văzut? Au omorât la B și instant au cărat ăștia să mă This ca is the să nu-i second dea time șansă we've lui seen Bit să caute utility ceva. find a kill over at Banana. We saw it in the first gun round with JL as well. I think he ate the nade this time also, and then an extra spam through the smoke. That's brutal. NaVi's gonna have to work really hard, and you never expected the push. Tucked into the corner like that, and then a smoke grenade, keeping Simple at bay. But you're not far off, Hooksy. Bit currently ranked third highest rated player at the event, bested only by Spinks and of course BlameF. Yeah, but definitely the highest for NaVi. For sure. And in the server tonight's Mai au grand bani să finals. cumpere NaVi și în doar următoare, dar Let's see if he can get his entry on the pit. e important. Aici ar How do you trebui să dea call this damage rândul situation? asta. In a 2v5, I mean, there's not really any deep strategy that you can really go to, but obviously you just kind of hunt for kills. At this point, of course, the first decision is should you save or not. But after that, usually in a 2v5 or in a 5v2, it's like the round is developed so far that you have to play individually a lot, and you have to just use the space and the information you got from the round. So Salvează it's not simplu really că ai a și call utilități pe like, tine, nu merită. let's hit B together or whatever. Cred că se bagă ăștia să-l omoare acum. Yeah, if you're not going to save, you go for what kind of information you've gathered from your teammates going down. Yeah, but mostly N-are nimic. it also comes down to like, do we have a lot of money? Auzi ce a zis Ciprian, la 3500 de like-uri dă 20 de gifted-uri. 20 de gifted-uri de membri. Ia auziți. Yeah. Which is a bit boring. Ia auziți, bă, ia auziți. But it's the smartest way to play. Alta de târziu, bine ai venit. Bă! Da, bun baice, totul a plecat de la controlul pe banana, aici două kill-uri. Au și mouZ la distrat. Dacă facem, deci dacă crezi like-urile astea la 3500, pleacă 20 de gifted members pentru voi de la Ciprian. Crazy in a way, but now eu zic că putem să facem și 4000, ești nebun, dacă vedere că suntem 6300 oameni pe live, dar dacă vreți voi. From the last round where they also stayed 2 on B even though Frozen was low and yeah. I mean, is there a world where it's like this is so outside of like the textbook of Counter-Strike in terms of smart way to play that it's the last thing you expect? Not necessarily that crazy, but I think it's just an unnecessary risk in a way. Like, sure, you could easily just fall back and keep that smoke that they used for deep banana to just delay them at the end of the round if they actually wanted to go for it, but they decided to play it aggressive instead, and you know, I respect it. It's cool. Încă puține. Și băi. Got to that 5-4 lead. And all 5 players survive, so all of a sudden money issues. Oh, Bravo, Alexi with the opening. How much do they want to press the issue? Because there's 3 players here. Frozen mollied out, has to take the fight beforehand. A second, he picks up the slack. Mai tras la încă unul, mamă, stăm că 2 aici, fii atent. Burned as he tried to escape. Committed to the cause on that one. Torzy, yes, he will catch Simple. And JL unable to trade that immediately. And if you think it's the only player in there, oh, are you ever wrong? Jimpat hears it running up top mid, Bit still without a kill. 10 rounds into this opening map of the BO5 Grand Finals. And it is JL 1 versus 3 with the bomb to work with. Now he's got himself a separated 1v1, but Ice Cold Jimmy sits in the corner and just waits and waits. And guess what? Easy. Perfect positioning, perfect read, didn't leave ahead of time, and just enables mouZ to slip away with an easy 6. Considering they lost that first kill top banana, really Frozen picking up the 2 frags, dying in the Molotov, key hold towards B. Definitely, I think maybe the Da, e ultimul turneu mare de CSGO ăsta, da. Ultimul turneu mare de CSGO, ultimul an. De acum doar CS2. Următorul concurs la care ne uităm la NaVi la EM Sydney, care începe de acum vreo 2 săptămâni, să ne uităm pe CS2. Doar că trebuie să pregătiți cafeluța, că la fiind pe fuz de Australia, o să ne trezim de Dimi. Ne uităm la meci. Buying those things left and right. I'm excited for the grand Dacă bat NaVi, nu uitați să dăm 3 cuțite. I guess I'm the only one. I guarantee we get one on the CG side. Put that stamp of guarantee on it. Hero AK, trebuie să dai aici, să te dea niște damage, altfel scapă mouZ cu multe rând de PCT. Bă, a jucat bine mouZ, nu poartă asta. Molotov is going to hold Simple at bay for the moment, and all these pistols picked up around it, giving him time, giving the star time to try and find an opening. If he continues up mid, it would be the op of Torzy that he engages with first, but Simple backs off back to Banana. Where he will get contact. Oh, Frozen. Instant headshot, happy with the duel. Players running at him, nobody else, of course, armored. It was just Simple to try and get anything, and he dies with nothing.
There's no smoke either. They need the kills. Everything is hinging on this AK-47 creating something. They don't even have a deagle to be a second option. It's all about the AK-47. So behind this smoke, NaVi's going to slow down, investigate what they can, go for a boost to peek where they can. But 3 defenders here at this timing. Oh, Mihai. Sees it. Bravo, bun. Nicely found. E-Man working with no armor, has the opposite Bravo, Mihai. spot, pushes out a second, and Frozen's got the cover of the backside, but now his gun's empty. USP needs to be the key. Bravo. Remember, no Kevlar, but at least rifles picked up by that push. E-Man has finagled away into this site, 11 kills to his name, at an angle that Shui doesn't know about. He's approaching quietly, but a picked up AK. Simple was meant to be the hero. Ima takes it up instead. Jimmy's first 1v2 of the best of 5. He's trying to piece this together. Will easily cut down his fellow Finn, and for fun, forces the fight to E-Man, who puts up a 4th kill. Good thing Simple buys it. It's not him that pulls it off, but in the hands of a capable rifler, he shines. Good thing they had a flashbang as well for CT. I said they didn't have a smoke, but they didn't want one. They wanted to attack and aggress towards CT, and Torji gets caught out not expecting it whatsoever. I think he expected N-are sens, mă, frate, lăsați, n-are față de tier 1, așa e. Obviously the guy on side was thinking that was Frozen, I think. E mediu. Trying to play around, just staying alive. Bine rău, aici, bun, important runda asta, cred că mai cumpără ăștia odată. Te pupă, cine a dat inestetic, mersi frumos de 10 gifted-uri, să rămână mult de tot. Ciprian a dat mare țeapă cu 3500 lei, că n-am mai dat niciun gifted, zice, bă, da, trebuie să ne supărăm pe el, că a dat tier 120. Sau pe acolo, nu și-a dat multe rău ieri. Really good for NaVi. Different stance inside of the apartments. Bravo, Vic. Nice try, Valera. Jimmy's gonna pick up both. 12 and 5 now. Cu setup de la Still, mă să I le think if spargă you're NaVi, default. like that doesn't go for you, and you're not going to be like super happy, but at least you're pleased you've taken the op out of the equation, right? You now know there's no op in field. Poate nu mai merge să dea Ciprian, mă, că bă, era dat aproape ori 120, ori 80, nu mai știu cât a dat, dar a dat multe rău ieri. Nu ne mințea. NaVi could pick it up, and now mouZ Sunt has to 3-2 be în site scared aici. Teoretic, da. Maybe they knew that they didn't have money for the op or something, so. Hai să vedem. Decide not to pick it up. And the A defense is split. It's Shui E playing on singur the ăsta, outside, 3-1 Jimmy's in the aici, site, so he's singur. all alone. Exertion is rotating, but he's been called off, called back to B. Ooh, man, they're so not expecting this. And Jimmy's played in the tight corner this time. A slight change in position gets him another frag. Mamă, dar e He's got support now out from short. Jimmy can just stay locked in, forced away by the Molotov, but it bought just the right amount of time for Shuhei to slip into a position that could cut down what's left of NaVi. Bravo, but JL gets the headshot. Exactly what they needed to get that bomb to cross over into the safety of the backside. Now Simple's going to serve as a turret inside of Pit. Looking for the next peek out of mouZ. Currently split on this retake. One kid on Frozen. Tough for mouZ. They have no nades, no nothing, and going into this side, it's almost impossible. Just looking for the frag, and they'll find it. Now all of a sudden the pinch. So Frozen straight up beats Simple in a head-to-head duel, and with it, 2 kills inside sight leads mouZ to the 7-5. That was so uncharacteristic from Simple. It's like he never found a comfortable fight, never like fully committed to it. It was almost like he was trying to play for time. Yeah, he looked like a guy with no confidence. It's not Simple, you know? Like he usually just swings and gives you one bullet. So. Da, băi, 50 de gifte de la Ciprian, n-a că s-a revanșat, că nu v-a dat țeapă, a dat 50 nu 20. Hai cu spam acolo pe chat cu Ciprian inimă, te pup Cipriane, mersi mult de tot. Cred că ai dat luna asta 200 de gifte, mă jur în total. Te pup, să rămână mult de tot de susținere, mersi frumos Cipri. Well, the eco rounds have been really nice to NaVi. Some of these post plans, some of these clutch situations have gone in the favor of mouZ. There's been a couple of nice ones that they've been able to bring out. So, I mean, that's a big issue for NaVi. And you mentioned this during the whole veto segment as well. Mai bine să băga gel mai în față, gen micutia aia acolo, să stai în crouch acolo, să stea sus spate la site și să joace simplu pentru el cumva. Era mai ok așa, nu știu. N-are nimic oricum, n-are nimic, n-are nimic. Mai era bună runda asta, special 6-6 și conduceau NaVi aici. Era tank. For a long time, it's been T-side that has been the best for us, but for a team like... Mamă, și Popică cu 10 gifted-uri, bine! On CT on this one, so... Not surprised that they're doing well, but as you said, it's been scrappy. It's not only been the ecos for NaVi, it was also the 2v5 for mouZ, and now this 2v2 that they, in my opinion, should never win. It's probably like a 80-20 for NaVi, so... Well, mouZ, they'll take those gifts. Those gifts have put them up by 2. And once again, another one of these low buy rounds that NaVi have been so effective in.
And mouZ, the conversation during the timeout is probably like, guys, let's not lose this one. Let's not let this one be dangerous. Let's just have a clean win. Enough of these damn close ones. Yeah, let's make this easier on ourselves. Yeah, no AK this time as well for NaVi, so it is definitely easier for them this time around. Flash finds its mark. I think they're happy to just draw out the utility Aia, nu cred că au vrut să fac contact în casă, dar nu mai vin acum. Nu mai, că sunt 4 aici, dacă intră e groasă. Bine, sincer, dacă moare la din casă, se bat doar cu ea în stânga. Dar nu cred că poate să dea stage lui G4 ăla să-l omoare. Well, you know, there's no AK this time, so it won't happen. So it's impossible. That's how you set him up, yeah. Yeah, maybe sometimes when I'm playing myself and the other guys are like, how do we lose this round? I'll just say, the casters probably said something stupid. Yeah, exactly. Blame it on us. Keep the team morale high. It wasn't your fault. Damn commentators. Shui, Jimpy, easy. JO picks up one with the deagle, but yeah, as expected this time around, you're going to go ahead and do that. Surely this will, it's also will win it easy, right? Easily stack site, surely. Surely. Bun. Surely. Nu cred că mai contează așa mult aici ca un numărul 2, sincer, că e 8-5. Nu cred că îi încurcă cu ceva dacă ar pierde mouZ următoarea rundă. Hai să vedem. Well, a couple more chances for NaVi to close the gap on the scoreboard poți să dai flip la alerte. Plenty of money for mouZ for these last 2 rounds. They should be just fine. Frozen's going to have to dig a little deep, but it's all good. Simple, likely going for the AK-47. Yeah. And so much of this, it feels like, I mean, as always on Inferno, Banana just so critically important, but Xerxin and Frozen have done a great job there. Now they've got Torji coming over early for an op peak. Da, dar nu cred că mai merg ea. This must be annoying for Alexi, like as an IGL, like just seeing one of your players buying AK armor, no util on Inferno, like you already feel like you're a bit behind. At the time. Yeah, but it's simple. What are you gonna do? Yeah, say something, huh? Yeah, I dare you. No, what I would have said was simple buy Galil and swap it with me. You sure? Okay. Yeah. Because they could have done that, and they would have had like full utility in him as well. So I guess he has a plan in mind that doesn't involve Simple's util, so it is what it is. 5 headshots, you know, classic plan really. Go kill. See what Bit can get up to. Still sitting on 1 frag this half. That's not something I was expecting after the solid group stage and playoffs. It's not as if he had cooled off whatsoever, but hands down his poorest map yet. And again, with the op and Banana with that deep angle, mouZ is just content. And this is a switch up in the defense that we hadn't seen yet in this half. Mobility of the op allows mouZ to have 3 players dedicated to A and a 4th one in Frozen close by in CT spawn. As utility comes out towards library, Frozen cheats over a little bit deeper. NaVi's going to readdress towards the op, but the question becomes, how many can Torji pick off? But he's happy to play the delay game. No problem. It's 20 seconds, dude. Yeah, burns off some key timing, but they're still all right. They're still ready for the hit. Frozen's still a little delayed. That shot connects, but it's not a kill. And the second follow-up's a miss. Spray through smoke, almost. But there are no frag grenades, no Molotovs, no smokes for this retake. There's an immense amount of damage. And Frozen pinned to the corner, draws Ima into it. There's Lady Luck. Blessing Shuri. This is still losable. This is the hardest bomb site to retake, even in a 2v4. Alexi's looking to give a haircut out before the retake begins. He's got 2 of them. Bravo, Alexi! Ce le faci, băi, rege, băi? The last person you'd expect on NaVi to deliver that. That is disgusting. Sequence, a quadruple headshot, CT peak. You're banking on Simple, you know, pulling off the miracle Nene. Alexi B from behind the fountain. Count them. I think he's 3rd and 4th, so clean. I think he's happy with the first, and then he wants to get away, but he sees the next fight coming, and he's like, all right, might as well. This is starting to be a battle of the IGLs a little bit, with Alexi showing up like this and Shui having a banger half so far. No. That'll take the wind out of your sails. 5-7 around Banana, MP9 down mid. Bit sees one slip down ramp, but he doesn't know about Jimpack. But then Ima gets called to go peek the ramp, not knowing the corner's occupied. So good setup, Frozen swings, making sure he's in the middle of it all. And these are the sorts of rounds that we're talking about mouZ for. Alexi's going to try to charge forward, but not this time. One clean enough, but it is indeed that 9-6 half out of mouZ's defense. Solid stuff. Can their T-side take away map 1?
Ce soarte, ești nebun. Deci... M-a dat și Vladinio, 20, să rămână mult Vladinio, te pup. Mersi mult de tot. Deci, stats. Dacă ne uităm aici la statsuri pentru Pro League, BlameF a ieșit din concurs, nu mai contează. Sphinx a ieșit din concurs, nu mai contează. Uite, Beat e cel mai bun la rating. Beat și după care următorul e Simple, cred, care n-apare aici. Stai că dacă dăm la players, cred că apare. Uite. Gen următorul e, deci e Beat, după care Simple 1.27 și următorul care se bate la MVP e Frozen cu 1.23. Sau Torzi, depinde care joacă mai bine în finală. Deci ar fi Simple sau Beat. Beat 1.30 față de 1.26. Na. Și acum mai Mihai 1.15 aici, dar mai sus și văd Veri, Gimpat, Sertion. De unde e Suhi? Are 1.05 doar Suhi. Mă rog, pentru Eagle e tank. Imea are 1.15, Gel are 1.09. Și Alex cât are, mă? 1.08 are și Alex, bine. Da. Bine, Mihai, 14 cu 11, 83 ADR, bine rău, dar și ca bine și Frozen ăsta, și Suhi, uite, 17 cu 9 Suhi, și Gimpat. Sunt bine rău în meci, dacă ar intra și Beat în meci ar fi tank. Cine bun, ar fi tank dacă ar intra. Ar fi tank. E tot chat-ul verde? Pe la ce s-a aruncat aici pe chat? Ai, n-are nimic. Cam greu pentru NaVi pe overpass. Pe overpass e picul lor, ăsta e picul, cum îi zice? Ăsta e picul mouZ, overpass e picul NaVi, deci, na, ar trebui să fie bine. Ia să vedem ce deschide vărul. Sal. Predicție scor. I-am zis 3-1 sau 3-2 NaVi, vedem. Nu, nu am plecat pe Argentina, nu. Ciprian nu dă de pe Argentina, nu. Și nici Adi nu dă pe Argentina. Doar sunt doi băieți care donează la mișto de pe Argentina. Și cred că au dat toată și niște gifted-uri. Plus că nu s-a terminat harta aici, adică poate să întoarcă NaVi și dacă iau pistoale și dacă iau a doua rundă de anti-eco, chiar și dacă câștigă primele două runde de arme și pierd pistoalele, adică, na. Cred că e prima oară în ultimii 3 ani, 3-4 ani când ieșea MVP de la NaVi. Păi stați mă că e diferență foarte mică. La cum a jucat Beat acum o să fie Simple primul la rating după dacă e să câștige NaVi. Deci nu e, poate să ia și Mihai că nici el nu e foarte departe. Gândiți-vă că harta asta poate avea 5, după finala asta poate avea 5 hărți. Ei au jucat 10 hărți până acum, deci se poate întâmpla orice. N-are sens, gen, vorbim mai încolo, dar la ultima hartă genul ăsta, le dăm seama înainte de ori pe la harta 3-a, 4-a, depinde. Uite, Florin dă de pe Argentina, vezi, dat acum un gifted. Cât e Florin un membru pe Argentina azi? ESL Pro League Season 18 Playoffs, Best of 5 Grand Finals, mouZ, NaVi, Moses. Că durează pauza, acum, 3 minute durează. To take you guys through the back half of the first map. Plenty of Counter-Strike around the corner. This is going to be a marathon, not a sprint, but so far Au jucat bine mouZ, vezi că s-au băgat, au fost super agresivi, așa, n-au stat doar din spate, au făcut multe chestii cu care au surprins. Îți așteptau să se bage 7 peste ei în anumite runde. NaVi should actually consider themselves kind of happy with this half. Yeah, fortunate. Sprinkle in a couple clutches as well for Ema. And a quad kill from Alexi out of the blue. Couple nice things going for him. 9-6, pistol round begins, and NaVi doesn't have the same kind of stack towards the B bomb site, which is where mouZ is headed for the moment. JL out at the sandbags. Alexi with utility. This flashbang, it's not going to be there in time. JL's going to spot one first. Oh, it does work out, or it could have worked out. Yeah, desertion. Able to connect to the headshot. It's a fast scramble from Simple running over. Flashbangs and smokes thrown. Molly back sight over the oranges goes Zershin. And that next rotate's already dead. Shui finding it through the smoke. Simple had 2 health hiding behind coffin smoke, and a stray bullet gets him. You lose that sandbag engagement, and like it's so hard to hold that B bomb site. Ce bine au văzut acolo, se uita prin gapul ăla să nu-l vadă, l-a văzut, au luat flash 2 și cumva... Okay, sure.
It was so perfect. He can see there's this little crack in the sandbags where he can see if somebody goes through, and that's why he was looking into the wall even though it looked weird. And then he instantly called for the flash because they were walking, and it actually worked. I think this was exactly what it was designed for, and unfortunately it didn't pan out in the end. But oh, that's nice. Yeah, some nice kills. They're garbage time kills, no impact whatsoever, and Jimmy's gonna take care of him. You say no impact, but if he's playing silence. Nu e GG harta, poate iau anti-eco ăsta, s-ar putea fragul ăsta lui Mihai să ajute un pic, să-i dea un scout simple, să facă ceva simple. N-are avea timp, aici doar a omorât așa, doar să mai obțină gen niște chestii în plus. It does happen. It does happen. I cannot believe it. That's a Giga Chad calculation. A fost fraguri de impact astea aici, că uite, s-au omorât ăștia în 3. Yeah, I guess you're forced by it anyway, so here's the M4. Yeah. And it's on simple. It's on simple. All right. Pretty good at this IGLing thing, bro. Yeah, I'll take it back. That's why you were just a coach, Jason. Exactly. So let's see what he can do with it. I like the little cache of grenades as well that NaVi are working with. It'll keep Frozen and mouZ at bay for now. Și Mihai la boost. Mamă, n-are armură Mihai, vedeți? I-a dat, i-a dat M4 simple, vedeți? Ar putea să conteze dacă intră spre arcade și omoară simple. Gen, asta a fost diferența. Fragurile aia n-au contat, dar uite. Got another smoke out. They're gonna force in. Yeah, JL blind through smoke. Oh, hello! AWPutin's 5-7 making the most of that first frag from JL. BT mort, să știți care e cel mai bun tipul la concursul ăsta. Bravo, Costică! There it is. Bravo, bă! Bravo, hai că poate revin acum. Important rău de tot, important rău de tot runda asta. Dacă nu pierd următoarea NaVi, 10-9 și cu economie sunt în meci, ești nebun. Mai importantă decât runda de pistoale runda asta. But it's always really tough, as I said before. Like, te pup, Gabriele, bine venit. And it's kind of mind games and. Vă aștept acolo pe Discord, băi, pentru semnături. Does that mean that they want you to? I would be pissed if I'm frozen. Pe grupul de pe Instagram acolo, da? Plecăm în Spania. Mă rog, mâine facem ultimul live înainte să plecăm în Spania. Și vă mai pun acolo pe grup chestii care nu le aruncăm și pe story. Keep you away from the site. Membership-ul diferă, da. În România e 10 lei și în afară e 5 euro sau 5 lire. Diferă, da, de puterea de cumpărare fiecare țări. Mamă, ce important a fost runda asta, să nu comit aici. Hai că vine și Mihai acum să-i ajute. Se duc spre arcade, hai că bine, hai că bine, hai că bine. Au molo, n-au alea. NaVi on these low buys have gotten so much production, and now they might have just turned the second half start. There's even a bait with this M4. Well, not anymore. Simple, you need at least 2. Probably disappointed because he feels like he could have had 3. And the Deagles have some space to work with, while Bit, who's had this tough map, is all alone in pit. Bravo, Bit. Mamă, mi-a dat în cap, mă, fii atent. Uite-l, mos. Wow, nebunesc ce soartă, nebunesc. Înnebunesc ce soartă. They are making something of this. The molly spreads. Alexi's forced out and now down to 30 health. JL still has a smoke and incendiary. Frozen's looking for that headshot, that crisp Deeg headshot that would maybe serve Assertion. Swing, they do it! They pull that off! Even with simple, the double from the corner, not enough to stop it. What goes around comes around. For the resources they have on ramp side, an M4 deep, and then the SMG and the Cubby, that's not nearly enough. Like going 2 for 2. Beautiful shot from Evan's going to be disappointed he gets picked. Simple's going to be disappointed that first kill took so long, because he probably could have had 3 there. Nu se poate, mă, ce soartă e asta. Trage la mișto, ori mergând spre site și-l omoară pe bici și schimbă runda, ești nebun. Mistake again and also bă, schimbă runda, mă, frate, că faci asta, e incredibil așa ceva. You should be like yellow as well. It's something about this shotgun. He's just like, screw it, I'm going for it. Yeah, why not? I'm into it though. But what I'm scared for NaVi now is that mouZ is catching this momentum on T side, and now as we talked about before the game as well, he likes to have these like momentum calls where all of a sudden he brings up like fast pace towards A or whatever they could be, and it's just so tough to play against. This is probably the round they wanted to target before, you know? Sure. And well,
A little bit easier this time. Already in front of the smoke. Only one player here. It's Alexi. He's now blocked off. Oh dear, that's still a big real. Wow. He walks through the smoke. Wow, gata. Really? Terminat și runda asta. Well, the round is over. It has to be over, right? It's only a matter of Terminat time. runda aici, gata. Like, there's no way Alexi would ever even consider this a possibility. He's going to get dropped. Shui's told his team, like, just freeze. I'm going to clear out the people Înseamnă on să site joace for us. gâlul bine. Uite ce They're runde in. și ce goluri Rest se of NaVi întâmplă, have ce to situații save. se We'll see if întâmplă. that shotgun can get involved in the action in the next Te round. pup, Sanci, mersi frumos de A 50 good de euro. call Să and a mult. good position and a good play from Shui. Salvezi aici tot rămâne și joacă runda următoarea aia, dar și au scăpat ăștia cu economie. E groasă. In front of the smoke. Right. He actually wanted a bit more pushed it that went much through further. the CT smoke as well, which N-are mă nimic, e peste 5 și prima hartă și oricum nici asta nu e gata, dar ca idee. Câștigat ăștia toate rundele importante, mă, ăștia toate rundele importante. Successful play. Yeah, there we go. yeah, it's one of those where if it goes wrong, you look really stupid. But if it goes right, it's a free round and 5 alive, which is also really E tiltat simplu, s-a jucat foarte mult cu shotgun-ul, tot TP-ul ăsta, adică pentru el sunt meta weapons. Uite, vezi? One more? One more for the good measure. I'm honestly a little surprised that he switched it for the Galil. You know? Păi da, dar nu va costa 1200, ea Galil costă Galilul 1800. Mai important, nu? Dar Galilul nu se sai 2000. Well, maybe we get new Nico. I mean, he was pulling out a Krieg the other day. He did pull out a Krieg the other day. Wouldn't play it during its meta. He waited. But he'll wait until the last CSGO event to give it a whirlwind. Waited until it was honorable. Yep. Când tunește fiecare jucător din premiu, păi nu știu cât e premiu, cât e locul întâi. Se împarte la 6 probabil cu coach-ul, plus taxe, plus ce oprește, adică minus taxe, minus ce oprește organizația. A couple of upgraded pistols around it, but Cement, who was getting adventurous through apps to die already. And honestly now with that last round, keeping 5 up, there was a point in this game where again, like NaVi are making these rounds close when they shouldn't be, getting away with a couple pistol wins. It felt tight. Now it's a 5-round lead. Now it's going to be mouZ with a huge advantage in this one. This could be them walking away with a real statement of a win on Inferno. Losing that third round really kind of took the wind out of their sails in terms of keeping this competitive. Now it turns. Okay, sure, we'll give it to them. But now they're fighting to come back into this game, where previously they had to fight to like stay in it and have a close affair. Good shot again. Oh, dar e nu da, ești nebun. 22 and 13. He's feeling reasonable. Yeah. It feels like, you know, the embodiment of like when you're calling a good game, it means you're playing a good game, or it's easier to do the like either or. What do you find as an in-game leader? Do you feel like you play better when you're calling good, or do you feel like you're calling good when you play better? There you got there. Yep. I think it's like it's both. Like yeah, they feed into each other. For me, luckily for me, I don't have to play good to call good. But I definitely think that if I NaVi vreo două, dacă iau NaVi 2 runde acum e ok, ești nebun, dar au pierdut 2 runde de pistoale, au avut mult bine în partea asta, să mă. Și ăștia au jucat bine, în niște situații. Te pup, my individual play because I'm just always ready when people come like if I'm having a bad game calling wise, then nu folosesc așa de mult I get caught way more like looking at my radar, for example, or stuff like this. So I think for me the most important is that I'm feeling e prima hartă, chill, și dacă pierd harta asta, e harta lor, e ok, poți să fie pe următoarea. Yeah, I'm happy it's not the other way around. Acum suntem supărați că n-ar putea câștiga Pro League fără să pierdă hartă. Well, you know, you have the players who could back you up too, so. True. 6-round lead. NaVi better get started right now. Up in the hands of Simple. A little bit busted around that though, 2 FAMAS and an SMG on JL. Yeah, that's what you get for losing the, I guess, third round. Yep. Mamă, direct set strat și They're gonna fall through with this one. We've already got a T-side smoke to block off the pit vision. Down goes the library smoke. The sequence of utility is slick. And Zershin with the instant kill for Simple. Shuhei catching bit up on top. Schema lui Doxa aici, nebun direct în bază. Dunzo. This was exactly what I talked about when I said NaVi are in trouble now, because they catch momentum. They have enough money now that if they lose a round, you know, you can take a risk, you can afford it. And then instantly, it's also a really obvious round in a way for NaVi to play 3B, because you know they are not, like, for sure Asta a fost direct set of the strategic, money asta făcea și Doxa, doar că te dădeau cap în cap, nu prea ajungeau în site tot timpul. Or they're
having Da, a like fost worst perfect acum, că au memory început ăștia and 3B, Polar a rămas în A, a when fost that perfect, happens, n-au intrat nici typically short, au people intrat în play arcadă, VB unde de and, obicei e Polarul, dar acum that's n-a just a solid fost, call și overall. oricum And dacă you era can la see it too, like flash, Simple didn't avea un even set turn from lane special until pregătit. Xerxion's already turning the corner on rap side. Like Eu they că got joacă so bine far Serhiu, advanced so stai seama că fast dă și before, coluri like even inspirate, the nu? Că timing in intră tot. Simple's head was Oricum like, joacă okay, toți you bine de better la turn mouZ, în around and afară de check it. Torzi care are As soon as he 19, does that, joacă there's a toți flash aici, in the face. Bici So that's cu just a well GL, executed, afecam fast-paced hit meciul from ăsta. mouZ. Yeah, I feel like that Xerxion is, you know, embodied, right? Anytime that you think he's about to round the corner, you better be there a second sooner. Uite, aici If era this guy trecut de doesn't unghi let ăla, off that W ținea. doesn't slow down in the face of anything. They're having a E good greu. time. Yeah, man, they're having a great time. It's been greu. smiles throughout this whole playoffs for mouZ. Shotgun's back. Why not? It's also like people talk a lot about mouZ being a young roster and all this, but I actually think they're one of the teams with the best mentality overall. Yep. Always when I see them, like they're always together. They always look like they have a good time. When they play the games, like even when it's not looking good for them, they can still like looks like they joke with each other and smiles and stuff like this. So it's a good mood in the camp all the time just because of the camaraderie. I would also say there's like an aura of professionalism around Chewy. Going back to WePlay, seeing him there, it's like they just had a swagger. Like they were already just more mature for their age. You add Frozen, you know, classic mix of that. Simple one's enough. Also, let's be real, they're winning. Oh yeah, that helps. It's easy to have a really good environment when you're winning. Definitely, it's way easier. But I'm more talking about from other games as well. Yeah. Where, like, I think we were up 7-1 against them on Mirage first map, and it didn't feel like they started playing differently. When I watched the game back, it didn't look like on their faces that they were phased by it at all. Yeah. Ai mult trebuie să ia, dacă iau NaVi una, două runde, poate să revină, dar și așa o să fie greu, gen. Șanse aici real, este ea runda asta să spere la overtime. Beat e singur, e spre arcadă. Poate acum se dea în spate să-l ajute pe B, dar e departe rău de tot. Se duce spre B, uite, e singur Valera, a luat flash și nu l-a văzut. Bravo, mult și lui Mihai, e bine. Bravo, bravo, bună rundă. A multi-kill defense Să-și coming out of acum, Mihai, că știe că e compared to the sniper last acolo. round. This one was so much slower. We got smokes on the Bun, bun. rooftop. Hai că e bine, hai că e bine, hai că e bine. This Hai că e is bine. not nearly Fac as april ideal arme, as that last round, which 4 în just felt viață. like executed to perfection. Ăștia mai au Between all of the utility, the pace of it all, the trade o tonă de frag, bani. last round had me Da, e bine. convinced. This one, this didn't Ce vorbește look like acum Mouth. sunt comentatorii Felt like plus they Huxi de la changed G2. up on their own accord. Uneori mai Didn't feel vorbește like și Navi Huxi did și mai anything to spune niște force their chestii destul hand. de They just interesante. tried something different and it didn't work. Yeah, even if this ends up being a loss for Navi this first map, it's really important that Bit will get, you know, into the game, feel the game a Te bit spunea more, că gen, because he has a chiar dacă pierd NaVi, ar important să intre Bit în joc, să facă fraguri. Și uite, au omorât aici 2, e important. You know, like where he's actually made his presence known. So I mean that's great to have over at the Broken Wall. Hey, now we got Nato Shotty. Mulțumesc frumos, chat, pentru 4270 de like. We've moved on. No more De sau să ai Novas. postat pe aici, dar încă n-ai urmă pe hartă, ce vrei. You got to be in a good place to buy the auto shotty because it is $2,000. Yeah, you have to commit. More. Yeah, if you're not going to get an MP9 or an MP7 instead, you better use that thing to good use. Let's see what he pulls out. Oh, it's perfect, isn't it? Isn't this just perfect? Torzi. Oh no! Yeah, another type of shotgun, one that comes with the scope, and all of a sudden Bit's going to have to do it again. Nice clean headshot to start, but he's already being wrapped around. And that bomb is inbound. He'll play a smoke grenade, try to get around it, spot it out from Moto, and Bit's gonna have to stay back or deal with the wrath of Xerxion. Frag grenade finds its home, and this is a 15th guaranteed for mouZ. Back to something a little faster. Bracket control doesn't get a shotgun in its face. Instead, it's the double out of Torzi, who hasn't really been needed through this first map, right? His op's been really good in the last couple of series, but nice to see him have a good impact round for the road. Nu cred că l-a auzit simplu pe la cu sniperul, cu zoom-ul pus. Nu știu, ori nu s-a auzit, ori nu i-a zis că ăla venit cu zoom-ul pus, Simea a făcut un strafe și sali, ești nebun. L-a ținut direct polarul. Se mai face, asta e un pic destul de standard să dai rush pe meci să faci picul ăsta, adică se face odată. Dar oricum fac mouZ toate play-urile potrivite, unde se vede că e harta lor. Și pe counter s-au băgat în niște momente în care au surprins cu multe chestii, gen. Adică au și tras, dar i-au surprins cu super multe chestii. Și pe counter și pe CT, cu setup-uri în casă în care le spăgeau default-ul, push-uri peste ei, cu take-uri pe banană, și acum aici au fost cel puțin 5, 6, 7 runde în care NaVi n-au înțeles ce se întâmplă sau nu se așteptau să facă ce au făcut mouZ. Și asta poate veni și de la faptul că nu că au câștigat mouZ toate rundele și gen NaVi tot timpul ar trebui să vină din spate, s-au gândit doar ce să facă ei, nu s-au gândit ce o să facă prea mult adversarii. Sau încearcă să se concentreze pe chestia asta. We didn't see how JL went down, but just bit in a chicken. Hands up.
7 map points. In comes Blade. Chiar foarte multe runde în care mouZ au fost în față, dar partea lor, pana best of 5 și vedem ce să fie pe overpass. Overpass, dacă începe bine NaVi pe terror, o să fie o hartă bună rău. Dar și să știe overpass, și că bine au mai azi de seama, să vedem. So you're trying to get that communication flowing between the guys. Maybe you can make a bit at a comeback here, but more than anything, long series with potentially 5 maps. So trying to get everyone situated, moving into degeaba sferiți la bit, că are 19 el are 10 cu 17, nu e mare diferența acum, având în vedere cum a început meciul și a revenit. A fost prost cum a jucat la început, dar după și a revenit, având în vedere că avea 0 cu 7 sau cât a avut. Și a revenit după. Na, e greu să faci fragul dacă nu câștigi echipa. Singurul care a jucat real bine harta asta a fost tine. Sperăm să joace la fel de bine și cel puțin și pe overpass. Well, you're playing that game, right? I imagine in that. Da, na, cel puțin pe Counter n-au avut nicio șansă reală, mă, nu știu. Au avut o singură rundă. Nu cred că au avut nicio rundă full buy pe Counter ca idee. Mereu au avut buff famas cu utilități, bagi, n-au avut nicio rundă full AWP, utilități full, arme, utilități, nimic, efectiv full. Mereu au avut un famas, mereu au avut un SMG, mereu force buy. I-au jucat mouZ în picioare pe teror. După ce au câștigat a doua rundă de anti. Măcar de rundă, oricum, mare baftă ce a avut. Copilul ăla de Gimpat. If this is going to be a 3-0 for mouZ, for example, let's say, then I think NaVi will be unhappy with that decision. Looking to close out the first. Xertion completely on his own versus Simple, so easy pickup by the Opper. Ce au ăștia la B aici? To move the rest of the squad into this B site, but the moment they get here, they're met by smoke. We see the challenge through. They have to now. Yeah, they absolutely do. JL points to gun him down. They're stuck trying to exit. A few of them jump back. One keeps going through, and I mean, this one just gets messy. Bă, și dacă pierd măcar să mai ia 3-4 runde să-și dea, adică să simtă și mai bine jocul. Contează că că pierzi 16-3, 16-14. Nu intri atât de supărat la pauză. Just a standard win based off your utility, saving it for the very end, locking them out, and things get so easy. Da, give-away un tricou al lui Man, nu am. Am vorbit cu el, a zis că au foarte puține și ei. L-am întrebat dacă are mai multe, că la Gamer Legion a avut 7 la Major și mi-a dat unul și am întrebat la NaVi și a zis că are doar 2 momentan și mi-am comandat 3 tricouri, dar n-au ajuns încă și mă enervează că n-au ajuns, că am comandat acum 3 săptămâni și o să plec marți și gen cine o să le ridice și mie să nu se întoarcă înapoi, că a durat super mult până au venit, dar mă rog, o să vedem care e faza. NaVi, they might do mistakes and get a bit ahead of themselves Nu because te știi mai rău dacă pierzi la 14, nu. Adică mă rog, să fiți un pic, dar mental știi că ești aproape decât să pierzi așa rău prima hartă și poate să începi și rău a doua. Așa pierzi 16-14, ai început rău a doua hartă, dar știi că o dai acolo. Contează, știi? Cât e mai multe runde, contează. Plus că dacă se face un 15-12, 15-13, nu se știe niciodată cum pică mental adversarii. Yeah, and for once NaVi actually got the first kill as well. Dar mi-a durat o lună și să spună să de la ei. Mi-a lăsat de Deatchmatch ca drăguț. Da, deci probabil mai durează și la mine. Dar bine, am personalizate și unul l-am luat să pun un tablou să-l dau lui Mihai să semneze băieții și unul și 2 pentru mine și pentru Alexandra. Unul cu Alexa și unul cu Jax. Sper să ajungă. Ce e smoke-ul la doamne acolo? A little bit of an aggressive stance in Banana with JL jumping over and peering down. Oh, there we bravo, go. JL. Yeah, well, listen, he got banged out a few times in the first half on Două Banana. runde să mai NaVi și la 15-11 se poate forța overtime. Asta și următoarea mai au ăștia buy full. În 3 aici, e bine? Nu-l ceartă un păi mei, discută acolo. Dar discută cu Alex și cu ei că ei sunt cei care zic cele mai multe chestii. Alright, Bits up on the balcony, off angle. He's going to get some attention. He just drops down right now. Yimpat and Xertion are close to popping out of this. Are poziție bună, Mihai, pentru ce fac aia. Shot. Simple misses. You saw it here first, live in color. Bit into the pit with a smoke to play, but that sharp squeeze, they're not going to get past it. It's a mowdown. It's a solid CT hold. It's 5 up. It's double digit secure. S-a activat un pic și vrei, parcă s-a dus un pic să ia. This is the perfect formula at the moment. And that trend continues. The slower, more calculated rounds seem to have less impact. So as an in-game leader, Hooksy, when do you decide to switch back to plan A that was working, the faster paced? Well, it's way easier to call the fast stuff when you have momentum, and now they don't. But
You know, actually these rounds is the hardest round so far in this series. half man. by, Yeah, half five with one AK, so Mamă, 3-2. I Aoleu, iar won't doar take any ăștia round aș lightly. And mi-e frică rău de runda asta. Moving up alt mid very Mi-e frică rău de runda asta, iar dau So took ăștia that rași. same exec that worked wonderfully 3-4 rounds ago where they split in. Oh. Front pit's already smoked, library's already been smoked. This is the exact exec. Now last time they had a kill in sight. It's still 5 up for the defenders, but Zershin pops the head a bit. Here comes the CZ. Simple into the op swap, has one stuck on sight, and that pit smoke soon to fade. He has no fear, but as he slides through ahead of his team, nobody else can follow suit. They know they have somebody else pinned here, and they've been able to pick up 2 AK-47s. To end a game like this would just be so indicative of the rounds Shui loves to call. This is where mouZ thrive, and Zershin takes the fight straight to Alexi. All that remains, Ima, JL, and a flash finds it Mark, but no peek over top. That graveyard player locked in. Jimmy waiting for his chance. It's the fight from the backside. The Torch is able to win, and with that Arunca runda cu stick acum. S-a băgat prin smoke acolo, arunca runda. 4-3 era ok. Da, când s-a băgat prin smoke, sal. Aluco. Arunca runda cu stick acum, nu are nimic. Are nimic, prima hartă, ești nebun. Au prins un pic, bă, au jucat bine, mă. Despre ce vorbim, chiar au jucat bine. G2 phase 16-7, 16-5. Nu degeaba au jucat harta asta. N-avea ce au avut pe Inferno. I-a bătut OG pe NaVi pe Inferno. Ne-am bătut Heroic, a bătut toată pe Heroic, a bătut pe G2. Apex Cyclone. Da, au jucat bine, mă, s-au jucat bine, mă. Și acum a și greșit simplu un molotov, că dacă dădea molotovul ăla se mai schimba un pic runda, după s-a băgat bine prin smoke, dar nu trebuia să mai bage în side, dar bine și dacă ieșea acolo, le crea spațiu ăstora să se bage în spate, gen... Na, pana mea a fost high risk, dacă ieșea și mai omora unul acolo era bine, dar oricum cred că dădea. O frate, sunetul de alertă care se aude, sunt membrii care s-au dat o grămadă de membri. Dacă nu vă combina alertă, uitați-vă frate pe stream oficial. Bă, dă mure de nu găsiți fiecare dată să se plângă, dă la așa, dă la așa, dă la așa. Am spus cele mai scurte alerte care există. Și în loc să credeți că oamenii care apar pe ecran nu se bucură, ești de bun de atac cu alertele. Că durează să schimbe mapa, cam 10 minute, așa depinde. Hai să vedem staturile pe harta asta. Dacă s-au pus, 1.13 Mihai. N-a avut așa mult, mă așteptam la 1.29, ești nebun să... Mă așteptam la 24 cu 18 să avem mai mult. Uite, Xertion 20 cu 18 a avut 1.26 fraguri de impact Xertion, dar toți au jucat mult bine, toți. Chiar au jucat toți, bine, să vedem. Pe parte de impact. 1.03 Mihai, 1.41 și 1.63 Xertion. Și poate să n-a avut așa de mult, dar s-a mișcat bine rău parte și Frozen la fel. Valera 0.36, CL 0.86, Alexis 0.86, Simple a avut impact mic. Da, it's time for overpass. Overpass ăsta e very important map. Very important map. Uite-l pe Xertion pe counter, 12 cu 7, uite rating ce au pe counter Xertion. Și pe Tero, uite-l pe Siu. Pe Tero a avut Xertion, scuze, 1. Și pe counter Siu și Outer. 1.47 și Gimpat și Frozen pe counter au fost rei și ai. Asta este, ești nebun. A pus NaVi azi vlog? Ok, hai să ne uităm la vlog. NaVi vlog. Another game for us today. We play semis against Monte, Ukrainian derby. Teams I wanted personally to see in the finals, obviously, but here we are, and we need to decide who is better. Last time we met Monte, it was back in Paris. Different rosters. They made major changes. We did also, so it's a whole different story. But still, we lost that last time. So I think some of us might have some. Da, ultima oară au pierdut cu Monte, parcă la Major, nu? Sau? Still, we have best of 3 today. Guys already here at the venue. We are playing first semi-final. So I'm excited. Let's go see what happens.
Uite în chat, vedeți câți în cap acolo? Sunt 4-5 rânduri de scaun, în cap 100-200 de oameni maxim aici, gen, nu știu, păreau mai puțin pe live, dar gen, văd că 5-6 rânduri de scaun. Dacă intră vreo 30 pe rând, na, se strâng vreo 200 de oameni aproape. Au apărut în 2-1 Legend Stage la Paris vs Monte, da. E Bănică, bine ai venit. We respect them a lot because, as you see, they have deep runs. Not every tournament, but still they're becoming more and more consistent, even without their strongest player that everyone saws, like Boris, that left them. So it's going to be an interesting game because they definitely want to show some results and they definitely want to win the last tournament of CSGO. Okay, thank you for your time. Thank you. So if we look at the top 5 best teams in the world right now, we see only one of them here in the semis and even in playoffs. It's ENCE, obviously. What do you think? Why is that? Why the bbest teams in the world are struggling that much at EPL? I think that... Cât au acum 1.23 bit, 1.24 costică. Da, aia zic și gen, cred că nu știu dacă mai crescut un pic Mihai, dar... Oricum, contează, dacă se joacă în 4 hărți și gen joacă bine Mihai, bine pe toate, poate să ia MVP-ul, dar oricum nu contează asta, doar să câștigi ar fi bine. Am întrebat acum, l-am întrebat pe Alexi, gen, că e doar o echipă de top 5 în semifinale, că ăsta e filmat ieri la semifinale, înainte de ENCE, mouZ și de NaVi cu Monte și întreabă de ce. There's not really too much excuses, even though CS2 has been open to the beta or has came out. I still think that a lot of the teams or players who I've talked to even think that they want to go out with a bang or just want to play good on the final CSGO tournament, especially now that we knew that CS2 is coming out. So I think that maybe some teams felt the pressure, or maybe just the fact that they played part of the tournament, the groups a couple weeks ago, and they waited for a long time for the playoffs and maybe got surprised by that. There could be many reasons, but I think that some of the teams that are in the playoffs now, they're playing some really solid CS. Hai că poate gen sunt multe echipe care ori au avut presiunea că e ultimul concurs, că gen se știa că apare CS2-ul, ori că au așteptat foarte mult de la grupe până la playoff, ori au că poate să fie multe motive, inclusiv faptul că poate s-au intrat pe CS2 sau ceva, deci de-aia se crede Alexi că au ajuns doar o echipă de fapt, a ajuns doar o echipă de top 5. Trying hard right now in CS2 while we are playing finals and semis. Might be, might not, because I think some teams have been, they had a lot of events in a row, and maybe they need some time off, maybe they need to play individually, not as a team, to just feel the new game and create something new. And there's going to be a lot of updates in the upcoming weeks for sure. I think that every team will do their own way, depending on the tournament they're going up next. So teams who are going into IM Sydney, they're for sure practicing soon. Yeah. Am întrebat dacă crede că echipele cum ar veni să joacă mult și se dă acum și că să aibă un avantaj față de NaVi și a zis că nu neapărat, pentru că consideră că o să se bage foarte multe update-uri și ei, adică Alex crede că toți jucătorii s-au jucat individual așa ca să găsească chestii, să se obișnuiască cu jocul. Ось ці хлопці. Що ви? Я шпіоню за вами? Нічого, що ви тут? Сергію, я бажаю вам удачі. Тут не про вдачу. Не про вдачу, а про що? Ну, є тільки одна позитивна річ, що одна з українських команд буде в фіналі. Так, хотілося б дві, але що? Маємо, що маємо. As you can see, the plan is already on the table. Everyone's reading it, preparing. Right now, guys are going outside to discuss everything. We have 20 minutes till the start of the game. Monte already somewhere outside discussing the game also. Outside, Daniel. Da, aceea că se uită băieții pe foile alea pe care au schemele adversarilor și schemele lor, gen că se pregătesc de meci. We're going outside, let's go. Și discuția cu managerul m-a întrebat dacă le-a urat good luck, ăla e coachul de la Monte și a zis că nu e vorba de noroc, a zis că singura parte pozitivă din meciul lor e că echipa din Ucraina ajunge în finală. Focus communication and speak alone. Let's show them our power. Let's go, guys. Let's fucking do this. Let's go. Let's fucking
Bă, ce zice mă când țipă ăla, mă, frate, mă? Bună runda asta, logie aici. GGG. Ce GGG NPC. Ce rând a luat aici, simplu, incredibil. Runda asta a lovit tankieri. Bună și asta logie la aici. Bună, bună, rău. Aici am câștigat prima hartă. This is victory. Tell people who you are and where did you travel here from? From where? Well, I am from Canary Island, but I live in Madrid, in Spain. Yeah. And De unde a zis, bă, că e? Că am zis că trăiește în Madrid, dar ce a zis? Canary Island sau ce a zis? it's one of our biggest fans because you follow a lot of esports tournaments, right? Yes. I'm trying to play our tournament of NaVi plays. How long do you cheer for NaVi? Insule Canare, ok. 2018, more or less. 18. Yes, 2018. Who's your favorite player? Right now, simple. But I miss the old captain, Zeus. Zeus. Danilo Teslenko. I missed you. Lol. Zeus. Hai că e doar de Zeus, mă. Well, miss you so much. What do you think about the game against mouZ? Did you like the first match? It's a very hard matchup. Yeah. Who do you think win the next one? Pare că îi bate inima după meciul ăla lui băiatul ăsta aici, jur. I hope we... NaVi? Yes, I hope. But I'm not sure. Monte is a very difficult Opponent. Yeah. Sorry for my English. No, it's okay. Thank you so much for supporting us. Thank you. Well, that felt like we're fighting not for the final spot, that it is final itself or something even bigger, the final of the major probably, because that was so tense. But another victory on Anubis for us. Next is Mirage. This is our peak, our map, and I have a good feeling about this. And guys have been telling us a lot of times. Asta e după ce au câștigat prima hartă Anubis, Mirage. If not the most favorite, one of the most favorite maps ever. So yeah, I wish them good luck. I'm so excited. But the game is so beautiful. Aici a luat Mihai în spate, ești nebun. Potero cel puțin e alt în spate. Și pe contracția care dar Potero e alt în spate, Mihai. A început cel mai bine Potero concursul ăsta, Mihai. Mi se pare că e într-o creștere mare de formă. Chiar a început să joace mult mai bine. A început să încheie echipa așa runda asta la Alexi. Incredibil oricum. Asta n-am prins-o eu, am fost plecat aici la runda asta. Mamă, uite ce trasee a avut. Doamne. Ce rundă aici, ce clutch aici, oricum 2 la 4, 2 la 5, nu mai știu. Tras bidrul ăla în short, dă Alexi nade, se pune pomul și mare la din nade. Sal. Ce runda asta?
Îi trage cu stickerul ăsta close, dar nu s-a văzut pe stream asta. Uf, ce a tras aici. Oh. Ce runda asta lobit, ferească Dumnezeu, 1-3. Oh. A dat aici, are bucată monitor simpăliște în bun. A făcut în 2 zile 2 istori Alexei, forță, da. Nice. Bravo, băi, băieți, băi. Lol, uite, obțin și filmarea asta, că n-a We have a new tradition. Now I'm in charge of flags, you know. Mergem și eu cu România, dar... Before every game, Asta, I următorul will concurs, put them ăsta on the chair and out of the chair. Yes. Будь ласка. Magic hands. Sasha, that was an amazing Atenție. game. Absolutely amazing. For all of you. All of the team seems to be on fire. You personally, obviously. What can you tell after such an amazing run? I can say that we had a really shaky start at the beginning of both maps. I don't know, they were controlling us, and on both maps with RT, so it was, yeah. But we always managed to come back, especially on Mirage. We were winning so great rounds that we called ourselves during the game showmen. Showmen? Yeah, everyone's happy after it was like clutch or some most scopes. For a lot of clutches. Yeah, it was so close. Da, au zis că au jucat bine Monte, au zis că au jucat bine Monte și că i-au controlat la începutul fiecărui meci, dar că au să fac comeback, au reușit să fac comeback pe fiecare hartă și că pe Mirage au revenit așa incredibil și că se numeau showmeni. Showmeci au scris, sau showmeni, cred că During 2 games, what happened there? Like, what was so complicated? Before last one, I said finally let's win at least one. You did. What happened? They just smash us on Anubis on both pistols. They read us as the book. I don't know. They did split B on when they were team, and we played 3A, and on just bad pistols from us. Okay, so next is the final. Do you remember last time we played the final? Yes, last Lisbon. Oh, no. We won last Lisbon. This was the last victory, but last time. Cologne, I guess. Cologne? 2022. Yes, 2022. Cologne, best of 5. We lost against Faith. And now it's gonna be best of 5 again. How excited you are before that? Oh, I'm so excited. I think I'm less excited than my teammates, but it's gonna be a nice experience for us in the first final, best of 5. It's gonna be good. So who do you think? Hai că nu e așa de încântat, probabil cum sunt cu echipierii de încântați. A început meciul? Ok. Mă rog, mai avea un pic, dar lasă. Dacă a început meciul e mai important să ne uităm la meci. Hai că a început dacă ești nebun. Bă, de acum încolo, dar de fapt de ce nu arunc eu niște hide-uri de-astea, mă, la băieți ăștia, ești nebun. Gata, frate, a început meci. Ce tai, mă, nu? Hai direct, ești nebun. Welcome back to your grand final here, ESL Pro League, Season 18, Malta, make some noise! We've got map 2 coming up next. We're down here on the show floor. Hugo, the electricity in the room is palpable. For a couple of hundred people, Henry, I'd say Malta's doing pretty damn well right now, Mr. G. But I'm wondering right now, I know we got some fans. The question is, which teams? Do we have any NaVi Nation in the house today? A few of them, okay. A few of them, pretty loud. What about the mouth hole? Oh, it's competitive, Henry. Give him one more go. One more time,
action! Malto! NaVi! Naus! This grand final is about to continue. We've got Overpass coming up next. Here are your commentators, ladies and gentlemen, for one more time. Make some noise for map number 2. Yeah, thank you. You know what? Wow. Păi da, mă, sunt puțin malta, mă, frate, că nu... Adică nu cred că aveau sens să facă o arenă mai mare, dar e mare, oricum bine că sunt și câțiva oricum, ce vrei. Casting desk, the HMS Giga Chad for Hooksy, Moses, Scrawny. We're here with map number 2 because what we have just seen is unprecedented. NaVi have lost a map at Pro League for the first time, and it is the first step in this best of 5 grand finals that puts them down a peg and puts them in a kind of difficult spot. We were talking about the veto at the start of this series. We were discussing whether Overpass was the right pick, or maybe this is a dangerous game for Alexi to be playing. But alas, here we are, gentlemen. One map in the back pocket of mouZ as their streak continues, and Overpass set to begin. And let's be real, that first map was a little bit embarrassing for NaVi. They kind of got steamrolled by mouZ. The fast-paced tactics, they couldn't slow down, not really able to build up any momentum of their own. mouZ kind of marched through Inferno with no real issues, a couple hiccups, but no problems. So NaVi have to respond very fast. They need to work now on Overpass. I'm looking forward to see what they have prepared with this pick, because it's not the obvious pick. And I was actually looking a bit at their stats. I-a văzut că se bagă. In the break, and it doesn't look good for their CT side for NaVi, which is usually the stronger side. Yeah, like where you go for like sim rounds, stuff like this. So. Well, we'll have to find out. Bit's going to try and recover from a bad opening map. JL under pressure, and after the opening kill, NaVi just collapse again. They get picked apart moving around the map, and mouZ is in complete control. de pistole. Încep să crezi de bun că are ceva blestem pe el, Mihai, să nu câștige echipele rundele de pistole. Să mă dăm până în semifinale au câștigat toate rundele de pistole. De acolo în sus, nicio rundă de pistole, jur. We're not going to lean back. We're not going to chill out. We're going to take it to you, take it back from you. Which has been their MO throughout this entire tournament, really. You know, as every wise player says, they're playing their game. The one time it actually makes sense. Yes, yeah. When it's working. Still a full belt of utility on Alexi B to maybe get something rolling towards this A cycle. We do have that Bathrooms lurk coming down, hunting. As Frozen gives up his angle, Torsi is just going to tap into the back of Alexi's head. Brain splattered. And a round that matters, Emet circles back. 36 health versus 4. Ooh, had a chance at a freebie, but now those connector men are going to come running upwards. And that should be the end of this 5 health EMES. Sure enough, it is a CT pistol collected by mouZ, even despite a 4v5 against them to start. That's a feel-good round for Torsi. La game-ul genului era cu rundele pistole, da, dar aici cred că mare parte Alexi și cu Blade se ocupă de chestia asta, sincer. So important, and you know, no matter how good of a mentality you have when it goes bad, it's Este vreun italian care a ajuns pro? Bă, erau câțiva top 100 așa, acum mult timp rău de tot. În 2015-2016, dar Italia știu că are probleme cu netul în general și nu știu că asta impactează scena locală, dar sunt foarte puțini din Italia care, adică au fost foarte puțini jucători pro. Cred că a mai fost cineva care a mai jucat la vrei pe asta, parcă până alt continent, dar... Deci au început NaVi pe Tero pe Inferno, că ei au ales să înceapă pe Tero pe Inferno, că e o hartă unde Tero side e mai bun. Și gen când ei simt că un side e mai bun, încep acolo și pe Anubis începe Tero. Pe Inferno începe Tero. Aici și-ar fi dorit să înceapă CT, dar na. Nu contează oricum, irelevant. Au început Tero și au spart pe munte, adică... Mamă, simplu, nu mai are HP aici, nebun. Even then, it's not the same thing as practice, right? And how often does that equate for you, 1-to-1 from practice to officials? You know, it's never 1-to-1. It's that much. But yeah, there's some maps that you just feel comfortable on as an individual. Că nu știa aici, l-a văzut înainte că era aproape de zi. It's not as hard to get it going on that map, but Overpass, I feel like, for example, a map like Inferno is the best example. On Inferno, in practice, everyone is rushing you every round. There's not a round that takes more than 30 seconds. Yeah. In official, it's the other way around. Yeah, it's the opposite. You get so much space, and you have to learn how to hit sides and stuff like this. So. Contează și arma asta scoasă, e bună, e bună. E bună și arma asta scoasă. Hai, prima rundă de arme, asta e important rău de tot. He had a quiet map 1 compared to the rest of his playoffs, so he's looking to pop off early. Not going to have the AWP quite yet.
I blame Inferno. Bă, nu e vorba de dominat, de morala ei sau de ceva în alegerea de a începe pe o parte. În general, tradițional, toate echipele începeau CT pe orice hartă. Doar că în ultimul timp sunt foarte multe hărți unde meta o avantajează partea de Tero. Adică e foarte multă opțiune pe Tero și a zis că și mouZ a zis și l-au făcut la NaVi pe CT. Adică a zis că NaVi au luat pe Inferno mai multe runde pe Tero decât pe CT. Ceea ce a arătat că nu au început partea mai bună teoretic. Cum și mouZ au luat foarte multe runde pe Tero și poate mai luau 5 la ce scheme au avut sau ceva. Deci, da. Aici mouZ se mai multe pe CT, 100% că am venit să se mai multe. Mamă, dar... Bun, trade. Bun, flash. Nu, dar bit e low de tot, dar nu dau seama de ce. Au luat timp niște info pe apă acolo și au dat seama că e focusul spre B. Dar mai sunt. Pe bit la Spartan Under, cred că prin smoke. This is where it can get dicey though, as you can see Frozen pushing up again, a player putting themselves out towards long for the mid round for the second timing, and Ima's got so many different places he has to worry about. It's all down to when Frozen chooses to make his move and if Ima gets that sense. Dacă îl ține Mihai aici pe Frozen, incredibil, i-a tras direct. Îl ține aia, se uită și trage Frozen, incredibil. Bravo, Alex, bravo, bun. Bravo, bun, important aici, 3 la 2, dar nu o viață. Nici arme n-au. Mamă, Galil. Mamă, sunt toți la B, bă. A portion of the map he earned. Well, mouZ is calling the bluff. mouZ is like, if you guys are going to walk A, sure, go for it, take the round, but we're going to park 2 here. NaVi's coming back, and they don't have a whole lot of time. Flashes better be god tier again. They're coming, he's blind. He's blind as a bat. Chiphat just starts spraying. Still very winnable with the nade. It could find the one in the back. Simultaneous kills from Torzi. Triple on the site. Well, bă, ce soartă, bă, ce coluri, ce inspirație, incredibil. Yeah, we take that. That's a nice clutch, and obviously helped out. NaVi doesn't have the time to slow it down and deal with that. They don't have time to deal with the position, and more than anything, they don't have the HP. Oricum, și dacă nu dădea nade aici, totul omora. De când au rămas 2B, era câștigată runda. La ce viață aveau NaVi, nici măcar n-au schimbat arme să tragă insta. Au omorât la 1 orb. Nu mai zic nimic, dar... De fapt nu au omorât orb, dar oricum i-a secat pe amândoi. It was a tough situation for NaVi, but and that's one of the reasons why some pro players say they don't like this map. Yeah. Well, move your ass. Yeah. 40 seconds. Oh, simple. Half his health gone just on the fadeaway. Frozen's gonna stick around. Floats on Fountain. Keeps them all back. Ooh, I take it back. JL, clean headshot. Moare 1-2 aici, ar fi bine. Nu, te ne-a tras aici. Uite, vezi nivelul de confidence. Să mai moare 1 aici, dacă moare 1 e perfect. Hai, gel 1, dacă moare 1 și iau NaVi următoarea unde e ok. O singură... So JL just looking for some kills at the end of the round, take some economy away, but there's so many players ready to deal with this and so many off angles. You ever feel like that, Hooksy? Oh, uite ce face. A auzit pe Sertian, cred. Oh, he's charging up for the next round. Yeah, okay, sure. Professor X over here. Fourth one for mouZ in a row. Mamă, o să te iubească tot chat acum. Flying off the rails, man. 10-2. You love that for your offer. You love that hot start for your offer. Because he hasn't even had to swing with just that op yet. All right, but you've already powered him up to a 10-2 start. Now that sniper in hand. Man, the T side of overpass can be soul crushing. Te pup că tu vine event, mersi frumos de membru. Și așa în chat că și până și tu Simple tremură mâinile, normal frate la nivelul ăsta. Te joci cu o grămadă de bani și, mă rog, nu cred că e neapărat de bani cât e de legacy, adică e normal, credeți că Ronaldo sau Messi n-au emoții, n-ați zis că au fost o grămadă de finale în care unul dintre ei a jucat pro sau... E normal, orice finală, dar asta e emoții, că e cel mai important meci, adică te-ai antrenat tot sezonul poate sau ai jucat o lună, două, a luat o stream un pic la vale. E normal să... Will change after this round. It goes back to what we were just talking about. No real officials on this map, so all of a sudden, if things are crumbling and you're not well drilled and well practiced on it, like you're going to be like, "Oh, this was a horrible idea." Like that's the thought that enters your brain. Like, oh, how are we on overpass? Yeah, I was wondering if Torsi was going to be switching between A and B this much, because on other maps he's really good at this. Uite timing. All the way. Bravo, bă, Mihai, bă, incredibil. 5 health makes a world of difference. But I feel like Torsi saw a glimpse. And Alexi popped.
More where that one came from. Flash over the short side. Bravo, Jimpat's gonna Jel. try to hold it. Blind Torzi regains Bravo, vision, Simple. but as the ops on cycle, Simple busts through. Bravo, Jel. And a Bravo, wall Bit. bang out of Bravo. Bit Opa. certainly Ne-ai helps. gata runda. At a distance, Frozen connects. Bravo, excelent, bravo. Era lungă, era groasă. Bravo, hai că e bine, importantă runda asta. Cred că o să forțeze ăștia acum cu 3 arme sau fac eco și următoare. They needed it, and importantly, they took the op away from Torji, an expensive weapon, no longer in position to help mouZ in this next round. That's very well executed from NaVi. Good flashes to keep the off the angle, and a real nasty little jiggle from Simple in that știu care monster sunt tunnel. sensibilitatea mare, dar mai tremur și limuna. Nice to see Ime get a kill. You know, we go back to like the big Ați cum trage, credeți că așa trage pe stream, că se joacă acasă? When he was on Overpass, this was like a Sau la specialist, prag. right? Watching Ime Nu. work Da, T-side are sensibilitate mai Overpass, mare, clar. constantly playing up through bathrooms into that A play. He was a one-man army on a whole other level. And if this is the event where we're going to get him returning to form, slotting into this international project where he originally struggled, this could actually be a home turf advantage. He better have a good game. Look at the amount of times we've seen him push Dar le and fac ăștia pressure anti în from long. continuu, This bă, is în the third continuu. time we've seen a long setup from mouZ already in the first 6 rounds. Frozen just head tucked. Can also bank, of course, on Torji inside bathrooms. And so much is on this round. Like if mouZ wins this round, they will steamroll them, Mamă, I think. Alexis trebuie să-i tragă lui Sui aici, că e groasă. Incredibil. Ce timing, mă, doamne. Torzi versus Bit. He has to bail back. Flirts around with the corner. Bravo, Frozen's here to help. îl mai știe și pe ăla, dar a scăpat unul în spatele lor, dar nu cred că mai contează. Cred că mai contează acum. Deci el, ca ăla se duce spre B, lol. And Torzi, instead of hitting that bomb site, just leans back into long. Well, he still got Shuhei, who's pushed up towards Fountain. Au It was actually verificat au, 3 bun. playing long, and NaVi only spotted 2. Plantează acum, cred că au poziții bune. JL's Hai looking că n-am for it. If poziciile Shuhei's de... down, they might lose track of Nu, Torji, uite but I don't even know timing. if a retake is going to be Incredibil. possible. Hai că vei că n-am Good damage murit. done, and Shuhei's going to cross over, just pass by JL. Man, Shuhei's found 2 good timings in terms of Bravo, peeking Vit. into players, but Am he că didn't e get either bit kill. înapoi, mă, When s-a we see him întors. fight Fountain, could have had one, didn't grab it. This one versus JL could have also been Cred că pe huge Torzi ăsta if nu they știu nicio wanted to secundă get că e the lung. retake Cred că going. n-au nicio idee că e lung But Torzi. It's NaVi with Să nu piardă sniper acum, simplu, la just se retrage. skirting by what was that 3-man A long setup, getting into the bomb site and planting, play objective. It's a round win and as far as they're concerned. Bun, bravo, And Alexis. clearing out Torzi even helps. Hai că e bine, au rămas fixe cu armele pârnaie. E bine rău de tot. Bun, hai. Importantă runda asta, au rămas ăștia cu arme pârnaie, să nu-i surprindă cu ceva, dar oricum. 4-3, deja 3 runde pe Tero, e altceva, e bine. Let's go! Haide băieți, haide un pic să ridicăm un pic moralul, că ne-au molestit așa rundele astea lui mouZ. Hai cu 5.000 de like-uri, let's go! Well, they passed the tests, and mouZ Let's don't go, really boys. have a whole lot of money to fight with, so the Deagle on Xertion, the MP9 on Jimpad, those are going to be the only weapons they really E a bring doua to hartă, bear in 1-0 this mouZ. next round as they Harta try lui and NaVi, build up, prima a trying to fost a save lui some of mouZ. the rifles, but NaVi takes them out of Dacă vă their uitați când începe, uite acum și scrie playing on overpass pick by NaVi. Și ca să vedeți ce a fost în spate, ori vă uitați în HUD și dacă vreți să vedeți și ce hărți au câștigat, apare unde scrie acolo Players Alive 5v5, o să apară la un moment dat și hărțile care au fost. Yeah, that really did a lot. Well, let's see. Maybe you get lucky with the SMG for the bonus money. Maybe you get lucky and find Simple. There's a good start. Ooh, but that AK. Oh. Long hands. Yep. Oh, it's so close. Mamă, mi-a dat în capsul ăla, bravo, bă, GL. Simple not able to do anything in there because that boost was just beyond his vision. Uite, Mihai aici pe overpass are exact cumva o parte din poziția pe care o are, mă rog, nu chiar aici. Gen acum Mihai, ca să înțelegeți, de fapt nu, Bit are poziția pe care o are Ime pe Anubis. Bit e ancora aia la B care trebuie să facă ceva dacă facă el, dacă nu trebuie să cam stea, doar că spre deosebire de Anubis, Bit la B acolo are mai mult opțiuni să se poziționeze, adică poate să stea sus acolo la bătaie și e mai safe un pic. E bine, care doar gimpată la AK, e în conector. Oh, that's one way to line up the heaven smoke. A mers prea mult, l-a ratat. Here it comes. Chewy's just taking a second here, hoping this goes unchecked. Oh, he pops up. Finishes off JL. Can't manage a second. And then those weapons are able to burst out through connector. They have a little short control. It's being held by Ime. And he makes sure Torji can't get into the sandbags. A little bit of more damage, so be it. They actually burn Alexi all the way.
So only 2 survivors Da, here mă, for mers NaVi, but a nice smoke-ul ăla, ai un line-up din bază, side mergi, te early lovești on. un pic de zidul ăla, te oprești, după care mergi până când ajungi într-un punct și l-arunci. Și el a trecut de punctul ăla și s-a dat în spate și n-a mai ieșit, ești de bun când a mers în față după, nu știu de ce, s-a probabil a plecat după traseul ăla, cine știe. E un smoke cum ar veni, na. Așa e line-up-ul, ca să dai smoke de heaven. Cred că există și la CS2 ăsta, sincer. Da, răsuxi că, na, de obicei mergi în față, îl dai, dar dacă treci de ăla, nu prea te mai întorci, dar el s-a întors, a încercat, n-are nimic. Gheorghe, Nava și Silver, mersi de follow, bine ați venit. Hai cu 5.000 de like-uri, chat, încă 63 de persoane să faci 5.000 de like-uri. Dar ce smoke-ul în Heaven trebuia, dar a picat undeva în bază acum. Nu știu dacă a ajutat cu ceva. Smoke-ul ăla e smoke de Heaven. E smoke-ul pe care îl dai ca să dai rush, cum ar veni. Gen, când pleci din bază, îți iei direct line-up și îl dai pe ăla. Dacă o să dea vreodată și smoke. Îți iei line-up acolo de la tomberul ăla din dreapta, de s-a văzut acum. Mergi, te lovești un pic de zid și când treci de zidul ăla așa, mă rog, eu nu smoke. E relevant. Poate nici mai merge la CS2. Poate merge, nu știu. Yeah. But not having the orb, that's always a tough one on this map. And not having a lot of nades. That as well. Not having a lot of kits either. Yeah, it's a little bit of a dire situation, you could say. From Asta mă, scuze, nu, mă referam că IME pe aia nu joacă, ci joacă GL aici, nu Beat e Nander aici. Scuzați, m-am uitat, Beat e Nander. IME joacă, ci joacă GL pe overpass acum. The old bait and switch in Mamă, monster. da, uite pe aia așteaptă cu distracțiile în mână. Jimmy's got a Molotov. As soon as nades come over, he's going to drop that. He will while blind. Good cover from Zershin. Ooh, the short player gets out, but also gets gunned down. Trade frag from Bit. Bravo, Bit! Bravo, one is well off the smoke, but it's Bit's second kill. Bravo, incredibil. Mamă, erau pregătiți ăștia să te omoră. Let's go, Navi! Haide, mă, că e bună harta asta. Mult mai bine, mult mai bine, haide. Trec și în avantaj. Oricum nu e gata niciun de asta. If you don't get given a kill here for mouZ, you almost have to call for the save. As we already mentioned, no kit, you have a smoke and a flash, and if no one from NaVi is going to give up an opportunity, that might have been it. Man, that dink right there, that's so welcoming. Frozen finishes off Ime. Bit's position, unbeknownst to mouZ, they're going to have to clear it. Torzi's got him. Bravo, bă, Valera, bă! Remember, no kit, so these kills cause for concern, but not a determining factor in this round. Bravo, bă, Valera, bă! Incredibil ce frag important a făcut. Extra cost versus NaVi, but now it's economy busted for mouZ, and that strong Zic cum și-a start of făcut the boost CT acum la side. stage, că nu prea știe lumea să se pune în crouch. Ah, da, și-au făcut un boost. Bine, nu știu cum e la CS2, că n-am testat încă. Și-au făcut un boost în care și jucătorul de jos a stat în picioare, pentru că dacă faci boost-ul clasic în care unul stă în crouch și unul stă în picioare, în momentul în care dacă și afli și la de sus, poate să moară și la de jos, foarte ușor să-l spameze, că dacă ești în crouch până pleci de acolo, te spamează și te omoară. Ideea e că dacă stai în picioare poți să faci boost mai de lângă, să nu te spameze. Și cum ar veni cu echipierul tău, se urcă pe tine. Well, there's an AK-47 picked up. NaVi's going to come right back at it, so Shuhei might be in some trouble, especially if he keeps blinding himself. Yeah, it doesn't help. I was going to say, it's just kind of, I mean, funny's the wrong word, but ironic a little bit, because their economic decisions against you guys is what helped them outlast you on Mirage, and here they've made a little bit of a blunder. Ooh, I like the angle. Oh, and he gets two more! This is Shui from a Deagle to an AK. Oh, just shy of the ace. Damn. He deserved that. Didn't he? Give it right? What a round. Damn, dude. 481 damage on the round. Simple's not even thinking about winning at the moment. He's thinking of limiting the weapons that they can get out of this round with. So making a team decision here to just chuck as many rifles away as he possibly can. And even the last one. So no fun for mouZ. Bine, Costi James Bond here. He's going to win it. Yeah. Going for the sneaky. Oh my god. He's going to win. Doesn't know. Wow, Shuhei, take a bow. Face bossul ăsta, bă, are finala carierei lui să moară jona de posibil așa ceva. Yeah, without armor as well. He didn't even have Kevlar. Ferească Dumnezeu, ești de bun.
Let's see E these bine shots că from nu his le-au dat POV. arme, That aia e. one's nice. Chiar i-au luat la Epic, So acum, incredibil sexy. cât și-au tras lui Alexi, ferească Dumnezeu. And as BitNima turn right, he's hanging out to the left. So mouZ, Shuhei helps them nurse this lead. They take one step forward, it's 5-4. Love that if you're mouZ. A little lifeline suddenly sprinkled in just when it looked like we were going to get tied up. NaVi's T-side's coming through. An X-factor moment from the in-game leader of mouZ. And look what it's done to the economy of NaVi. Like, Simple had $10,000 before the last round began, and now they have nothing. Well, suddenly, those kills in that retake attempt do end up, you know, turning the tide of this. So, Doamne ferește, all you needed bă. was a Shuhei 4K. Yep. Bravo, wow, ce frag faci, Mihai, mă, ori. Portarul de tot aici. Cred că moară doi ăsta acum. With this kind of like slow style of NaVi, like really kind of delaying that playground take for like 20 seconds, I think it's really limiting kind of the success that Ăsta e mouZ boost can have pentru with the aggression. unghiul ăla We când saw te ține that pe lor din crouch de early acolo. going aggression we know they like to play with. It's making it very tough to find that flash timing for the peak. A făcut Mihai câteva fraguri super importante până acum, nu știu dacă a ieșit la două în short și când l-au omorât pe Frozen în lung și acum că l-au omorât Orb. În toate fragurile alea, toate 2 ore dacă le pierdea Mihai, mă rog, ăla în short, discutabil, 2-3, puteau să-i arunca și 2-3, dar astea două ce au fost super speriente, mă rog. Fragul la primul când l-au omorât, nu s-a câștigat rând dacă a avut gimpat. A fost bărbosul mâna pe omor. Chestiile verzi pe care le au NaVi sunt încălzitoare electrice, da. Sunt două chestii care se lipesc așa între ele, se încălzesc cum ar veni și le ești le ții mână când mori. Hai că i-au dat în spate cu utilitățile acum. Oh, and he lines him up. Look at the damage. Snaps the shot up. Simple's dead. Man advantage suddenly to mouZ. They have to plant on the opposite side. They know, though, the bank is occupied. A double CT peek back by Dumpster. JL can't get both. Swept away by mouZ. Sure, NaVi get in their bomb site. Sure, they plant, but that Xertian flank screws over everything. Look what they have to do after they plant the bomb. The only place they can plant safe at that point is behind dice boxes, and then they have nowhere to go. You almost have to get aggressive into your own smokes and overextend just to find some safety. These two kills have all the impact in the round and make it so easy for mouZ. And these are the rounds you want to win as well, because you've got an early kill of Frozen. That's basically the worst thing that can happen to a CT side, is that early kill on a map like this. And then they used their utils so fast. They were out of smokes on B after, I think, 1:10 in the round. Ce rând de frustrante, jur. And then they end fac super multe lucruri bine NaVi și cumva... That just feels so bad. And that's a swing round with the money that NaVi had back to Deagles. This is huge for mouZ to be able to catapult up the scoreboard now. They have all the advantages. Nice nade kill on Shuhei. Oh, he's gonna back up behind tree. Bravo. Nice Deagle. It's Simple after all. Cum nu joacă safe acolo? Plantata e poziție de post plant ce a avut Simple. I-a omorât ăla ca și ca bine acolo și a prins timing. Dar a avut poziție bună, nu poți să stai după un perete să aștepți. Iar acolo Alexi în bancă s-au băgat pentru că ăsta fiind în spate și A3 erau în bază, trebuia să facă ceva, nu aveau poziție să stea în altă poziție. Ei omorau ea după. Că ăsta era în spate, toți n-avea niciunul poziție să ia un fight cât de cât ok safe cu el. Și atunci, na, uite gen, când a venit ăsta din spate aici, ei erau prinși unul aici, unul la mașină și ăsta fiind în spate îi vedea și le elibera toată zona asta, tot lungul, tot site-ul, toate pozițiile astea și nu mai aveau unde să stea și ăștia cu 3 în bază când treceau smoke-ule îi omorau super ușor, le dădeau un flash și spărgeau. Și Alexi încerca să se bage peste bancă să creeze un pic de spațiu, că dacă luau banca, puteau să se apere, că venea Alexi din bancă îi mai ajuta, ăsta de aici venea să dubla cu ăsta cumva. Trebuia să facă ceva, n-a spus că de-aia și el s-a urcat pe cutie să se bată, n-aveau cum să stea în site în situația aia. Era opțiunea să plece din pozițiile alea, să dea în spate spre banan, dar era imposibil de acolo, că treceau smoke-urile sau i auzeau ăștia și făceau bush și omorau. It's also chewing a lot of time off the clock as NaVi waits patiently for it. Yep. Down to 20 seconds. They'll have that smoke incendiary and M4 on Alexi. Looking at the old college try. Frozen's just gonna barrel stuff the long peak. Xertian, well, he may fall, but 7 seconds. Bomb needs to get picked up. Frozen playing in the smoke's gonna make sure this site never crumbles. Când avea un glonț de deagle. Oricum e bun damage acum, dacă iau NaVi o rundă e bine rădus tot. Ai voie de unde găsim încălzitoare de alea pentru mână? Bă, sunt pe site-ul la ESL, dar nu știu cât de repede ajung. Sunt acolo pe site la ESL și gen chiar le făceau și reclamă în meci, parcă nu știu dacă a apărut link-ul de alea. Dar sunt 100% ăsta, cauți ESL Hand Warmer, te bagă direct pe site. Bagă în foc.
that round from Shuhei changed everything, changed the entire trajectory of this first half. Uite, direct pe shop la SL, uite. Yeah, basically if NaVi wins 50 that de euro round, cu taxe. as they should have, Cu tot cu taxe. everything else from that Asta point e. would Și have gen been a astea se bonus for împart that în două C-side, și right? nu And știu now all of a sudden cât ține it can get a bateria la little ele, far cred off că scrie pe easily. site, să vă uitați voi să ziceți. It feels like that Și should have been a 6-4-7 sunt bune și full acasă, line in dacă favor știi of că Navi când at e the meciul mai very derby, least. se răcezi mâinile sau așa poți să le folosești, dar And after the amount of turnarounds Navi had on Inferno when they tried to get foloseam la LAN doar că de-alea winning the fizice, gen pliculețe de-alea, gen le luai, le agitai, te încălzeau și rămâneau calde 2-3 ore, dar după le aruncai, că erau de unică folosință. Și zicea, auzi, de unică folosință, nu. Există mai multe și asta mai ieftine decât astea, cred, astea na, sunt de gaming. Feels good moment. Nu știu, că n-am testat. Mai multe versiuni. It looked like they were like establishing dominance. They looked like the stronger team, looked like the cleaner team. All our questions about overpass. Auzi, durează 10 ore pe low, 6 ore pe medium și 3 ore pe high level. Da, bine, poți să le și încarci, asta e problema. Le-ai băgat în calculator și să le încarci, adică na. There's been so many close rounds and if you win that key round, ai precizie mai mare dacă ai mele încălzite. Bă, în general, dacă joci, dacă ai mult sau ai meci mai prost, ai tendința să tragi mai prost, da. Kills Alexi in the site, now bomb stuck outside Monster. And the CT support's coming down with Con, door blown off the hinges. JL will pick up one. It ain't pretty from Frozen, but Zershin in the bomb site sets up Shui. Bă, dar ce soartă, bă, uite și acum l-a omorat JL pe ăsta din spate, nu mai murea ăla din site și luau site-ul, ești nebun. Incredibil așa ceva, bă, ce noroc că au, bă, nu pot să cred. Să mor de noi direct, aceeași finală ca la Blast, ești nebun, exact aceeași soartă mi se pare ca un NaVi. Acum au avut o Gamer Legion, jur. In his mind, it also makes sense because he's like, I know I got teammates coming chestii și bam, se întâmplă. That's going to show up surely any moment. I think he also just accepted like his fate a bit, like, okay, I can get one kill and get away with it, that's fine. So he just went for the one guy on B, and then if he gets killed in the back, he knows that there's a trade. But I understand what JL was doing, but it just looks so weird from the outside. Yeah. Dacă ar veni unul din under repejor, nu e nimeni acolo. Yeah, once again, back to just deagles and pistols. They've had 2 of these rounds in the past 3. Totul a pornit, deci totul s-a rupt de la runda aia de eco. Era 4-4, trebuia să facă 5-4 pentru NaVi și mouZ să nu aibă bai ca lumea fără AWP, fără alea și de la runda aia n-au mai luat nicio rundă. I-au băgat la balamă cu runda aia de eco. I-au surprins de o grămadă de ori la eco, mă, nu știu, pare că n-ai voie să pezi atât de multe runde la eco. Legit chiar de multe ori au surprins și pe Inferno de o grămadă de ori. Bă, dacă se pierde arta asta nu e o tragedie, că urmează Mirage. Nu e chiar și cum gata, au bătut 3-0, că și pe Mirage joacă super bine NaVi. De următoarea nu știu care e, nu mă știu, de nuke aia nu știu ce să zic. Deși au arătat bine pe Tero pe ultima oară pe nuke, dar... With Shuhei, it's like he is usually up there because he's playing decent spots as well. Like on these 2 maps, it's rotate, and on Inferno it was B side. No, wait, he was the A rotator. He's the A rotator as well, yeah. So he has these rotator roles where he can like be in the action. Talk about action. Yeah, right. Sliding through the smoke, they've actually managed to create quite the opening. 15 on the clock, but Zershin slides out from dumpster. Simple's got the up at 9 health, which means Simple can and could very well do this. 6-5. He's got to grab that bomb, has to plant or fake it and hope the CT comes out, but it's Jimmy. Ice cold. No chance, Simple. Miscalculate. I think that flash took that extra like half second or a second and a half and just prevented him from even trying to force Jimmy out into the open. Well, 9-4. NaVi almost make that interesting with just deagles. They take economy away, but this late in the half, that economy matters less and less. And yeah, you can see he knows it. Knife out, just starts sprinting away. Op recovered by Simple at the very least is going to help. He can drop an AK over to a teammate. Te pup, Ștefane, te pup. De cum adică? Jimmy comes into this series with something like an 80% win rate in 1 versus 1s. What the hell? Yeah. 7 out of 8. This one not his most difficult, but hey, add it to the list. It all counts on the stats. Add it to the list. Yep. I can say he won a 1v1 against Simple as well. Yeah. Easy. And it wasn't even close. No.
mouZ gunning for the double digits. Mă, nu. Need we remind Ia you runda asta e 96 și e lux. Runda asta și pistoale se poate face 9-9. But then Shuhei sprinkles a little magic into the mix as if this Runda asta ar fi lux. Runda asta și pistoalele și e tank, ești nebun. From the first round of playoffs to the grand finals to a commanding CT half. Frozen scours the front of bathrooms, but Bă, dar îi citesc atât de bine, bă, iar sunt 3 acum. Sunt 3 mereu unde intră, bă, să mor eu de-am văzut așa ceva. Asta e dezavantajul că nu joci o hartă de mult timp, mamă. There's the response. It's a walk up outside bathrooms. EMEP should have, I think, seen a glimpse of that. Oh, they're about to find out. Bit's a bit cautious. Shuhei's gonna creep into him. But do they think about the second? Frozen catching him off. Bravo, Nice trade frag for mamă, Bit. bine rău de tot că ăștia s-au băgat și a plecat polarul. And a very rapid follow through up into the A site. Zertian's going to try to fly out through the smoke Mamă, and sure enough incredibil. catches Ime. He is stuck on an island with fire in front of him and he Mai brings omoară down unul, Simple. normal că mai omoară unul. Dă-i și tu Missed Olbeng să shot fie out of treaba, dă-i și tu Olbeng. Ambitious with the wall bang. And his teammate nowhere to be found. Oh, he's going for a very, very, very long flank. This is going to eat tons of time off of the bomb. Nu e nimeni lung oricum, s-ar putea să... He's also the kit carrier, Jimpat, so he's going to be Depinde ce face essential to Alex this cu site retake aici. clutch if they throw it at him. A 2 versus 2 bomb beyond the halfway point. And NaVi just sitting back, uncontested this entire time until now. Torzy hits the op shot, and Bit, who's already been critical in this one, needed another double. But Torzy's got the cover, mouZ have got the clutch, and a 10th to the scoreboard. I think Alexi heard the footsteps at long, which is why he just tried to bail out of the bomb site. And Torzy's just ready for it the whole way. What a clutch. Another frustrating round for NaVi to lose as well. They got the 2-for-1 on the mid-round push again from mouZ, and they punish it again. This time it was actually even better from NaVi because they kind of forced that error. They threw the smoke you talked about on B, and then that made them push into blue, but then they just can't finish out the round. It's like, it must be so frustrating. Even when you watch it back, it's like, okay, we might have played the after plan wrong, but we get into good situations and we just can't close it out. That's the worst. That second kill on a simple from Zertian. He found like the one pocket that wasn't on fire behind Truck. Gets it just before the nade lands. That's a critical kill to have as well. That's the thing with Zertian. Sometimes he just doesn't give a damn. Yeah. Right? He'll offer up half his health if it means one chance at bringing somebody with him. Fearless Counter-Strike player. Sitting pretty at 12-7. But dead. All right. Gives a damn that time. Yeah, 6th sense from Bit. Calls out the short position. That's going to unleash Torji. Or will it? Yeah, he won't take too much of a risk here. It's going to allow mouZ to go for that majority B lean. Hard part is he only has one flashbang towards you. Bă, ce soartă, bă, dar are nimic, hai să runda asta și pistoale și bine. Jump spots out towards long, out towards highway, out Dar towards depinde neapărat de pistoale, că fără pistoale o să fie super greu. Smoke to make them nervous. They're just going to have to take the gamble that Torji can handle business. And this is where you mentioned as well, Connor, earlier on, Ima, back in his Gamer Legion days, in this position, aggressive in bathrooms, is a force to be reckoned with. Yes, sir. Frozen has full util. If they don't switch back to A now, it's going to be really tough. Emes trying to duel, but suddenly a tras kill on Torzy both lui sides of ăsta, the na. map at a critical 20-second mark. Torzy has redirected back around on Dumpster, gonna catch the player Flowers. This op, nearly unstoppable. Critical kills at the A site. And Frozen, well, he doesn't charge down that bomb, but hits the headshot on the jump up. Regrets from Alexi. And an opportunity for JL denied. 11 rounds to this mouZ CT side. Nu mai zi o nimic, ești nebun. Nu mai zic nimic. 8 rounds deep on this Orice T side. We thought NaVi had justified the map to Orice pick, merge but they pentru may ei. have just led mouZ N-ai. to a quick day in the office. We'll be back after the break Nu mai zic with nimic, the T ești nebun. side Bă, from ok, the Young Guns. sunt de acord, din pe Inferno au fost clar superiori, ești nebun. Chiar au avut, chit că au mai avut și acolo niște soartă sau cea, dar zici, bă, da, aici mi se pare incredibil, bă, cum câștigă orice rundă cu 1-2 în viață. Mare noroc, mare bulan, totul, la orice. Trage și eu la o rundă like-ul și pleacă meciul să moară Jean într-o direcție. Așa era logic că e bama o spune, vedea aveau cote egale la pariuri, că era clar că se bat. Păi ăștia care ziceți că era logic să câștige echipă într-un meci, nu înțeleg cum nu sunteți deja cei mai bogați oameni după pământ. Că totul e logic, după ce, știi cum e, după război mulți
Mulți eroi se arată. Cam așa era, așa sunteți toți ăștia, că era logic, era clar, era ușor aici, mă, că dacă era așa de clar. N-arătau rundele cum arătau. Dacă ai 2, dacă te-au bătea 16-2, tot îți revii, adică ai pauză mare rău de tot între hărți, nu e o problemă gen dacă ar fi 2-0, dar ar fi bine să ia pistolele acum. Credeți-mă, la nivelul ăsta nu cazi tu psihic că e 2-0 pentru adversari. O să vedeți, doar ajută să ia pistoale, ar fi bine, pistoale și anti-ego și ar fi bine. So, 4 rounds to begin the CT half here for NaVi on their first map pick. Mirage waits in the wings. I am Scrawny, this is Hooksy, that's mouZ. And we were talking about this. Oh yeah, go on. I just wanted to say, are you guys enjoying yourself? Băi, fii tu coach băiatul ăsta de plăcea, dar poate ești coach la box, să știi, dar aici nu are legătură. E-sport e un alt fel de sport. Înțelegi? Asta cu frica la nivelul ăsta în care toți jucătorii sunt overconfident nu e valabilă. Clar au momentul de față mouZ și și-a dat. Chelsea. Mamă, 4B, hă? All right. A pistol round that's very important here for NaVi. Dual Berettas on bit to face what's going to be the full B smash. Opa, l-au văzut, bă. And with that flashbang, he sees a little presence. Here comes Zershin on the entry, as he does, holding W. Bravo, Bit. Dual Berettas, good for the first Bravo, one. Alexi. And a nice clean Bravo, US Alexi. tap that goes Bravo, Alexi, bravo, Mihai. Haide, mă, pistoalele. Hai că e doar Frozen. Haide. And he's going to start it off with the gush. Oh, the second! Frozen with a big ticket clutch queued up. If he can just best, you know, maybe the best player to ever touch go. Simple towards the short, stuck behind. Frozen knows it, gets him in the open. Hit your headshots, kids. Oh, bravo, bă, Costică, bă! Simple given a grace. NaVi will take I-a certat acum aici, bun că el trebuia să ia contactul aici. I-a certat aici, i-a certat. I-a certat aici și nu știu dacă neapărat pe ei mei care s-a bătut 3-1, dar al doilea nu trebuia să mai bată acum, nu știu cine a fost. Gen, nu știu cine era, cred că Alexi sau să se bată amândoi aici. Bravo, bă, Simple, bă. Yeah, that's just the worst feeling as an IGL when you get like he cannot change anything. They're getting into 2v2s after plants, all this stuff, and it's just it should be round wins. But bă, vezi, problema mici de comunicare. Acum anti-eco ăsta e important. That would have been a cherry on top of the frustration cake. That would be too much for me. Which is the worst cake you could ask for. Yeah. Oh, eu te bă, știau, mă, fii atent, că știau că se bagă în Andra, dacă vă vine să credeți, mă. Știau că se bagă în Andra, ați văzut ce e antistrat? Ferească Dumnezeu. Bravo. Bravo, hai că bine, a luat un pic Simple la joc. Bravo, Mihai, ai luat unul cu tine, oricum era cam one and done aici la cum a apărut situația. Bine că am omorât și unul oricum. Nu, dar uite-l pe Simple ce face. Can be so dangerous, much in a similar way that Torji was able to do it. If Simple can get going with the AWP as soon as possible, NaVi would love to have it. And definitely a difference of style here from the first half where NaVi decided to full eco. Here we see mouZ, as I would have wanted at least from NaVi as well, to buy into it so they have a bit. E bine că au luat infobit aici. A venit și GL să-l ajute, dar au doar SMG-uri, mă. Bine, ăștia au două armuri mici, dacă îi prind cu SMG-urile poate să spargă. Definitely worth it. You actually have 2 rifles and a scout against all SMGs. Cred că i-a văzut GL pe lung, sincer. Cred că i-a văzut GL pe lung. Would you rather have exact se bagă și pe din spate. or an MP9? I think attacking into this bomb site probably an MP9. Bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo GL, bravo GL, ai câștigat runda aici. Bravo, doar că a stat ascuns, a câștigat runda aici. Bravo, băi GL, bomba picată. Bravo, Alexi. Importantă, rău runda asta, rău de tot, bravo, bravo. Haide. Bravo, mamă, ce bine a stat în viața aici, dacă murea GL, aveau tot site-ul, plecau ea în spate, era groasă rău de tot, îl forța pe ăla să se bată. În coach la rupte grec urmare, vezi că te-a nimerit că ești pe box, pe bătaie, pe de-alea? Nu mă credem, aici nu e vorba de... Aici nu seamănă, gen, nu e ca și cum te bați cu un... Nu e vorba de reprize, că la reprize înțeleg că ai pauză câteva secunde acolo sau cea, dar aici nicio hartă nu seamănă cu cealaltă, adică au fost atât multe situații în care o echipă a bătut 16-2 pe o hartă și următoarea hartă au pierdut 16-2 pentru că la pauză se dă un reset, nu contează, și la 2-0 și la alea e... Okay, Simple. Hello.
Poor guy sitting in spawn. E altceva aici, pentru că... And, well, that's a death. P250 picks it up. Știi că poți să câștigi în orice punct. Nu e... De fapt, singurul e-sport la care se poate face chestia asta, poate și la Valorant. Că la restul de obicei, când au alții avantaje, e greu să întorci în LoL, Dota sau... Na. Aici chiar sunt multe, adică au fost și finale, mi se pare, câștigate de la 2-1 pentru adversari. Nu știu dacă mi se pare că a fost una sau două finale și de la 2-0 pentru adversari câștigate, parcă chiar de curând una. Bă, s-a băgat bine aici cu SMG-ul, nu e... S-a băgat să facă fraguri, gen, pentru că SMG-ul, dacă el face fraguri acum, uite, o să primească 3 în 400, mai trebuiau $50, trebuia să mai facă un frag aici, să aibă AWP runda următoare. Mamă, e singur aici, bă. Mamă, uite timing, e singur, bă. Nu mai contează, nu mai e nevoie de altcineva. E Valera aici, lejer pe spate gaming. Doamne, cred că îi dă Valera AWP oricum, că a făcut 3 fraguri aici. Nu mai contează. Nu mai contează. He's gonna take it into the gun rounds. We're about to see more from us, Magic. Follow it through. Simple, not a care in the world this round. I mean, I would imagine, like, on some level, he's thinking, let me build up some money with this SMG for the op. He gets it anyways. It's dropped over to him. He's got 2,500 in the bank. So, look, we've said this before. Let's say it again. NaVi's in a decent spot. They've won the first 3 rounds of this half. They have weapons. They have rifles. A little bit diminished here, but more than anything, they have money built up to sustain a loss if it comes. So, where's the heartbreak going to come this time? E bonus buy asta pentru NaVi. E cam bonus buy asta, ar fi bine să ia runda asta, e full bonus aici, uite ce... Dar e bine că intră spre B acolo, că... Oh, atenție la boost-ul ăsta, bă. Ah, nu, double nade. Aha, păi și bite fraier. MP9 in front of the monster tunnel. Good trade frag. And JL controls from pillar. Surgeon's going to put out the fire so that he can follow through with this, but right into the scope of Simple makes the hold bravo, bă, bravo, bă! Haide! Că au revenit bine rău de tot. Prima rundă de arme, talent, 11-8, haide! Salvează ăsta AWP-ul, ceea ce oricum o să fie constant pericol, dar e bine rău. Haide, NaVi! Mamă, o să se joace... Haide, băi, frate, băi! And then you're expecting to have some space to work with, but in that kind of a fast-paced punchy hit, you miss the detail of having the heaven smoke, of having all the perfect flashbangs as well. You're really trying to get all the attention absorbed towards Monster so Sandbags players can come up. And obviously this time it doesn't work. And in my head I'm thinking back to Inferno. I'm thinking mouZ 1, Inferno bine, am venit simplu la fix să pice smoke. Aggressive hits. Overpass doesn't really lend it to that a whole lot. No, and also Asta e bine, trebuie să-și facă economie NaVi aici, nu contează și dacă le mai au ăștia câte o rundă sau ceva, să aibă în continuu să cumpere păcite, că păcitea aia apără în toate rundele aici. Aia gen, dacă ar modifica ăștia baza la TRO pe harta asta, s-ar schimba total harta, dar acum la cum arată... Știu că vă faci pe mine să fericit când îți revine să văd pe mouZ și pe mine că pleacă tiltul. Păi mă tiltează și pe mine, ce ai? Portantă rău runda asta acum, ce ai? Bine, o să aibă ăștia, 100% o să aibă un set strat, cred, cu AWP-ul ăla în spate. Sau o să joace, să-l lase pe Torzi să caute picuri, ceea ce e destul de periculos pe overpass pe tero. Dar pare și Costică un pic activated. Parcă, nu știu, parcă s-a trezit un pic de orgoliu în el, așa, nu știu, așa-l simt acum. Let me pick your brain about the future really quick. Îmi curios dacă un molotov chiar costă $400 Nu, mă, nu cred că... Adică nu cred că au regătură, prețurile doar așa. Adică prețurile au rămas așa, cred că atacul costau astea la început, cine știe, sau nici nu cred că am costat vreodată așa. Nu cred, nu știu, n-am nicio idee, chiar nu cunosc acest domeniu. Ar merita aceste 10.000 de like-uri, ar fi frumos, da, dar cine vrea să dea like e binevenit. Să facem măcar spre 6.000 acolo. Flash-ul ăsta e interesant, dar s-a ferit bine Torzi. Hai, să facă exec aici, o să lase pe Torzi ăsta să caute picuri și o să facă exec, na. Trying to bait him into going again. Simple's on the prowl, upper back rooms. Utility over the top, but
Nu, simplu, nu trebuie să supraextinde că AWP salvat. Mamă, ce bine. Da, dar e full in fight. But look at all the cover this AWP is giving them to scale. Nice stoppage of the smoke and Simple can play around it. Quick little headbutt. Wow. Legal. Simple. Oh, stuck behind the dumpster. Shooting down to 40. No scope decision. Sit down. Mamă, trage în patru la lui Mihai, nu e bine. Bravo. With the dig. They know they've got players stranded behind that smoke, so it feels like a matter of time to clear out Shui. But it's that op on Torsi that's still alive and kicking, and the fact Jimpat has got his hands on the AK. This would be such a round for mouZ to rip away. Gel. Red inside of the smoke. Shui's not going to be a part Bravo, of this bă. one. Jimpat looks away. Știu și popular. Opa. Ai, mă, că știu și pe sniper, mă. Torsi hoping somebody just peeks in, but too many missed shots. Bravo. Won't even be able to escape. Bravo, Costică, bravo. Mamă, ce rundă grea. A făcut simplu runda asta aici. Ferească Dumnezeu, și ce ar putea să facă. Bloca smoke-ul ăla acolo. I-a tras la nou scopul, goține care plecase mult din poziția de din sweet spot-ul ăla unde poți să-i tragi așa un pic stânga-dreapta, i-a tras. Da, marf. Marf. Poate de asta are 50.000 pe lună băiatul ăsta. Da, dolari sau euro, nu mai știu, a zis lumea. Honestly, maybe that's one of the better ways to practice like no scoping and close range opping. Just get better with shotguns. Play them the same way. Și pe nou, hai frate, că arată bine, n-au luat rundă mouZPad-ul, e bine rodul tot. Dar s-a cobit acum, iau direct rundă, mă înjurați toți, dar asta este. E bine până acum, e bine. E bine. Economie în spate, mereu un bai în spate, chiar aș putea, zic, 2 baiuri în funcție de save-uri. E bine, e bine. Chiar mi-aș dori să mai ia 2-3 runde de NaVi aici, să nu-i lase deloc. Dacă ar lua acum City side-ul ăsta perfect, gen să-l aibă așa gen flawless și să intre și pe Mirage bine, ar fi... Not afraid of mouZ. Just happy to hold on to short control for now. Well, and they shift over now to give Ema some support of Alexi B as JL gets into short. Simple's in position at the door, as you mentioned. So as at this timing, with that kind of control, they feel a lot more confident shifting an extra Poziția lui Mihai de la Major. Și-a mai schimbat un pic playstyle-ul Mihai pe overpass. That's going to be a warning sign for Ema. Și-a mai schimbat un pic playstyle-ul, jur. This round would have made a lot of sense in the first gun round. That's what I expected to see in the first gun round, but now I don't know, they managed to kind of get their util out in the end, but Ema in a sick position right now. Who's going to be able to unroot him? Mamă, vine ăștia, Oh, the flash front bathrooms blinds Jimpat as he's trying to get this kill, but it's an instant headshot. Bravo, Alexi. Bravo. He gets a little more damage in, Bit slides out, dies to the hands of Jimmy, and Simple called out inside of the smoke. Clear the board, clear NaVi out of this one. Zershin, instant headshot on Ema. I thought that position was going to bring the attack to a halt. I think the problem with it is that smoke is so much deeper than what's normally thrown if you're playing inside the bomb site, right? It normally plumes right in that choke point, so when you throw it off the side of the wall, like that, that's some alarm bells going off. And really, I mean, you feel strong in that position, which is why I think Ema took contact, but someone probably had to bait a little bit better from the bomb site. Mersi frumos, Gabriel Marica, mersi măcar de te abonezi, că lumea acum vrea rău. Vrea rău, bă, frate, bă. There's a timing too, because NaVi's rotating 2 players over. JL had that short position. Gata, nu mai vorbim de runde la rând, bine? No one's going B at 25 seconds without that. Like JL's going to be able to call it out. A avut un pic ghinion aici, Mihai, că i-a dat la flash, s-a oprit și cred că a făcut, l-a auzit sau ceva, că s-a uitat direct sertionul ăla. Dacă l-omora Mihai pe prima acum, that was a close call as well. Zershin actually got dinged through the wall, right? Yeah, as he was crouching. Yeah. Nu prea întâlnim Mihai, asta e problema, nu prea s-a bătut cu ei până acum, în toate rundele astea, și cred că a văzut, a omorât unul odată cu armă, unul la pistoale, dar gen nu prea s-a bătut cu ei așa, nu prea au venit la el. Eu am întâlnit mai mult verișorii până alte părți. S-a bătut foarte, foarte rar cu ei, foarte rar. Yeah, mouZ didn't have the same success in those scrappy buys. Still, they're so close, so close to the finish of this map that all of these losses hurt for NaVi. Even though it's the first round loss in this second half, it's like, 12 does not look very pleasing. I'm surprised that it's not being taken
any risks for the A players at all in the map control. Like every corner they go past, it's like a smoke, a flash, a boost, where like I think it slows down their game too much, and they might end up like sometimes just running and running through a lot of util and smokes like this. So. Well, you can see now with that kill, it helps alleviate the issue of flashing every single corner, right? You're like, Definitely. okay, 5-on-4 Emo, we know he likes to be aggressive. Let's just start walking forward. But now you got Simple. Yeah, start skipping protocols now could be fatal. Simple slides around. All of mouZ ready to hit this bomb site, but Simple's in the middle of it all. Missed shots! Jimpat a second in this round. Alexi outwards, but hit by Xertion, and it is headshots upon headshots. Bits holding on. Trade frag out from JL. He's got 2 more in the sight. Stops the bomb. A swap over, no bullets. 5 in this gun, and he is just feeling squeezed with Frozen. Huge health advantage. 7 seconds, and Frozen just squeezes it out of him. Finally, JL has to make his swing, knowing that with 5 bullets, he needed to get him down. And instead it is mouZ, 1 alive for their 13th. You have to take a timeout here, I think, if you're Navi. You need to talk over this money. You're 9-13, a couple players right on the edge. Do you want to force up here, or do you actually just kind of save and let them creep ever closer to a map victory? That miss from Simple still would have been tough to get a follow-up kill, Da, mă, nu but știu, that nici nu misses citesc. everything. Nici nu citesc. Vreți să vă mint? Nici nu citesc. Adică, în mod normal, pe Counter, adică ideal ar fi să dai în sniper. Ăștia nu dau niciodată în sniper. Mereu sunt în site-ul în care nu e simplu să mor. Torzi ăla când rămânea singur pe A, nu știu, s-a părut că parcă per total au avut decizii mai bune ăștia, nu știu. Hero M4, That's a tiny decision, but crucial, right? If you didn't do that, then I think Simple would kill 2 or even 3 in that round. So. Oh, nu. Simple trying to swing with the solo M4. He is armored. He was set up for the party play. Having his teammate run downwards towards Con. It's going to be Jimmy again. The bait dealt with easily. Ce ai, mă, n-ai ce să-i faci Jim pat ăsta? Swiftly dispatched of. Torzi's going to hold long. Everything's falling apart. N-ai ce să-i faci Jim pat ăsta. Bagă-te peste el, uite ce bine joacă. Ce-i faci copilul ăsta? Nu-i faci nimic. He's just solid. This Jimmy guy, huh? Yeah, it's pretty crazy. Nothing can scare this guy. He's just standing there. Man, and I find like when a player this young really bursts into the scene, situația ăștia un să mor deja, mi se pare incredibil. Now Pro League. Se pare incredibil, jur. Au avut mai eco vreodată ăștia, mă? mouZ pe Counter? Au făcut eco vreodată? Că nu mi-aduc aminte, ești nebun. Nici pe Inferno nu mi-aduc aminte să fi făcut eco până acum. Cred că mouZ a avut 2 runde de eco până acum. Asta e important, rundă, dar e presiune mare rău până avea aici, presiune mare rău tot. Dacă iau aici 2 runde legate, se întorc, gen, ar dau nevoie de un clash de ăsta așa, să le ridice rău tot moralul, dar e presiune enormă acum în punctul ăsta. Oh, look at Torji, this is great. Confidence, back in your face, counter-strike that we know mouZ love to play. Oh, and he had it. He had the fight he wanted, but the FAMAS isn't going to scare him. He'll stick around a little bit longer. He wants another crack at it. And finally, the utility takes away the angle. But that's a lot of pressure. Look at the utility now. They have 2 smokes and 1 molly, and it's 1:15 left. Uite, acum am început să facă cam ce făceau mouZ ăștia, gen, să lase polarul singur în nas, să mai vină încă un jucător spre să facă rotație. Bravo, Simple, important. And you could see mouZ know it, all that information of all the utility pulled out of this B defense. Shui's calling everyone back to the B bomb site, going and attacking at the weaker choke points. Although Alexi's just shifted in, and he's got that last smoke and last Molotov for the team. Ooh, Frozen eats it, but he doesn't shoot. Nobody reveals the play. There goes that incendiary on short, and Frozen's gonna slide through within it. He's amidst them all. What? He ends up finding Bit on the pillar. JL turns from short side. He's the only one to post kills, but eventually that short player comes through with the difference. Torzi's got 2 health. Jimpat's got headshots. Dude, 15 off of the back of the 17-year-old again. This kid, man, he just
One taps him in heaven, basically. What are you supposed to do? Look, I'll tell you, I think that utility is dumped a little bit late from Alexi. That's the big thing, that wrap around the pillar in the middle of the bomb site. It confuses everything, and it has to turn this defense, these crossfires. JL can't find anything clean. El avea un viață. Chaos, but Da, not da, actually able to stop any of the hit coming through from mouZ. And man, when they regain Vanschieri, doamna, a roșcat aici. Are pile monstrul ăsta în fiecare concurs aici. all streaks, none of these streaks by either squad broken up in any way. Câte scoruri se face 2-0 acum. O să urmeze Miraj, dar e picul lui mouZ teoretic Miraj. O să fie greu de întors, dar nu e imposibil. Da, cumva iau cursul ăsta acum, se poate aici, bun, la nivelul ăsta se poate face de orice rundă. Parcă tot merge pe mouZ, mă, așa mi se pare, mă. De ce nu au ales a doua hartă Miraj? Că nu e... Bă, ăsta a fost un pic ciudat, a zis și Huxi, că gen, probabil se așteptau ca mouZ să nu joace așa de bine, dar n-au jucat neapărat ultra mega bine. mouZ au avut și foarte mult noroc pe CT în foarte multe runde și au dominat economic pe NaVi în continuu, au făcut NaVi la eco, pe Tero să moară jena, jumătate de rând au fost eco. Au luat 4, dar nu prea ai ce să faci. There's a parallel to draw between Frozen and the Mouse Sports win of ESL Pro League Season 10. Se joacă 3 hărți, păi scrie, de fapt nu scrie, e best of 5. He had just joined the team, he was the rookie and he took everybody by surprise. Finalele de la ESL-uri în general, de la EMU-uri și așa sunt best of 5. Acum sunt niște best of 5-uri lungi în general la având în vedere formatul ăsta, că vedeți și voi în atâtea ore s-a jucat. S-au jucat 2 hărți în 3 ore, ceva de genul, dar când o să fie mără 12, o să fie mai ok cum ar veni. Cred că un mără în best of 5 durează mai puțin. Efficient trade frags back, but it's Xerxon again who's able to slide all the way forward, and it's Simple's auto shoddy. It's all been a setup for this. This moment, right here, right now. Will he switch? No, don't switch. The noob tube in hand. mouZ about to strip away. Oh, he swaps out and it is over, folks. Dare I say it, not even close. It's Da, un pic greu acum. Un pic greu această a doua hartă. Da, pe Tero, mă, s-a jucat harta asta, nu pe Counter. Pe Tero ești nebun. Pe Tero. Pe Tero, cât au fost Tero, au luat aia ce runde au luat, pe Tero s-a jucat. Pe Tero, acolo s-a decis totul. Dacă jucau altfel pe Tero, hai să vedem, urmează Miraj. După Nuke au jucat bine concursul ăsta Nuke. Gen chiar că au bătut vreo 2 echipe pe Nuke concursul ăsta, dacă nu mă înșel NaVi pe Nuke, nu? Gen au bătut pe Face și pe Eternal Fire pe Nuke. Și a fost picul lor cu Eternal Fire pe Nuke, deci cu siguranță Nuke joacă bine. Pe Face au bătut 16-13. Na. Pare că Nuke a fost mai așa, plus că, ia să ne mă și-au făcut pe Nuke până acum. Au bătut Ens, Furia și Heroic. Nu erau nici pentru ei, au bătut pe Ens, care joacă bine. Furia ăștia au fost oricum cam jale, Heroic au fost jale, pe lui ăsta au bătut cam toți. Vedem. We shall see. Dar... e gros un pic, e gros un pic. Tu te uiți la Nuke, dar trebuie să te uiți la Miraj. Pe Miraj au jucat bine, mă, NaVi concursul ăsta. Gen Miraj au jucat bine. Au avut și pic, mi se pare, nu mai știu ce echipă au avut pic. Au ales harta asta. I-au bătut pe Cyclone și pe Monte, gen. Mirajul nu știu, au jucat bine overall așa, adică în afară că i-au bătut atunci Vitality care, na, să zici cum a fost, i-au bătut pe Furia, pe Face, pe G2. Asta cu Heroic a fost la primul concurs, să zici că na, oricum. A fost competitiv și cu Heroic acolo, gen, i-au bătut la 14 și țin că au luat un antie cu Heroic și n-au mai avut bani, adică overall Miraj a fost strong pentru NaVi, nu e asta o problemă, adică eu nu zic că n-ar trebui să fie rea. Clar și mouZ ăștia cred că pe Miraj sunt bine să rău de tot, dar bă, nu știu cum e, uneori parcă se duc toate într-o singură direcție. mouZ vă ceau, bă, uite și ăștia la fel, mamă, dar vezi că și ăștia au Mirajul puternic, ești nebun, ia vezi. Pe aici de 2 Ens,
Pe Miraj i-au luat pe toți. Și pe Heroic. Și pe Furia, gen, n-au bătut. A, interesant Miraj ăsta, oamenii au bătut locul 2, locul 3 și locul 4. Locul 3, locul 2, locul 3, locul 4 și locul 6 au bătut pe Miraj. Da, mă. Bă, sincer, eu înțeleg și, adică înțeleg și hate-ul ăsta până într-un punct în care nu devine justificat faptul că, adică se face hate unui jucător român care a ajuns în finală. Mai ales că a jucat o hartă prost, dar prima hartă a jucat bine, a fost singurul care i-a luat în spate un pic. O prima hartă, dar avem statistici și pe overpass. Nu cred că are rating foarte bun pe overpass, dar nu. Dacă era best of 3, era gata de finala, nu vorbesc cu mine, ok. Da, mă, dar staturile astea pe care le au mouZ, eu cred că au și... n-au mai multe hărți jucate, nu? N-am mea. Uite, am mai jucat și la Thunder Peak, gen, uite, da. Au staturi mai bune, că au o formă bună și mouZ ăștia, chiar dacă nu cred că au câștigat ceva neapărat, nu? Da, uite, i-au bătut Victory Zigzag și ăștia, au bătut la Nordic Masters Cup. Au câștigat Thunder Peak-ul la Tier 2. Contează, uite, că te mai joci cu ăștia, mai boostezi un pic hărțile. La Colonia au bătut... La Colonia au bătut Vitality și Astralis, dar Astralis chiar jucau bine la Colonia, au avut o perioadă bună. La Elise au bătut Apex. Și aici au bătut Tens în finală, nu? Da, au bătut Tens 2-0. Erau cu Dexter, a fost după au făcut schimbarea. După Dallas. Deci de aici am început să joace cu Suhi. Da, mă, nu știu. Pana mea. Eu zic că nu e o hartă rea Miraj. Mai ales că sper să înceapă și bine pe hartă. Chiar mi-aș dori să înceapă bine. Bă, presiune cred că e doar pe restul. Pe Simple nu cred că e presiune. Nu cred că îl interesează să înceapă la câte finale a jucat el de-a lungul timpului. Bă, chiar are dreptate Raz. Sincer, adică orice ar fi, ar trebui să fie mândri că avem o română în finală. Chiar ar trebui, da. Chiar ar trebui. Nu, cred că e presiune, mă, că azi de la început că nu e așa gen foc că e în finala asta. Că s-a jucat toate finalele. Pentru Simple ar fi contat să fie în finală la Major, nu la Pro League. Pro League așa ca idee, ca concurs, ca să vă dați seama, acum e gen important că e ultimul concurs. În afară îți dă sloturile astea care, mă rog, cred că oricum o să le ia NaVi, adică au ranking oricum pentru Premier Final ăsta. Dar de exemplu Premier Final ăsta de 1 milion e mai important decât Pro League-ul. Pentru că e un concurs care se desfășoară pe un teren, mă rog, o să fie Macau acum la CS2, dar na. Să fim mândri că suferim de sindromul român, că ajungi sus și nu reușești. Bă, să știi că noi cred că suntem printre singurele țări care nu ardem că, domne, ajungi sus și nu reușești, pentru că sunt foarte multe țări. Bă, frate, voi cred că uitați că Astralis ăștia, deci device-ul ăsta care a câștigat atâtea trofee, bă, frate, trofeele astea le-a câștigat după ce 3-4 ani la rând, bă, în fiecare finală choke, în continuu choke. Erau cei mai mari chokeri din istorie. Deci danezii ăștia, Device, Dupri și XP, cei mai mari chokeri. Doar că oamenii au jucat la un moment dat până când au trecut peste chestia asta și acum au câștigat o grămadă de chestii, dar nu e chiar așa de... Adică nu e doar de situația, jucători care ajung din alte naționalități, care ajung într-o finală și o pierd. E normal, finalele cele mai greu de câștigat. G2 ăștia au pierdut o grămadă de finale. Câte finale n-a pierdut Nicu? Ce e, sindromul sârb sau sindromul... Crezi că sârbii îl înjură pe Nicu? Cred că e Dumnezeul lor, ce aveți? Deci la final de la vlog. Mai era un minut, mă, o întrebare, n-are sens. Nu fac opening azi, Andrei, dacă vrei mâine pe live. Mâine pe live dacă vrei opening, acum nu mai fac. Bosniac așa, scuze, nu sărb. Nu, mă, Nico, nu e...
Uite, chiar e bosniac. Și el și frasul. Dar s-a jucat la început cu sârbi. În primele meciuri ale lui s-a jucat cu sârbi. Dar de fapt stai, că mi se pare că acum poți să te uiți direct la Teams, nu? Îmi se arată Teams cumva? Uite, Teams. Uite aici, la Nation s-a jucat. Dar puțin, gen. S-a jucat mai mult la 1.6. Dar uite, aici era echipă full sârbă. Dar asta a fost la început până să le ia mouZ. Uite, se juca cu Emi, Kingor, Iancu, Casad. Ar trebui să șteargă trezulei mei și iar bully gratis. Bă, real vorbind, nu pot să zic că a greșit neapărat la cum s-a jucat aici. Nu știu ce putea el să facă. Se ia un pic în spate, ia vedeți. Counter-Strike had 31.5 milioane unique players in September, a new record. Pana mea, normal s-a lansat jocul, ești nebun, s-a jucat toată lumea. Incredibil oricum. Da, bă, n-a jucat bine Overpass, dar nu știu ce putea să joace în situația în care era. Adică singura greșeală mare pe care a făcut-o, mi s-a părut când am făcut acolo pic la gympad, dar iar acolo n-aveau info cumva, erau cumva prinși ciudat. Bă, repet, nu înțeleg de ce, adică ăștia care vă uitați pe acolo, vă mai sus, nu trebuie să vă uitați, în același timp, eu înțeleg și supărarea, dar în același timp nu puteți să-l criticați pe Mihai, care are 1.14 evenimentul ăsta, înțeleg, n-a jucat bine la Cologne, la Gamers 8, da, poate sub nivelul la care ne așteptam, deși au spart Vitality ultima hartă și acolo cred că a fost mai ok în afară de, uite, au spart Vitality, cu Furia a fost ok, dar cu Vitality, na, aia e. Da, la Blast Premier primul eveniment a fost așa și așa, dacă n-avea multe chestii, dar aici are 1.14 evenimentul ăsta. Și că foarte bine, 1.14 un event extraordinar. Da, a greșit la pistoale, într-adevăr. Sau mă rog, bă, dacă el a zis să se bată și gen nu s-a bătut Alexi, poate n-a greșit. De-aia zic că nu știi exact. Sunt multe chestii pe care nu știi, că și eu am rămas cu niște impresii după stream. După ce vorbeam cu el îmi zicea, bă, de fapt era altfel, gen. Că uite, s-a întâmplat așa și așa, știi? Deci n-ai de unde să știi, pentru că dacă Alexi a zis că eu mă ascund și simplu a zis eu am contactul, ok, dar dacă Ime s-a bătut gen de capul lui, e altceva, adică n-ai de unde să știi. Să vedem, o să fie greu Mirajul, sunt o nucă tare, băieții. Te pup, Andrei, bine ai venit. Știi cumva de ce nu pot da rank up CS2, am 5 meciuri câștigate la rând după ce mi-a dat rank-ul? Nu știu cum funcționează rank up-ul. Pe hărțile, pe matchmaking, nu știu, pe premier acolo îți dă la fiecare meci, dar pe alea nu văd. Da, văd că e 11 la Nexus aici. În ultimul CCT, cred, pe CSGO. Și ăsta cred că... Ăsta nu-i fost echipa lui Cianchi, mă, de Prodigies? Sau lui FNK era? A, nu, e altă, e Prodigies SE. De cât e și prieten cu ei, bă, am jucat în 2018 în echipă, cam așa. 2018 cred că ne-am jucat prima dată. Avem la un bootcamp, când a plecat IGM mid bootcamp și a venit să joace la noi, l-am dat afară o dată. Adică atunci l-am dat afară, după care, cum așa, am refăcut echipa cu el și cu Blitz după o perioadă. Și după l-au luat ultima oară în locul meu, gen. Când am ieșit eu, mi se pare că a intrat el, gen, și a intrat și a preluat toate pozițiile pe care le aveam eu. Și de atunci a ajuns aici, că joace în finală. Îmi poți spune niște detalii despre Faceit? Bă, ideea e Faceit-ul e o platformă care e o platformă third party în care îți faci cont. Dai aici pe butonul de play, te joci exact ca pe matchmaking, doar că ai anti-cheat mai bun, mult mai bun. Ai admin, ai suport tehnic și e foarte greu să dai de smurferi și de, mă rog, o să fie din ce în ce mai greu, că na, smurferi îți dai seama că o perioadă tot se joacă, dar ideea e că dacă tu dai te joci cu un smurf, da, îți scade elo-ul, că ăsta e elo-ul, e cum ar veni elo de la premier, da, îți scade elo-ul, să zicem. Cum îi zice, dacă ăla și-a bani peste o lună, ți-ți dă el înapoi practic dacă ai picat versus el. Adică cumva dacă ai jucat un match versus un smurf și la un moment dat și-a bani, îți recuperezi elo-ul, ceea ce e tare. Și aici eu am un clan aici unde mă joc de fiecare dată cu abonații și încerc să mă joc cât mai multe meciuri cu abonații. Asta ne-a jucat un singur match, l-am pierdut unlucky, în care dacă te joci intri în o tombolă și câștigi un monitor de 360 de Hz. Dacă te joci minim un match. Sunt doar jucători români aici în clanul ăsta.
Mă rog, nu o să mai numească CS2 JAXY Legion, o să-l redenumeze de la următoare, să numească doar JAXY Legion. Să nu mai fie cu CS2 în față, dar să fie clar pentru toată lumea. Gen, e cum ar veni un leaderboard ăsta lunare, a fost cel mai activ clan în luna august din lume, gen. Chiar a fost cel mai activ clan, adică am avut cea mai mare comunitate din lume, repet, cu toate țările, cu ruși, cu toți. Și se joacă băieți în fiecare zi, na, primele 50 de locuri au premii. Sunt $4.000 în total premii. Eu zic că puteți să vă jucați. Când faci extragerea cu premiile de la clan, nu, primiți ad. Nu trebuie să fiți pe live. Adică dacă v-ați jucat un match, stați liniștiți și ne câștigă, e contactat de admin și primește premiul la adresă, cum ar veni. Adică n-are treabă. Deci au băgat cei de la Face să verifici contul cu buletinul și dacă nu ai 18 ani nu ai voie să joci. Ba da, ai voie să joci acum pentru că au băgat o chestie să verifici cu ajutorul părinților sau ceva de genul. Au băgat asta pentru că erau foarte mulți morți, frate. Și până la urmă e vorba de calitatea jocului, nu de cantitate, știi că na. Astăzi m-am verificat cu acordul părinților. Da, ideea e că vor să facă competițiile ca să nu mai existe codați, pentru că sunt foarte multe competiții în care se joacă unii cu coduri sau au un coach care are coduri sau ceva și ca să evite chestia asta au băgat verificarea asta și la competiții cred că în curând nu o să te mai poți juca decât dacă ești verified. Ceea ce mi se pare absolut corect, adică bă frate, vrei să te joci competitiv, verifică-ți identitatea până la urmă, că nu-ți fură nimeni identitatea, nu-ți face nimeni credit cu buletinul tău sau ceva de genul, adică nu e cazul de așa ceva. Adică la modul, na, și da, să te joci verified, ceea ce e bine. Ce zici de Gimpat, ajunge cea mai bună în și are 16 ani, cred că a fost deja 17, dar oricum joacă bine rău Gimpat. Nu mai ales după meciul ăsta, dar joacă bine rău de tot. Chiar joacă bine rău Gimpat, jur. Și n-a început bine în echipa asta, adică l-au luat de la mouZ NXT și uite, primele meciuri era pocan Cheutel. Vedeți? V-am zis că n-a început bine de când l-au luat de la mouZ NXT, dar acum uite, după meciurile Leutel cum a jucat. Vedeți? Super bun, super bun. Bine, și au mai și refăcut echipa cumva, dar e bun, om. Are 17 ani, v-am zis, a fost 17 ani, dar oricum e bun rău de tot ce aveți pentru vârsta lui. Da, poți să dai verify și dacă ai între 14 și 17 ani. Dacă ai sub 14 ani nu poți să dai. Dacă ai între 14 și 17 poți să dai cu acordul părinților, că teoretic ai buletin, trebuie să te mai pune să faci ceva, nu știu exact care e faza. Dar ideea e că, na, intri altfel într-un lobby când vezi că toți sunt verified, sincer, adică e altceva. Până vă mai jucați solo la clan, dacă vă jucați solo nu vi se pun punctele, adică n-apăreți în leaderboard și nu se ia în considerare că ați jucat un meci. Să vă jucați doar meciuri de 5. Scopul e să creăm o comunitate, nu să ne jucăm solo de capul nostru. Uite și aici sunt o grămadă de jucători care nu sunt verified. Nu știu de ce neapărat, dar na. Un fel de donk, da, și eu zic că pe donk îl ia cineva la tirul. Sun, mă rog. Uite-l pe vorbe. 16 ani. Criminal donk. Ia uite. Mă, ferească Dumnezeu. Uite evenimente. Salut băi frate, băi. Salut băi. Am crezut că m-ai dat afară mă din postura de cochester. Ai, bă, nu mai zi nimic, nu ți-ai luat medical, nu ai anunțat, nu nimic. Nu mai zi nimic, frate. Am fost și eu în concediu, frate, de odihnă. Lasă-mă, frate, mă, lasă, ești nebun. Mare, m-ai lăsat aici, ești nebun să mă lupt. Am văzut că au tras ăștia în tine, au tras ăștia muzurile. Mi-au zis că, bă, domne, că d-alea, că ai zis tu gură de babă repede, că d-alea, că nu știu ce, că auzi, că am zis eu că s-a oprit, că n-a, nu mai zi nimic. Hai, dăm pe discurs, hai ca să întoarcem, gata. Asta a fost programat, am vorbit, gen, bă, lăsați-și voi mai ușor până ajungi acasă. I-am dat mesajul Valera și acum e ok, hai, acum e întoarcerea meciului. Te sun pe Discord. Ia vezi, merge? Ia că am bătut cam rău, ă? Da.
Sincer, doar aici au avut șansa, aici au avut șansă, gen să... Mă rog, și pe Inferno. Au luat 2 runde de eco importante și de acolo s-a dus la balamul tot. Ce hărți au mai rămas? Mirage, Nuke și Ancient. Hărțile noastre, mă, ce ai? Bă, nu erau gen, au Auxiliar și Mirage. 3-2 clar, ești nebun. Adică... Dacă iau Mirage-ul, anything is possible. Păi logică, dacă nu-l iau, e sal. Anything is possible. Ime cum a jucat? Bine, prima dată, prost a doua. Iar se blochează asta, mă, când ele zic că se blochează asta. Hai că începem într-un minut. Vezi, mă, Andule, se vede bine? Da, da. Nu se aude. Cum nu se aude? Ba da, ba da. Se aude... Au ei muzică, nu? Da, da, da. Dăm pe WhatsApp, că nu pot să intru pe Steam. Hai mă, come on guys, mă. Gipati, frasul Serghei, tare, ești nebun, tare. Mamă, ce familie de cantăriști, ești nebun, și Serghei, el are un rău de tot, dar și-a luat pauză, parcă, nu știu, a apucat depresiile, parcă. Gen, no joke, l-au apucat depresiile. Cât e primul loc? 200 parcă. It is my pleasure to welcome the world's best esports teams and see that all fans around the world are watching the ESL Pro League from home and here in Malta. My name is Silvio Scambri and I am the Minister for the Economy in Malta. But besides that, I'm a big fan of gaming and esports. Since my first introduction to esports and ESL, I was confident that Malta is the right destination to write new esports history. Together with fans around the world, we will continue to grow and invest in our digital economy. We already saw some exciting matches and the grand finals between NaVi and mouZ today. Da, nu știu, era bun rău Serghei ăla, chiar era bun, da. This is the last CSGO tournament on the island because of the release of Counter-Strike 2. As a government, we are looking forward to welcome you again next season in Malta, the home of gaming excellence. Let's continue writing history together and good luck. Mamă, ce urât este cu ochelari. Sergiu, fratele meu, ești nebun. Ăsta? Da, mă urmește pe Twitter, e frățiorul meu. Acum îl urăsc și pe el și pe Serghei, dar... E rău de tot. Da, chiar joacă super bine, e creier rău de tot. Gata, mă, de Mirajul, mă. București! Hai, mă, pe București, mă! Hai, mă, pe București, bă! Hai, tată! Let's go! 3 ochelariști, unul cu fruntea mare și unul mai frumușel. Da. Păcat. Hai, trebuie să dăm bullying, dacă nu poți, trebuie să începi să injuri. Sau să dai de gard. Gen, ca la Liga 4. Cu furcile, cu alea. Hai, mă, cu spamul cu NaVi, mă! Hai, mă, puțin, mă! Hai cu pistoalele, băi, că e groasă, bă, să mă arăgeam, am luat o rundă de pistoale. O singură rundă de pistoale am luat. Hai, spamă cu pistoale și cu NaVi în același timp. Haide, Mihai, să ești acasă aici, aruncă-i în aer. Mamă, 4 pe mid. Wanted to stand a chance of being the ones to lift that trophy. Convincing start L-a văzut pe Bid la triple, l-a văzut. Bravo, Bid 3G. Mid fully under mouZ control right now. Oh, dar mai murit unul, cine a făcut, frate, că n-am văzut. Alexi va muri, short, cred. Bravo, e bună, Valera! And Bit is clinical with that clear. Mamă, dar nu știu ăsta, mă. Can't wait for your captain. Shui is all the way through the other side, and NaVi are trying to retake it. This could still end A. He doesn't need to take that shot. He lets him go and tries for the second. Missed chance here for Torches. He takes the bomb back into the site. Simple can't stop him. He can only see him, and Shui has rotations cut off. Junglă. Și cred că știu pe ăsta la bec, a făcut frag.
first man spotted over in jungle is Shui, and they want to try and deal with him. They want to try and deal with this guy, but instead, no, they're going to focus their attention back at the site. A clean tap from Torshi leaves it all on Simple, and now realizing they've got him divided, they've got him split between these two fights, and they won't give it to him. So he's even knifing the wall. He's BMing Simple. Simple dead down in the spawn. Oh, they're in his head. Bă, are, știi cum e Dumnezeu cu mâna pe umerii lui Siu. Hai să fă pipuiule acum, că nu se uită, sigur nu se uită acum. That's a good start for. Dar de ce nu s-au putut amândoi cu el acum, că l-am prins Simple pe ăla, gen? Trebuie să că peste un pic. Da, avea duale, dacă se băga Simple peste el, acolo îi rupea gura. Bă, a făcut un singur pic, bă, frate, un singur pic, exact între ea, i-a luat gura lui ăla, incredibil. But mouZ is one of the teams, and it definitely that's not the story for NaVi, so this first half is going to be super important. It's one where NaVi kind of have to deliver, right? And they're going to come through with the force buy here with the goal of doing exactly that. Simple with his scout knows that someone's at ramp, but isn't given a line, isn't given the angle. Instead, it's mid to open again. Good start to the force buy here for NaVi. Torshi's kind of stuck up over towards short. JL waits for him. Does have some support from Exertion in the window, and so there's JL dead. 4v4 found, and Exertion keeps pressing the issue through this window. Era riscant aici versus Max să-i dea grenada. Versus Max close range să-i dea grenada acolo, sărea la peste el când scutea grenada. Zici cu peretele așa un pic? Că avea he. Mergea să spita la început sub balcon, îi rupea gura. I think he was 0 and 4 or 5 or overpass, so maybe this is the map where he pops off. Baftă, baby, Alex. Bun. Aoleu. Mergea și ăsta. Save aici. Încearcă, mă? E full nervi, Costel, ce are oricum salvat de AWP, nu e full nervi. E bine, gen, care are de AWP în spate, are 1250 dacă pierd asta cu pe un eco și AWP, ceea ce e bine. A, bă, câte pistoale, 156 pistoale. They got 7 rounds against you, despite m0NESY playing an unbelievable first half in your Mirage match in the playoffs. What were your takeaways from that game? Well, I think that they're just really good, first of all, at doing these small fakes that creates space on the map elsewhere, and I think they just feel really comfortable, like everyone. They're like a young team. Au luat o rundă de pistoale, au luat runda aia 1 la 1 cu Simple. Au fost 3 la 1 și era să le ia Frozen, aia a fost singura rundă de pistoale pe care au luat-o. I think they just feel really comfortable, and this is one of the maps as well where Shuhei feels really good, so yeah, I think that's the takeaway mostly. Yeah, talking of the grind of young players as well. I mean, you've got m0NESY in your team coming from the same, situation, the Academy League, coming from the old. Și-au luat anti-eco ăla pe Infernul NaVi, care să zici că ar compensa, dar au pierdut după ăla eco iar. Well, I think that's always been this willingness to grind hard even from like my generation as well, but it's just, with these players, they are born with a mouse in their hand, basically. It's so sick. Dar oricum, mouZ ăștia o să fie periculoși rău de tot la CS2. O echipă super tânără ce ai. Frozen ăsta are maxim 23 de ani, Serpion la fel, Psyuhi și Gimpat sunt tineri amândoi, au sub 22 de ani. Din cel mai bătrân ai creditor zic care și la știa că e foarte bătrân tu Viens. Cred că o medie de vârstă 21 de ani maxim. Bă, acum nu prea are sens inima cu speranța, dar na. Dealt with cleanly. I think Torshi's form is probably the most interesting part of this mouZ team, other than I guess young Jimmy. But an AWPer that was it felt like had a lot to say with an in-game leader change. De acum puteți să spamați că e rundă de arme. Ce e la verde, mă, de pe masă? De la de-ți încălzește mâna? Da, de la ESL cred că le-au primit toți de la ei. On this T side. Yeah, actually before the final. Bă, dar n-am văzut să le încarce ăștia, ori le încarcă în pauză, ori le dau altele, că... Păi nu cred că sunt încărcate la calculator. Da, nu, mă refer că... Hai mă cu spam, mă! Hai că și-a luat Costel la VP, nu? Mamă, rush B, suc. Contact B. Mamă, și singur, wow. Dar vine gel. Perfect time for everyone to peak.
Yeah, I always get the feel with Xerxen as well. He has to be like a very self-sufficient player. This round is going to be an example of him kind of leading the charge, trying to be the guy cracking open the B play. Xerxen will fall, nothing accomplished here. The impact can he do it? Also run through by JL. Back at the side, the bomb drop beside him, and JL will eventually get dealt with. That second player even located, so 5v2 for NaVi. Now turned into a 2-on-3. It slows down a little bit now with that flank getting spotted. Torshi does try to deal with it. It's crazy they're aware of that flank so early in the round before anyone and Simple stops them. Frozen has a gap. Se uitau aia instant pe spate, s-au bătut cu ea și se uitau în 2 secunde, se uitau în spate, incredibil. L-a citit Coster, mă, l-a citit Coster, mă, în capul lor, mă. Bravo, bă. Ce, mă, inima cu speranța, mă, vedeți? Doamne, dacă ar merge asta și la pariuri, să nu mai scoată un match perfect. Tot inima cu speranță. Adică, hai băi frate, I feel like the explosiveness of that B-pop kinda fizzled out a bit, like they didn't just run at them like with Mag 10s or anything, they kind of stopped to take good duels, and I think that's actually what lost them the round a bit. Yeah, it felt like they didn't really have like the waves necessary to actually get past that, right? You kind of had the first 2 players fighting, like I think it was Jimmy and Xerxen going deep in the site, but everyone else fights doar Max Sertion ăsta, fac același lucru. Mamă, mai departe GL acum. Well, we try again, maybe it's better this time. Mag 10 this time. Aha, bun, Moliu. Au stins. I-a topit pe ăsta. Bravo, Alexi, l-a omor pe primul și l-ajută pe GL mult acum. Yeah, this could end up being a very similar feeling round unless someone from mouZ is willing to deal with Alexi, who's playing up close behind this smoke. Dropped that in earlier, gives himself almost a wall to play behind, and now is Simple here to lend a helping hand. And JL swinging it wide. Bravo, JL. NaVi will lock mouZ down. Jimmy out on an island, but 1-on-3 here as he creeps forward. That orb's bearing down on him, out of ammo, onto the Glock. Surely can't get this kill, and JL will lock him out of the 1v3. Well done, guys. Well done, guys. Simple's hitting at least, that's something. One missed shot, but no chance for mouZ. Da, e Huxi la microfon. Sunt Chesterii și Huxi care mai povestite și mai explică una alta. Știu cum aș fi eu. Da, tu la fotbal. Da, mă rog. Just in front of the truck. Let's him play behind bench, let's him climb back over. E cel mai bun început pe care l-a avut NaVi până acum. E logic, băi, frate. Like this early warning, as you said, that looked pretty sketchy. Just so much warning for NaVi. They know what's coming. Alexi's even playing the Mag 10 in this round, so a suboptimal save. Da, pe Mirage Alexi joacă la B. Bravo, Coster, bravo, băi, Coster. Yeah, all right though. This is more like it. Cu Valeria e jucătorul de palat, corect. Simple and Bit both find an opener. Xerxen trying to... Simple looked right at him. There you go. Second time's the charm for Simple. Corect, ești nebun, e Simple. Mai poate. This round shouldn't get too much more exciting for mouZ. It's just Yimpat and Frozen left up in it, and Simple is still fighting. This time out of the sandwich. Now he was spotted there right at the end. Ar fi bine să nu moară aici, sincer. Impact now knows. Has a molly. They're going to force the swing out of Simple. That's the AWP remove. This one could still get exciting. There's a second player having rotated in at the stairs, and Ema will help clean that up so the Deagles never get weirder than the 1 kill on Simple. And that's a tie game from NaVi. It's just better to see them start a little stronger, a little earlier, right? This should be a halfway Simple. Should be able to put NaVi in his backpack. CT side of Da, mă, logic, dacă câștigă și fac remontada, am și eu 5%. Să fii topit și după aceea să faci remontada doar când am venit eu. E greu, bă, frate. Even in a BO5, and we saw what happened. NaVi got 11-4 down and had no gas left in the tank. Once it came Ce m-a apărut Tonia pe ecran de spam tot Smash? Even that, they should have gotten away with it. Because social media grill de la NaVi. Nu e aia care face vlogurile. Ba da. Nu era aia. For some reason couldn't close it out. Mai slăbuța, era, asta era un pic mai așa. Honestly, the decider for this whole series, this cuvintele astea. Am zis că era un pic mai așa, mai... Na. I think it's definitely it would have made their life easier for sure, but obviously they can come back now if they catch momentum, and I don't know how mouZ is going to react mentally. But yeah,
I mean, you've been in these positions, 2-1 up in a grand final, losing third map, yet still 4-1-ing, 3-1-ing. Yeah. So, 4-1. not Played 4-1-ing. yeah, for fun. They'd already done it. Oh. Able to keep your head in it in those situations, easier said than done. And these players are young. These players are inexperienced in comparison to some of the guys on NaVi, the Alexis, the Simples. Over the top of stairs comes Ema. He's got a lot to do on this A attack. Flashed in for a ramp fight. Bound back, 3-on-5. Not an easy spot. Au dat, au blocat casa, se focusează doar pe rampă, midul știu că e destul de liber, că au omorât deja 2. Bine. In the 7th round, and e bine. If mouZ will lose this, then it will be another eco, and then it will be the 9th round before we see torci with an orb doing a default or something. La ăștia durează 10 ani, o rundă pe coi, aceeași durată la orice meci. Runda durează la fel, doar că încearcă să-și joace șansele. Acum n-avea sens să mai întrena să moară să termine runda, că poate să duc la B, găsesc un entry. Înțelegi? Trebuie să încerci să joci la maxim orice șansă. I mean, going back to it, right? Like going back to the și la fotbal, la noi se pierde mingea după 3 pase, la ăia pasează mai mult un pic. Oricum sunt 2 aproape. Ce ne face Alex? E bine, adică... Las că e bine, nice. Da, frate, e bine, era faza, e bine faza, runda, bravo, frate, hai. Oricum te-ai cam îngrășat, Alexi, mă, nici mai mult scrembuști. N-aveți scris Ivan, da. Au zis asta în primul vlog când l-au luat, că n-aveți scris Ivan. E best of 5, da, dar e 2-0 pentru adversari. An unrealistic idea of the comeback, right? I don't think we've had that yet Liquid. in LAN play. So, you know, hasn't been done before, but I think in this matchup, right at the end bine, frate, nu mai urlu, frate. Bă, te la modul pe ăla, fă ce vrei. Nu mai urlu, mă, ce aia? Mi-a zis Cordo și Alexandru, nu. Băi, frate, băi. Haide, mă! Mamă, vezi că e tărat. Bravo, bă, Simple. It will fall, but it's quickly mopped up. Another knife out of torci. He really wants that orb. He's got that orb. Now he's got some legs on him in the round. torci, any more from the AWP, a second kill. This guy started the round bringing a knife to a gunfight, and now he's found his way onto the big green. torci and Frozen, this was not meant to be a round that mouZ had much to say. Nu cred ce soartă a trecut Frozen, a luat bomba din pantă și n-a mai făcut Mihai strafe. A făcut strafe, l-a ținut acolo în continuu și acum n-a mai făcut strafe. Stop with torci retrieving this orb back at the spawn. 50 seconds. mouZ have slowed it right down. It's so uncomfortable. They think there's a flank just because NaVi have stopped facing. They're waiting for the plant. They want to play retake and try and isolate mouZ in their post-plant positions. But they might be able to catch him in the open. This is great timing on the re-aggress. The bomb cannot cross. NaVi know that. Frozen must reset. Even if he goes Palace, it gives him another route into this A-bomb site. torci gets smoked out. No. Wow. And NaVi gets safely back up the connector. Nade is primed. They know they've done damage to Frozen. If he plants default, man, Alexi, he's known for his nades. His util is the top of the game. Imagine if he gets both kills here with 2 players in the site. The bomb comes in. The nade. Zi 200, 2000 IQ. Și-a dat el smoke acolo să-i dea nade pe bombă. Ce creier ai să moară frații mei. Mi-a distrus mintea ce a făcut acum, oricum. Te pup, inestimabile. 10 rundă, pup. Mamă, mi-a distrus mintea ce-a gândit el, ești de bun în situația aia în care avea un smoke și un he versus sniper. A zis el, dau smoke-ul ăsta să mă bată sniperul și țin he-ul, că sigur sare din palat și plantează. Oricum ce s-a întâmplat runda asta. Da, în spate Costica aici, joace mai safe un pic. A fost saus oricum, erau aia cuțitele pe acolo. Bine rău oricum, important. He went left instead, which he's probably regretting right now. Just want to stick by Europa. Hope he can cover you, but can't stop the nades. torci will in this round. Out behind the boxes. Simple. Bună. Ai, nu cred. Ia foc? Nu. Ia foc dacă e pe margine acolo? Moliu? Nu. NaVi really fighting for this mid control, but mouZ have players out under on cat. Shui comes up first. Ema gets a stop, and he converts the kill. Even escapes before that bench player trade, so NaVi can sit back in a 5-on-4. And maybe even more. L-a anunțat că eu nu încă în stânga prins. Good
good spot for Alexi. He saw one player cross over. He's waiting to collect that kill, and it will come to him. Torshi, oh, double up on the short side. Torshi on the Zorb hungry, but Simple locks him out. B is closed. And so now Au schimbat un pic aici, gen, s-au dus Mihai în short, GL în balcon, i-au băgat un pic la bala muncă aici. Oh, 10 viață ăsta, ce soarte. And this is the B player, so they now Simple will for sure Rămâi think Simple, that rămâi. but the A player is on V, so now it gets really confusing for him. Oh, and it was no. everything was because the bomb was in spawn. That's why he's there, which I don't know, it makes no sense if you look at it from Simple's perspective. So it makes sense why he left. mouZ have completely pulled the wool over his eyes as a result. Bit of luck goes a long way. Ce o să încerce runda aici, nu știu. Move to B, got a pick, got out again. mouZ will get the plant and Simple runs through. He might burn! Cine faci cu stele, mâncați? A încercat niște muncă. Dacă nu se băga și aștepta Molotov-ul, nu mai avea nicio șansă. Pa, să le ia bidrun, dar oricum, da, era mai bine să fie rămas. Is he still going to try and pick this up? Succeed where Simple failed, but noise made out the window and swung from the bench. mouZ will convert on the 2v2. 3 la 2, m-a pierdut GL2-ul acolo. Cred că trebuia să se mai dea un pic mai în spate. What do you make of that? That feels bad. Trebuia, cred că să se dea în spate GL aici. A rămas aici pe square, uite. Basically die because of that as well. That definitely takes the doar, uite, duelul ăsta câștigat de GL și a decis runda. Dacă nu câștiga GL de rol, nu mai pleca Simple, nu mai se băga primul Molotov, nu mai era BU liber. Hai, runda asta e importantă, rămân și ăștia fără bani. Hai mă cu inimă cu speranță, mă. Hai mă cu inimă cu speranță, mă, pe chat, mă, că e puternică runda asta. Puternică, auzi, e importantă, scuze. Tu v-am zis spam puternic. Bravo, GL! Bravo! Tipul ăsta, bravo, Mihai! Haide, mă, frate, mă! And NaVi can forget about the mistakes of the past. This is actually quite nice, right? Like you kind of, I imagine you breathe a bit of a sigh of relief here with how clean this one started, and after how hairy and ugly that last one got. Și cred că a anunțat că e underplayer sau a zis ceva Mihai aici. You can screw your heads back on and pick up around this bravo, băi, haide, bă, haide! Vedeți, bă, spam-ul, chiar dacă nu l-ați început. Muriseră deja 2 de la aia, dar nu contează. The fast pace for mouZ not working out so far. Both mamă, dar ați văzut ce a făcut GL ca să ajungă în situația aia care se prinde cu spatele pe ăștia? A sărit pe balustrada de la geam, a sărit pe cutie și a spart ledărul și a făcut pic din ledăr, că ajungi mai repede așa decât dacă ocolești. Dacă a zis traseul lui. Știa că e marfă, ești nebun. Marfă. Mersi Sandra de donație. Meciul nostru a venit Andu cu noroc. Vezi? Jumate din donație la mine, cât a fost? 64 de cenți rămân după taxe, deci 37 de cenți, frate, 1,50 lei, te pop. Hai, mersi. Dacă mai dai 50 de bani, îți luau covric, că mai 2 lei, știi? 3 lei, niște. 2, cred că keep trying to force a call through if he believes in it till it works. And so I am curious to see if we see, you know, kind of slower rounds out of mouZ, or if we, like Huxi suggested, maybe they double down. We even saw that on Ancient against you, right? They just kept going for those B rushes, really quick rounds on T side. Is it easy to call, or do you overthink? Easy to read, or do you overthink it, thinking they can't surely do this again and again? I think both me and Shuhi, we have the same way of thinking about this. And it's just like it works so much easier when you have the momentum, and it's really hard when you don't. Oricum au corectat 10 persoane, restul au zis că e corect. Restul au zis măcar nici Andu nu s-a gândit măcar că nu e corect. Hai. Da, mai bine. Deja plecau calculele. So the city side will be put to the test now. De ce fac ăștia mult de mult damage la Eco, bă, nu pot să cred. Gonna go back for an AX exertion left to his lone. It is a wild feeling having your Glock play be the one I'm most excited about to see how he tries to get into the A site, isn't it? Well, good luck. Right, They have rifles here, they're ready to swing. He does have his work cut out for him. Bit and Ema and even Simple starting to move over, so they're going into this three-pronged hold. Simple a little late, so for now they've got this fight on the stairs player, and Impact will run him down. AK Spam knocks out another, and so suddenly this low-buy round from mouZ with just a few pistols looks to find a way in. 5
NaVi au încercat să-i omoare pe mid și gen să-i... Bun. Brings it back for NaVi. Is this going to entice them to try the round? 2 players in the connector, 2 players to play around this bomb, and a third up in Palace. Swings and finds success. It's just JL now. Down to the USP and the top of the bomb does not bait these peaks out of mouZ. JL is not given the fights he needed. Couple of missed shots from exertion, but he will pick it up. Iar la Eco, rea rundă câștigată la Eco, o să mor de nu. Am auzit la Eco, altceva, jur, altceva. From the A side that gives room for a CT to come out and get onto the stairwell. It forces NaVi behind the jungle. A greșit molotovul, Alexi, mă, aici, lol. A greșit molotovul, ești nebun. What a lifeline. I just talked about how much trouble they had and then they win a round like this. It's like, I think almost aici dacă mai omora Mihai, nu se băga și bit prin smoke. Și era mai ok. I think Heroic brought it into the meta at first, and I'm actually surprised that it worked, because nowadays when people see this exact smoke you're talking about, the way it bounces is very unique. And you know there will be 2 flashes following up. And somehow Ima got caught after the first one, which I was surprised about. Ce s-a întâmplat, mă? A tras și în Simple acum sau ce s-a întâmplat? L-a văzut, mă, uite-te și tu s-a băgat. Nu se poate, bă, lasă-mă, bă! N-ai cum să faci asta! Nu există să faci așa ceva aici, de bun. Uite ce a făcut, l-a omorât pe Simple, s-a băgat fără nimic, ești de bun în mijlocul hărții. Nu e, mă, n-au, e imposibil, nu. Totul se duce într-o singură direcție. Uite ce face Xertiu în runda asta. E incredibil așa ceva. N-am cum să vă explic. Se uită pe gaura aia de la cutie, îl vede pe ăla ieșit, îi trage, Mihai se dă spate, îi trage la din under. E 6-6, mă, nu trebuie să ne agităm chiar așa. Ce mai întâmplă? Să mai fie și momente de genul. Eu cred că a tras imeni el acolo. Runda asta. Nu știu ce am impresia că s-a speriat imediat de el și a tras un glonț, că a zis că a strâns sânge din el. Uite ea. A, uite, vezi? And then Simple turns around, and that's when he gets shot just a second or two later. Not to mention the blood hitting the wall is like eram sigur, ești nebun, că n-avea cine să tragă în el acolo, dar Simple s-a băgat, l-a luat criza, s-a băgat prin smoke peste, ești nebun. Yeah, that's a frustrating round. It's a tilter. There's something to be said about like these few rounds și-au luat ăștia mouZ niște runde de-asta scrappy și deja, nu știu, play-ul ăsta nu s-ar fi întâmplat dacă era scorul ăsta prima hartă. In the round prior to last, that one there you have the weirdness in mid, and then the previous victory for mouZ was that 2v2 that I've been trying to forget about. Yep. So, you know, you got to say there's something about how mouZ are grinding into this and how the rounds for NaVi all feel like they've had some weird caveat to go alongside it. Those 8-9 round halves may be apparent after all. mouZ with what should be a freebie, has every right to be. Just bit on the stairs, and even he is going to he doesn't know, he's walking into his death, and while Dink comes through, the Zeus ain't that rangy, bud. This is not going to happen for NaVi. Not in a million years. mouZ ready to split this site. JL does get a backstab, they line up! 2 kills out of nowhere! Torchy will trade, but they're dropping out through more damage done. This is getting way too close. Bombs at bottom con, and right now the AWP is low in middle. It still should be a fine round for mouZ. Frozen's trying to reel it back in here and now. Doing a little bit of damage, weapon retrieved, but dropped in the connector, and now Ima finished off. Frozen regains control over the USPs. Just repeating there, your heart's racing. Ăla pe mid, pe GL acolo, băgase în conector, am omorât pe aia 2 în linii și după aia ăla dă pe mid sau dă în short și am omorât cu polarul și apărea să acolo că a dat prin perete. Uite. I-a tras prin margine, cred. L-a văzut și i-a dat un pic prin margine. Bloody and bruised, mouZ will come out with a 7 round ăsta. Dacă l-a omorat Simple aici pe Torsi, da. Nu, mă, dacă e tot într-o singură direcție, n-ai ce să faci. This next one gets to decide whether or not this is like a great first half for mouZ or just a good first half for mouZ. Până nu se face 16, norocul nu e finalizat.
the T-side felt like an important place for mouZ to find their success, and they've kind of gone on to do that in this half. Where it gets really lucrative is winning this one. They break NaVi's money, and suddenly they're looking at 9-6. Iar uite, de la runda de eco, uite ce se întâmplă, o rundă de eco, ești nebun, ce face runda de eco? Erau eco, totul era bine, totul mergea bine, o runda asta de eco te bagă la balamuc. Nu mai are simple sniper. It was us playing and we got 7 rounds on T, the rest will be bonus. Like, I'm happy with 7 rounds on this map, so... Okay, down under, JL is up to no good. And Ema spots that surely, so JL should be ready. He's not. Zertian just gets a free kill. Bă, dar asta ajunge repede rău de tot în comentare, speed, nu să mor. Deci care are hand. A mai avut spawn-ul ăsta odată când a sărit JL în ladder, acum n-a mai sărit. Dar nu l-a văzut, nu cred că l-a văzut, că dacă sare acolo așa nu l-a văzut. Dar uite, știi ce s-a întâmplat și acum, na, ce timing, că JL nu trebuia să moară în situația asta, sau trebuia să-l vadă. Dar îi știu pe amândoi acum, că și Mihai a fost probabil din partea aia, vine split și acum... Retake, but with an auto shotgun. Oh, not ideal. They kind of got to fight for some control. The big tries. Simple's having a tap at range with the USP because his other weapon is the auto shotgun. So getting that out of his hands as fast as he can and onto the M4. Plant is in for the mouZ squad. Flash into Con. No one fires on the back of it, so no info there for mouZ. Alexi's picked up more nades, and there's a kit in the site. He can burn out Yimpact certainly here. Until goes in. HE to follow. Nice. Yimpact burning and forced out into the Molotov. NaVi, this is the moment. This is the chance to try and salvage this CT side. They crossed in. Torshi with some misses. Can't afford the next one to miss. It's got to hit because the bomb is planted for CT. Torshi moving in. Alexi's retrieved that kit, but goes for the fight. Bă, de ce nu ține, mă, că era... Mă rog. M-am zis că e tot într-o singură direcție. A zis că sunt eu gură de babă. Aștepta să se bage direct peste el acolo, dar cumva omoară mască. La scorul ăsta ai tot cum sunt din lume. 2-0 și 7-6 pentru tine. De ce nu s-a pus ăla din prima pe bombă? N-avea la def mob primul? Nu avea. Singurul defuz era pe site. Since they're still new to all this international lineup, English-speaking team, but damn, that's the most frustrating way to lose as well, when you feel like you're doing the right things, but you can't really like communicate them in the right way. Yeah, like you can't get on the same page. It's like individually you're all doing all right, but in terms of coming together as a team, that's where it's missing for NaVi. JL dead. Over in mid, it's the AWP to open. Torshi flying high after a 1v2 in the last round has found the 5v4 in round 15. mouZ are hungry for a 9th on their T side. Yeah, you want to talk team raiders as a roster, at least a core under the NXT project. They've fought hundreds of thousands in We Play Academy money, and now they're coming back into the big leagues and trying to take down the big dogs. NaVi. Mamă, la în balcon deja nu știe right now on this CT side, we've got a B split coming through. 2 players in the site make that one. One from Simple over a bench. He's got to be light on his feet here. There's Simple, a second kill from the Famous, but there's more around in the corner. Simple is running out of ammo. His teammates helped out massively, but Simple can't stay alive much longer. Frozen and Torshi, 2v2. One more man to deal with inside of the site. It's a bit up close. Ema challenging from short has been spotted, and they know about him now. For Frozen and Torshi, this is all teed up. They've just got to finish the job. And as Ema goes around the corner, he catches that flash fully. mouZ even cross out of there, and now it's planted for market. Ema really has his work cut out for him in this 1v2. And he's going to get crouch peeked, isn't he? Jiggle, flash is good. Ema pushed back, and again, the lack of kit, the lack of chance for NaVi at the end of the half. He just has to go get it, run wild into the site. We have Frozen offering a 1v1. Ema, can he take it? No. It's Torshi to shut it out, and mouZ to try and finish this final. Bă, sincer, vreau să mă uit la ceva și la runda asta, că mi se pare că și runda asta, gen, dacă avea un pic de noroc, puteau să ia. Fiți atenți. Gen, Ema omoară pe ăsta bază, sare short, fiți atenți. Uitați-vă la numărul 9 la Torzi. Uite, se întoarce, mi se pare, și se bate cu Ema. Uite, vezi? A tras ăla după beat, da, a tras după beat și s-a dat în spate, mă, și a scăpat. Ca să vedeți, ești bun. A scăpat acum, gen, că l-a omorat Mihai pe ăsta, a plicat. Avea o crossfire, era sal. N-aia, mă. Și niște de-astea care, nu știu cum să vă explic.
Dacă nu merg un pic pentru tine, e greu, ești de la nivelul ăsta în care o rundă de asta îți decide 3-4 poate. Dar hai să vedem, poate iau și pistoalele. Pistoale 9-9 și se poate, s-au mai văzut inside-uri bune pe Miraj, adică... Serios 94 are formă bună, are 1.21 rating. Hai să vedem pistoalele ești de bun. Pistoalele. Poate întoarce, măi, 96, nu e... Logic. Pe 0. Da, mă, nu se poate întoarce de la orice scor ce ai. Harta asta după încep counter pe nuke și sal. Trebuie să ia pistoalele acum. Gen, trebuie să ia pistoalele, depinde super mult de pistoale. Sau de anti-eco, dacă ai pistoale și anti-eco, e ok. Urmează new când dacă e să fie gen încep CT, e decent, ești de bun, e decent. Adică mi se pare ok. Ce zic că au un poportier acolo? This could be the final. Nu, ziceau că doar nu știu ce organizații au jucat la toate sezoanele de Pro League. Gen, erau NaVi, Liquid, nu mai știu ce mai erau. Hai să vedem cum mai, cred că o să mai zic o dată. Păi 16 octombrie începe Sydney, o la să fie primul pe CS2, acolo show ești nebun, să vezi la CS2 și să fie show de pe lume, ești nebun. Cât? Păi 16 octombrie. Aia o să fie tot dimineața, o să fie derby. A, uite, NIP, Fnatic, mouZ, NaVi și Team Liquid. Cele 5 organizații care au jucat la fiecare sezon. NIP, Fnatic, mouZ, NaVi și Team Liquid. Da, și mouZ ăștia o echipă veche, că zicea cineva pe chat că de ce întreabă lumea cine e mouZ sau așa, doar că n-au fost în prim plan de mult timp, adică nu prea mi-aduc aminte ultima iterație de echipa lui mouZ care a fost relevantă, to be honest. Nici cu Carrigan nu prea le-a mers bine treaba, sau mă rog, parcă l-a mai mers un pic cu Carrigan cât de cât, așa, până să le-a face înapoi, dar nu mi-aduc aminte. Nici nu știu, sincer. Nu au avut ultima... Da, ei sunt în Malta acum, da. Da, cu Chris J, cu Robs, da, cred că cu Robs atunci și Chris J, gen, până să le-a... Da, pentru această... Nu, v-am zis pentru această rundă de pistoale. Probabil că trebuie cel mai puternic spam din istorie, nu? Cu NaVi. Ar trebui, da. NaVi inimă cu speranță și pistol în același... mouZ have weathered the storm right now. 9 rounds to their name as they move on to the CT side in map 3. They are currently just 7 rounds away from trebuie un pic de momentum, un pic și un pic de noroc pentru această remontadă, un pic. Știu că ăștia au avut tot norocul din lume, din ce înțeleg. Da. Wow, și jucau mai bine în multe situații. Cel țin pe Inferno, cu tot norocul tot au jucat mai bine, gen. Hai că i-au surprins de multe ori pe NaVi, nu se așteptau la multe chestii pe care le-au făcut pe Inferno. Overpower s-a părut că au avut prea multă buffer. Și aici în multe situații, dar... Hai să vedem. Pistoalele neapărat. Sperăm de acolo! And I think mouZ are ready for it right now. They feel unstoppable, Huxi. They do. And it looked really good for NaVi halfway through that first half, but then that one pistol ammo round, that damn pistol ammo round. It's crazy though, right? Because when you do go back and look at it, like that was literally in the most obvious way. When you go and look at even just the round timeline, you can pinpoint where this started to go wrong. And the fact that it was done with Tech9 armor on a crazy call to fast wrap up into the A side, I don't know, it hurt NaVi and they never recovered. They never recovered past that point. So let's see if they can now on their T side. Ooh, they're faking a B execute, but two players go at 3 rather, going under. Gonna look to draw this back. Do they want to show the bomb B and then get out of here? Jimpad always plays this jail position, full tucked. They're gonna wait for the big flank. This is madness. They are in window right now. Bomb almost committed B, 4 strong on the site, and no one's moving a muscle. Everyone's waiting for a mistake, but mouZ aren't giving it.
Mamă, ăla e singură, n-ai incredibil. Just imagine playing and Da, you dacă just have și-a no dat idea seama what's care-i going treaba, on. că se You întorc. almost have to pull back here. You can't walk into B with the window not broken. It would give it all away right now. And even though mouZ are aware of Oricum this voiau să facă possibility, split. they're just spotting. They're just playing for info. And Bravo, Frozen finds out bă. the hard way. That should open up the path to A unless the bomb gets cut off by Xerxen. Nu prinde ăsta He's bomba. missed it entirely. Îl ajută Navi Mihai now din favored mid. in the pistol. Oh, he has missed that Scăpa, mă. timing. Alexi makes it up through the connector with the bomb on his back. Bravo, Simple. Exertion dead. Bravo, Simple Costel. taking matters into his own hands. Bravo, in the Valera. pistol. Uite-l pe Siu, Hivena sărind. And now Jimmy moving up through CT, at least gets that trade. 3 la 2. Bravo, Mihai, bun. Bravo, bă. Vedeți, bă, vedeți, mă. Hai, mă, un pic, mă. Mersi de membru, let's go. It's 3 in the Hai, mă, pistol, puțin, mă. rip roaring from Only Simple. good vibes, guys. I think Frozen gets destroyed there. That peak looked pretty good. Players were Haide, turned mă. away, but they flicked back. They E double bună, mă. headshot here. Haide, mă, Without frate, that, mă. could have been a very easy round. Dacă for întoarce mouZ with the Navi, bomb down, dau 12.000 de stuck fapt points. Ce? under. Bă. Yeah, that's a flick. Wow. That's a simple pistol. Trying to activate late in this game. He started strong, but wow, those damn pistol armors. Yep. Force up for mouZ now. Scout, Deagles, and NaVi looking for their second wind. Hai, Simple, rupe gura. Navi have just got to withstand this force buy, and then they can look forward to tying up this third map. But that's easier said than done, and mouZ are already making some moves in the mid-round. We have the first kind of 20 seconds play out with Navi looking to take this mid-control. mouZ don't get faced anywhere else, and so now they look to take some room on the extremities with Shui pushing up and taking ramp control away. That frees up Torshi to be a little more mobile on the scout. So you'll see him leaning through the market. Frozen starts to peel out of the A site as well, and that's right as NaVi look to move in. Shui alone in the defense of A puts up one, but can't get away with any more. NaVi have got the site, they've got the plant, and mouZ are far removed. If Alexi wins these Bravo, ones Alexi, on bravo, shore, bravo, bravo. NaVi have got Și a this tras round in the bag. târziu lui Mihai acolo. I'm sure it Bine took să nu some lasă time for salveze. Pit to plant that because Nu cred he's că so se bagă paranoid. cu AWP aici, o să meargă unde în șor, cred. Din punct de Dar vedere are economic, scout ăla. The connector player. Ar fi un moment. Se surprinde cu I think busutea. he was pretty sure Frozen was in pit with the other guy, and this is something you will see. Auzi ce găutăr, că s-au zis mouZ, 12.000 de they have fapt points. this, Ce bă, ce ai? I guess like vision of Mirage. A, uite, o observație bună, Cătălin Neagru, că mouZ ăștia chiar sunt tot timpul că sunt pe buz. Într-adevăr au și câștigat, dar au vrut la vibe mai bun în echipă, așa mai prieteni, așa unul cu celălalt. Bine, cred că și ego-uri un pic mai mici așa, vor ăla, adică nu prea, în afară de Frozen, restul nu prea ar avea de ce să aibă, să fie star player așa, dar... Yeah, already in round 2 of that city side, so... Something Navi certainly have to be prepared for on this S-a zis că turneul ăsta are un turneu bun, are 1.14 rating, turneul ăsta e un turneu bun. Bă, de ce pune la mână pe umărul lui, băi frate? Așa se mai ating ei, nu? Trebuie un team building. E vorba de atmosferă, mă, dar bine, zâmbesc ăștia că și câștigă acum, că dacă iau Navi harta asta și următoarea, nu cred că o să mai fie la fel de zâmbitori, sincer. Logic. One more anti-eco to even the playing field. There is still a bit of intrigue on this round, thanks to those pistols being brought forward and the scout still in play for Torshi. NaVi aren't allowed to get super comfortable here. Exertion in the window, mollied out of position. Actually, that goes into the ladder room. Never mind, it's to clear that out, and Exertion's already dropped on down. Uite ce faci. Tries his hand at the jump Ce shot faci, through the Doriane, smoke. mâncați și gura ta. That's an Apex classic. Got 2 God, kills I against us remember, like this. yeah, I remember that clip. Yep, still feels bad till this day. Unfortunately, no Da, crazy acum e Apex genul like de rundă move la at care Exertion. Instead, merită he'll să just trimiți go unul într-o and parte să rejoin his vezi, buddies gen, over on B. This trimiți is un pic very spre apă measured cineva, from să vezi NaVi. dacă stac, Playing la this as modul, though it is, mai ales cu ce map you know, controlau, ar the trebui să poată să ia orice pacing decizie, of uite, like că a mai au full 2 gut round. smoke-uri, They mai au really don't want molotove, to lose anyone. cel And țin no pe one A, wants to dacă be that intră first man aici, to fall here for NaVi. o să-i dea So prijă they're Mihai în hoping they junglă. can kind of figure out where this stack is if it's employed. In the final 30 seconds, you might assume that mouZ are grouped up on one of these sites. So as NaVi go into A, they've got to be methodical here. They clear it out with the util, and they get deep enough in now to realize that there's nobody home. Torshi's scout fires off a shot from spawn.
When they see that, they know they've got the safety for Mihai, mă, this s-a dus în one. under, cred că zice să-i vâneze. Might even go hunting here. All the util on bit. The only flash, you won't be able to get that out from Ăla stă încă la ține B-ul, mă. Vedeți că Frozen? Frozen ține B-ul, mă. El stă la un exit, mă. Hoping for the best. Shui grabs info. And the rifles move closer. There's even a hunter Mac 10 in B. There's no way mouZ are getting out of here with anyone alive. NaVi will make sure of it. Ima is about to be mad. Exact ce Huxi. Oh dear. Aia, mă, serios. A rămas pe site. Doamne. Pros have just been sat up there the entire round. Bate-te cu el fine, așa. Goes for the knife and he loses his AK. Bravo. That could have been a big exit instead. That's worth it though. That's 3 kills basically. That's not a bad full eco almost. Yeah. Bine, oricum avea un mag, aveau alea. They barely have impact anyway, so mouZ. Hai mă, 9-9, let's go, haide. Hai, spamul din nou, băi, frate, cu NaVi, bă. Full de NaVi, fără inimă cu speranță, că acum nu mai contează, doar full NaVi. One thing that I noticed right now is actually that Shuhi is not having the best game individually. That's the first time in this series, and like, he's playing connector, which is probably on this map the most important position. So acum o să conteze mult duelul dintre Ime și Suhi acolo pe con, pentru că Suhi chiar joacă prost meciul ăsta. Hai, are meci cu 12 cu 12. Window smoke at an RV. Does look like it. Drop down under. They replenish. There's no one punishing here. The AWP is all the way back in CT again. This will fade soon. Bă, o să eu cosmocul, Keep nu? their eyes on the prize. Da. Searching with a smoke still. You don't want to die up here with a smoke. Nu, uite-te la tu, uite-te la tu. Or just don't die. Simple as that. Drop it back down and evade capture. Alexi right clicks the nade in a little far. Nu e chiar așa bună. Searching will live to tell the tale, and NaVi's mid control is known about. Mă. Iată că știu că vor să joace B, mă. Taking back some map control now that they lost middle. They're going for this slow push again. Ooh, this is. Oh, lele. This is Ferească Dumnezeu. No noise as well. Yeah. Ferească Dumnezeu. Surely not. I mean, they mollied in here earlier as well. Surely not. We have no clue that Shui's about to walk on. Wow, s-a întors și cu spatele. Hai, mă, la mișto. L-a murat dacă stai pe fața. Trickery from mouZ. Torshi nails the shot on big crossing. And NaVi, this round has blown up in their faces here. 2 versus 5. Grinding to a rather jarring hole in the apartments. They try to come through the smoke. Simple gets in, but with JL dead, Simple falls as well. And rounds like that just show you why we love mouZ, right? Like, while NaVi are this culmination of firepower players, of high-impact fraggers, mouZ are a team through and through. They came here from the beginning together, and they will leave CSGO arms linked. That's such a sick reboost. Yeah, that's really good mid-round from mouZ. And something that you will need to win Mirage, especially on a map like this. There's a lot of, these small situations where you can get away with small tricks like this can basically win you the whole map. Well, that's the first gun round. It's a step in the right direction for mouZ. Double digits first, and it's 6 rounds from the trophy. Asta e importantă rundă. Da, cred că o să cumpere aici, sincer. Țin și deja armură. Bit de armă. Alexi și Gele și cumpără, dar ai fost, băi, uite, prima. Asta la runda aia de eco, uite și n-a pornit aici, mă. Cu baia ăsta. Dar dacă iau o rundă, nu cred că o să cumpere, sincer, ăștia. Dacă iau runda asta, gen NaVi, nu cred că o să cumpere. Aia, da, bit AWP-ul, simplu, ok. It's impressive that they're in the final really. Găsească niște arme aici să facă upgrade. Mihai, Alex să facă upgrade. I don't think they even expected that themselves. So I mean, yeah, Simple said in that interview, right? You kind of had to like come to terms with the fact that they weren't just going to be the best team ever straight away, and they would actually take a while to kind of work back up to that. I remember Kerrigan saying when he was in mouZ that he expected like a team to at least take 6 months to fall into place and like to get on the same page and build a strat book and all this stuff. So to already be here is more than impressive, honestly. Mamă, uite-l câte la smoke au dat aici, bă, să moară Jana. Al câtelea smoke au dat acolo. Ferească Dumnezeu. Și mai are și în pata ăla să-i dea un smoke în con. Double smoke and connector, that's actually huge. Only the B player, Yimp, had left with a smoke. Coming back to the palace. They should honestly leave him on B with that smoke and then. His smoke's already gone out now at the 52nd mark. So mamă, are poziție proastă asta Torzi aici, dacă ajunge lângă el.
Stai cu Mihai, poate să-l omoare, dar nu știu dacă ajunge lângă. Dar nu mai decât un singur mol, dacă dau sub casă e bine ăla acolo. This net is closing, they're moving 2 up con, there's 1 on ramp, they're splitting mouZ, they're crunching them together, and that pick will open up the play. Simple with the opener. JL trying to move in is shut out. Simple brings in another. Surely no more. Simple's doing it all. One man army out through Palace. Young Jim. And it's all left on a Yimpa. Young Jim. Alone in the window and far removed from the round. He kind of hangs around here with the kit dropped in front of him. He could retrieve that, but decides against it. Plays the save here. Bravo, bune, bunii mei. Really nice Tie split. game to NaVi. It's clear that Nice Simple split, wants man, to nice put this split. game on his shoulders if he can. He's looked to be so Totul de la timing-ul ăla. influential across L-am this prins second tot de half. acolo. He came in, had that big 3K in the pistol. Ăsta e downside-ul de asta cu sniperul în junglă, că late round nu prea ai foarte multe soluții, adică e un pic mai așa. You can see that Simple feels the pressure to make plays, but he's at least delivering right now. I wouldn't trust anyone else quite as much inside of his team right now, and sure, Cumpără ăștia, mă, acum nu mi-am dat seama, că de ăsta drop s-ar putea să cumpere, sincer, dar nu, n-au așa mult, 3-4, 3-8, nu știu dacă o să cumpere, s-ar putea să fac halba în jurul impactul ăsta, nu merită să cumpere pentru ei acum, cred. Hai că nu înțelege ăsta cu ochelari, nu înțelege. Hai că au nervi, se vede clar. Uite, ăsta a pus pauză, Glenn a pus pauză, haide că se poate. Haide, mă. Hai, mă, harta asta, mă, hai harta asta. Harta asta și după se rupe tot ghinionul și pleacă show. Yeah, but it's a smoke for Yimpad anyway, so it's not the biggest deal in the world, and also have you ever seen this guy get caught off guard? Mamă, dar cumpără ca lumea. E gata, mă, stai, mă, că n-aveau bonusul mic, minimum. Aveau bonusul minim, aveau 1900, cred că. Au avut mai mulți bani, uite. Au avut bonus, sau 2400 și s-au avut. Hai, bă, inimă cu speranță, bă, și spam. Inimă cu speranță acum, că chiar avem nevoie de speranță, un pic de Important speranță. rând asta, haide. Da, ne trebuie niște speranță. These playoff games, and could be alone very well on this map. Always just tucked in jail. He wasn't getting cleared. I think it was even in your game as well. Trebuie să chemăm speranța. It's got to be something NaVi know about. We've seen him back in that position today. He's doing a jump spot, baiting for Zersham right now on the balcony. NaVi are in no hurry, especially not towards B there. He's out middle, Orb looking for a pick. Mersi frumos pentru ce ați ăsta, dragă, să treabă. Zersham is playing way more towards B-ups than he usually is, which suggests de follow. I think they expected NaVi to have some game plan to maybe hit the B-ups a bit more, but so far it's just been slow rounds, taking mid control, getting it down. E bine acum că joacă slow, că îi toacă pe ăștia, pentru că nu mai au atât de multe utilități. Tu se bage la un moment dat. Uite, mai au 2 smoke și un flash la un minut, adică ei fac bine ce fac, au păstrat molotovele, adică e o rundă bună pe care a dat-o Blade, cred că asta și gândit, nu știu, să joace foarte late. Which I understand, like a lot of teams have this mentality of like, okay, you just smashed, doi con, doi quantum, unul. Now they will switch it up. Ba da. Vezi că și-a flash frozen aici. A, nu și-a flash, că da smoke. This flash, Frozen turns back into it. He has to jump through a bit, escape through the Doamne ajută că nu l-au omorât Torzi, ăla incredibil. got to do it all right now. A 1v1 against number 1. It's Simple down on ramp. Torshi falls off the box. Ați băgați în con? 3 cu 2? Da, au luat-o. I-au dat flash-ul ăsta, bravo Alexi. Continuing to apply pressure to this orb back at the spawn. A big kill from Impact comes out from jungle. And a 3-on-3 ensues with Ema trying to reclaim this space in jungle. Îi dă flash acum gel, dacă îi dă flash. N-are cum. Hai la Tetris. Mie trebuie să câștigi de ăla. Ce ăla? Nice try, e bine și e rău. Bravo, îl știți. E un băiat cu ochelari nervoși. N-are def, timpul, n-are def. O să-i dea flash aici, gel. Nu. Ba da, îi dă flash gel și fuge să bravo. Să nu mai sară. They'll even look to hunt him down right at the close. He knocks the orb out from Simple's hands. JL will try and retrieve it, but will he Bravo, vedeți, bă, speranța. Vedeți inima cu speranța, bă, cum face diferența. But more importantly, deny Torshi a solo orb in this round, right? If that gets out, that's the if you're going to have one gun on an eco, that's the perfect gun. On CT Mirage, just play very mobile, go for picks. Torshi's been sat back in CT spawn in almost all of these rounds, whereas AWP and Simple's had it number. Bă, a fost
risc aici să meargă, era mai safe, dar în același timp, uite, îi bagă în pistoale acum. Să rămână 5 în viață runda asta, să-și construiască economie și o să mute presiunea pe mouse în punctul ăsta. Ar fi foarte bine. Doamne ajută, hai să vedem. A schimbat și default-ul, nu mai pleacă e-mail în Android, nu știu dacă observați. Pleacă mai mult cu 3 în mid. Au variat un pic față de ultimele meciuri în care a venit în fiecare rundă din Underime. Cred că s-au prins aia care-i treaba. Da, continuați cu spam-ul, cu speranța că e importantă și runda asta. And mouZ every round as well, giving them mid control. They don't like run out catwalk like we saw JL, for example, was doing on his city side, or Ima as well. Like fighting for mid round. No, I think you need a good mixture of like. Tras la mișto și la omoră, mă jur că a tras la mișto. A făcut pic efectiv și a tras tot ce a apucat. Și a tras de simple, poftim. Of this thing where you take slope after them getting mid. Faza e că cam bagi ăștia pe mid, sau? But da, la știu Mihai pe Stancon. maybe they also didn't feel like doing it because they never really had like a stable economy, and I get that you don't want to take as many risks when your money is low, so. Uite în spate acum să nu ia la control la B. There's no worse feeling than like trying to swing mid with your first AWP in 3 rounds and you just lose it immediately and it's like, well, guess I asked for it. Here we are, NaVi, they've got the mid control, they fight the pistols here. mouZ actually did offer up some resistance in middle. But the Deegs were no match for the fancy rifle work and NaVi. Exertion, maybe his is. The Eagle back at jungle. Exertion seems to want to give this a try. Swinging it wide, Ema will deal with him. And so that Eagle locked out, and with it, the round. It was close, man. NaVi don't give him the fights he wants. He wants that close peek. He gets the palace jiggle. Then the stairs player goes over. Ce runde, bă, ce runde grele, bă, să mor eu. Grele, rău de tot rundele. Bă, i-a fost așa o rundă. A aruncat bine Alexis sniper acum, dar nu mai ai să cumpere runda următoare. Ba da, mai are doar Alexis. NaVi composure as well. Vrei chiar așa fără emoții. What, 15 seconds left? Most teams would just swing on this guy when he gets the first 1 dig, you know? But they're chilling. They don't go for anything crazy. Part of the culture, new team, new in-game leader. Cred că verifică GL a fost aici. No exits for mouZ. We'll keep 3 guns alive going into mouZ's fall by. Dar unde a murit celălalt? Nu prea are de ce asta. They re-established their money. Oh, Impact got 1 after the clock, so JL's lost his gun. 2 guns survived, not the end of the world. M-a omorât unul gimpat ăsta acum, na. Crezi că e bine ce fac mouZ aici? Economia lui NaVi, nu prea au economie NaVi. He's not going to get to have some like crazy chance to be hyper involved. Not in the early stages. Tot ce fac adversarii e greșit. This is something that he likes to do. I've never seen Nova like him who like every round he's going for something. It feels like. And again here, this is the best you can do with a bad spot, I guess. Mamă, ce bună e runda asta. Bravo, mamă, ce bună e runda asta. Meanwhile, this A play is coming in for NaVi. This is a real pace change here. The rounds up until this point have been these slow burning, ending in the final, 15, 20 seconds. Now it's a plant very, very quickly. Ce gol dai, Alexi, băi. Caught off by the pace here. They're out of position to even launch this retake. They're left hinging on these kills coming in from CT. And if on this first swing you don't find simple, you might never get the second chance. He manages to get it behind the firebox now as util to lay out into CT spawn. Shuey trying to play through it. Goes up, goes over, and simple shuts him down. This should be it for mouZ. They're continuing with the retake, but it's a ghost shell of its former self here on the mouZ retake attempt. And simple even looking to remove the orb, won't manage that. Torchy gets out with it at least. NaVi don't care. They've been throwing orbs out, man. They're rich right now. They're winning rounds. They've got a huge streak. That's 7 out of 8 on this T side. What a fantastic pace change. And the 1 round, Torchy doesn't start CT spawn. The 1 round is the round that NaVi run through. Ați auzit? Singura rândă în care Torzi nu s-a dus în bază s-a dat golul ăsta. Singura rândă în care Torzi n-a stat în bază a fost golul ăsta. Haide mă, că dacă îți crede și Costel, cred și eu în Costel. Cine nu e cu NaVi, ne mănâncă. mouZ have no info, they have no control. They're so scared of underpass, they're so scared of top mid lurkers, they're taking so much time to come through connector. When was the last time you saw Simple on the camps like this? Like so fired up, he's like hyping up his teammates. Oh, ce drări, I feel like for the last 2-3 tournaments, every time I see him, it's like
hands to his face. Nu are 93 gel. All like frustrated, but now he just seems like a motivator more than anything. For mouZ. Hai, halba ăsta, bă. Halba ăsta, să fie 14. Haide, vă rog. Right on the precipice of taking the final CS:GO land, going silent on the CT Nu, side are of tech, nu poftim. S-au aruncat atâtea arme încât nu au bani, fii atent. Aggression into this one, their first Ar fi venture câștigat into și ei, bă, middle. o rundă clean, bă, ce bine ar fi să câștige o rundă They clean. go back top mid. Alexi awaits. He doesn't know there's an AWP creeping in. He'll find out the hard way. Torshi, how cocky is he? Does he want to go for more? On the smoke boom, he finds two, and mouZ may have an eco in there yet. Said it last round, Torshi always likes to try and make plays, and make plays he shall. 2 kills to the good in this one. Bit trying to save the day over in the apartments. He's getting wrapped, he's getting flanked, and Shui looks to lock in the round with the bomb controlled. Simple, so far away. And this round is anything but. It's a 1v4 as he loops into window. They're watching this, they're holding it from lower. Frozen finishes the job that Torshi starts on that AWP, and that might light a bit of a fire under mouZ. That's one gun saved out of the last loss, out of a CT side that felt like it's dying here for mouZ Sports. Torshi has kept them in it with that double kill. Maybe one of the rounds where you regret not doing the pace change, right? Because they saved this AWP, and you know they saved the AWP as well, right? So Is part of that not wanting to just run into it? You don't want to just go for a speedy B and there's 3 there, there's an AWP there. No, it feels stupid if you run into it. Oh, here we go. Oh, it feels bad if you run into the AWP, of course. But at the same time, it also feels bad if you give him the whole round to work picks like we did, right? And then you cannot really blame your... Like, it's not like anyone did something really wrong that round. Like, he was holding top mid for the push. He got punished because it's an AWP. Then the guy in underground, same thing. And all of a sudden, it's a 5 versus 3, and then the mistakes comes because you have to take risks, you know? So, yeah, it would look stupid to rush into an AWP and, and everything, but at the same time... He's able to cut them down one by one. Yeah, you would rather have the trade on the AWP 5 la 3 să fie o remontadă de asta. right? And this eco's going nowhere. De zile mari, arunde. Say, I think at this point they're behind top mid boxes. Sorry, but the fact that Shui is up here means that this round is kind of a non-starter for NaVi. That's a great Exertion's start. just bait. No. He's just there to draw them into Shui's kill box. He had, what, 4 kills at half, and you were saying how important his position is towards connector and short. NaVi have certainly had some good A splits. They've broken through it multiple times. Yeah. But the fact that mouZ is still competing right now, he's barely back on the board. I think he's up to 11 now, or 10 now with that round on some anti-ecos, but still. Bravo, băi, Cristian, ține cu mouZ ăștia sau cum îi cheamă. Bravo, băi, frate, noi avem român la NaVi, bravo, băi. Bravo, băi, Cristică, băi. E chiar bine, mă, să fie așa, serios. And he knows this as well, because of the economy that they only had 2 loss bonus. There's no way they can have an AWP. So he will be, like, he will have a playground, basically, on the whole map, and he is going for it. It's about time. Send it, lad. Flick out. Ema is there. Dear, oh dear, disaster that's so for big for NaVi, because that's a really ballsy way for Torshi to try and begin the round. And the fact that Ema's holding for that move shows that NaVi at least know who they're up against here. Simple's running in as well. He just sprinted into BFs to get that gift. Yep. Thank you very much. You will not regret this. Also a really weird angle for Ema to hold. Usually, because like if Torshi decided to get boosted BFs that round, then he's dead. Because he's holding open he's to BFs. Like open to the wall. Hai, mă, că l-auzi, mă. Oh, damn. If mouZ can win this, I'll be even more impressed. They've gone simple with an AWP. It's a good Molotov, but it will be smoked and limited damage. The nade helps, but Alexi will not die. mouZ look like they want to fight back for middle now. Shui moving through connector, spots Ema under, but... If NaVi decides to go for a split this round, which it looks like, they could run into huge trouble if Sertian decides to smoke connector now. Or even Frozen towards A also has the smoke left. Bravo, măi, Mihai, bă, bravo, bă. Au murit și pe ăla, dar am auzit. Mersi frumos, Tibi, de promovarea falsă, că e Andu cu 2 de U. Știu și cum l-au omorât pe ăla, Lander. His teammate helps out, frees up some room to play retake. He swings the AWP and he drops Simple and more. The bomb comes crumbling down, and 20 seconds for JL to save the day. Out of nowhere, NaVi thought they had this in the bag. JL's not being respected. They're rushing him down from short. They're already so much deeper than he's ready for. JL screwed, surely. Backed in, the back of the site and locked out.
It's Yimpat and Xertion to do it all for mouZ. That was basically a 2v5 from them two right there. That hurts. Again, it's the young 17-year-old multi-kill, kills Simple, who has the AWP, who's trained in on the angle, the false confidence of the best gun, and he can't get that kill. And look at what it costs NaVi. If mouZ make a comeback now, after 7 out of 8 rounds on the T side for NaVi in a row, and now 3 straight from the young mouZ. This would be a robbery right at the end of map 3. It felt destined for more. Nu-l omoară Simple pe ăla. Cred că a vrut să arunce bomba, mă, sau nu înțeleg. Da, cred că a vrut să arunce bomba, altfel trebuia să-l omoare pe ăla. Polar versus armă, situația aia. He didn't see anyone, and all of a sudden he just pulls out this 3K. They're running, they're gunning, but they're getting mollied off. You really want to run into this guy? Unbelievable from Yimpat. And you're dead on. They haven't even been coming here. They haven't even been coming to this side of the map. It's only now that they're learning just how off limits this B site is. Stay away. Hot damn, Yimpat delivers across these last 2 rounds for mouZ. Now 4 straight on their way to the finish line. This was NaVi with a second win. This was a NaVi who coming in to the 9th round of this second half have won almost every single one, right? They were 7 for 1 in rounds to open up the second half. NaVi looked lights out. And then, across these last few rounds, owing it at first to Torshi, now to Yimpat. One by one, that torch has been passed around mouZ, and they've all had their moments in the sun to pick this up and swing it back in their favor. They've got to go back for slow pace. User joined your channel. Aici pleacă comeback-ul, băieți. Fiți pregătiți. Bă, da, și-a luat mare confidence. Și-a luat mare confidence, spus băiatul ăsta și toate fight-urile din lume. Distanța aia versus pistoale. Nu, la runda aia a bătut 4. Avea ce să facă, mă, alea, erau fight-uri, adică și la fight-urile aia că era un dezavantaj, dar nu le-au tras ăștia, ești nebun, nici beat, nici simple, nici... Orice duel câștigat era 3 la 2, 2 la 2 și era ok runda, dar dacă omoară 3 dueluri 1-1, e o problemă acolo. Jump spot ready with a Molotov, the ice cold fin at the back of the site. And Torshi gonna have to play off of one another, and Torshi should be. Oh, crazy flick back round! And now Shui's joined the action. A third man appears, and mouZ don't even need the helping hand. They box NaVi into the apartments. They lock them down. The B play dies. Careful. Unless Simple and Ema can do something here in this round that was a 2v5. They've got it down to a 2-on-3. Torshi takes position short, but is whittled down low from the Ema spray. NaVi. Se duc bine short acum, că nu se așteaptă să mai vină short. Mamă, se duc bine short acum, se bagă și ăsta peste. O să găsească B-ul liber acum. Haide mă să fie ăsta acolo care întoarce meciul. Doar că ăsta aproape kitchen, nu cred că se așteaptă să fie băgați așa. Dacă... te uiți, nu? Uitați-vă și voi. Aha. This could be his moment. They're right there, ripe for the taking, not looking at him. And even as Simple deals with that point man, it's the second one, it's the AWP up in apartments. Torshi gets mouZ onto 15. And his wild plays, his outlandish repositioning, his tenacity to always want to make a move in this third map has felt like a difference for mouZ. It's felt like a real difference maker here. He's sprinting towards 30 kills in map number 3 as Torshi on that AWP. And after making the bold claim that he would bounce back stronger with Shui in this roster, that he would up his individual level. No one quite expected the performances that we've had from him here. Tries his hand at the mid peak, but this time dies immediately. Torshi can't be the hero twice. A much better start for NaVi in a 5-on-3 to try and deny the win to mouZ. They don't get past Yimpat though. Leave him alone. Yeah, just stay away from B-side right now. He's a monster. Spamez NaVi, mă. Goes through his own smoke. They call frozen ice cold. This guy, he's the Finnish wind right now. O să țin acum un pic. They've got frostbite. Back on the balcony. NaVi still hold for the re-aggression. And you hear the crowd. If we're going to go out and go, let's end in 30 at least.
Cred că o să facă ceva, să-l facă pe ăsta, să bage peste momentul. Sau... 4v3, it's down to the fights. There's no more util on this T-half. Minute left for them to get grouped. Ia auzim la oare? Nu i auzim. Back to middle, looking for an A split. Frozen, fairly unbothered in this CT side. Nu e sniper, asta e bine. His biggest A doua ia task cu arme. yet. N-au nimic de cărat. N-are mă ce să le facă, ce ai? Poate să-i tragă lui ăsta sub casă, gen, adică... Overtime, mă, 15-15. Alex e aici, să tragă lui ăsta. Dacă moară sub casă, e gata rundul ăla. Frozen lines up a double. Shui from the spawn side drops that smoke. They know where he is. Yimpat on a lengthy rotate down through dark. This is for all the marbles. NaVi in the post plant trying it so hard to keep the game alive, keep the dream alive that they could still turn this final around. Shui, the man at the helm of the MAUZ vessel, dead first. And now, young Jimmy, the guy who shut them down on many a B play, has got to try and stick the landing in a 1v2 retake. Out he comes, fast on the approach, dead immediately at the hands of Simple, and so finally the head-to-head goes Simple's way. Dacă bagi acum să oprești apelul, stai să... Bine, Asta n-am acum, răspunde dacă nu e bună runda. Ce call dai dacă ești Alexi Bă acum în situația asta? Asta e clar. I-a mai surprins toată mă asta. Right there, story. No longer will the AWP be lacking. It is here. Simple on a Galil. Everyone else AK'd up. And NaVi look to play out a spawn heavy on the A side. It's Torshi and Con this time. NaVi go through the Molotov. They smoke it. Frozen knows it's coming. He's heard the pins pull. He's heard the util drop. He's got a smoke of his own to stay strong. NaVi in no hurry. Bună, bună e ăsta. Da, da, uite ce de mici le-a dat cu ăla. Gen, acum orice în 4 devine AK, știi că eu 3 mor de la un singur glonț, ceea ce e nașpa. Că de obicei pe tero mai câștigi unul duel dacă are la 100 viață, stă în cap și l omori tu. Se întâmplă de multe ori, dar hai să vedem. Rămân în A. Îi țin acolo, s-au gândit că dacă se anunță 4 agenți se bagă la B peste, vezi? Tot ține Mihai, asta e, de asta au așteptat acum, să nu se bage la B peste. Dar aia o să rămână 2 acolo, dacă le dau kisco de aici... Opriți să te bravo. Da, de asta la Ninja. Și eu plus. Still green, still growing in MAUZ, but they've come this far. Can they do it? First kill bravo, Valera! Torshi and Spawn has been a real highlight across this run from the MAUZ squad, but what's he meant to do? The site is lost. NaVi have moved in. They've taken this real estate away. And MAUZ have not had any say in the matter so far. Exertion tries to start it. Instead, it's Yimpat responding with one, but it's the dying moments of closing this in regulation. MAUZ can feel that this one is getting away from them. Yimpat doing all he can, but will it be enough? 3 kills from the youngster. How many more can he find? Dropping in. Jimmy does not have time on his side. Sticking the bomb, and it won't work. JL puts a stop to him. A damn good try, but no heroics in round 30 for MAUZ. This one is decided in OT. We'll get there kicking and screaming, and maybe MAUZ will as well. They don't want to be here. They want this already over, but NaVi refuse to let go. Massive back-to-back rounds from the GOAT of Go in Simple. 3 and 2 kills respectively to get us these last 2 A plays. And even though young Jimmy cumva am făcut tot în asta terminat. Deci, that round shows that it's a game of seconds because Torshi. Bravo, vezi? Bun, 4 la 4 merge. Bravo, Simple. Am urât Simple 1, bine. Mamă, inima speranță, băi. 2 seconds earlier last round. Yeah. MAUZ would have won the tournament now. I'm fairly certain. Because he was there a bit late, he ended up jumping on the box and missed the first shot. And that changes everything. Which is crazy. Like, it's just one little thing where he could have like maybe didn't watch it. Look at this. Zertian's heard every single footstep coming through spawn. MAUZ have double rotated out of the bomb site. They're going to be in the right place. They're going to be here just in time as NaVi get grouped. Sure, they're a man down, but blocking util, buying time for a flank that's begun to wall. Dacă se aruncă asta e o minune. Mare rău de tot, mare rău de tot. Poate doar să moare un stând în spate, să-și dea seama că știu aici. Da, aproape ăsta în spate. Mamă, uite, se bat perfect. Oh my god. Exertion! There's the backstab!
strikes them in their nightmares. That one's A băgat ăla, vine top mid. 3 la 4 te bați așa peste la fix. Timing-ul când pleacă ăștia de pe mid. Până acum au ținut fiecare avantaj, în fiecare secundă de avantaj au ținut fix, în runda asta se bagă peste în spate. And he does it again. To think Torchi's dropping under in these rounds, sure, it's only 1-for-1, but the confidence has not been lost by mouZ. And it makes sense because you remember when he died in Underground last time as well, they won the round in a similar fashion. You know, like they're down, and it doesn't really make sense for them to win. The percentage is against them, but still. And that gives you confidence as an AWP to go for these kills and go for these aggressive kills because though that it might fail, your team has your back. Racking up a highlight reel is the Hungarian. Another AWP on the A side with Frozen boxed in. He's got a smoke to escape. Doesn't want to get mollied and trapped. Simple's out ramp with the AW. He gets naded as well. It's coming at a cost. If Sweet peeks this, it's done. Simple is scoped in and dropped first. mouZ in a 5v4. How did NaVi fare without their AWP? Bă, cum mă... This gets really weird now. Dar de fapt n-avea cum să ține nimeni poziția lui Sofi, că avea asta one way aici în bază. Și de-aia nu s-a bătut nimeni cu unghiul ăsta. Am inspirația are și Siu ăsta, 14 cu 23 face asta, ești nebun. Nu e gata runda oricum. A văzut pe ăla? Al știe ăsta pe EM în con. Dacă îi dau flash aici la Mihai? Bună, perfect, bună rău. Paying forward that time up through the connector. Ema with one, Frozen, snappy, and there's the reply. It's now just Ema in the hot seat, and he's got a lot of work to do. A wrap all the way through spawn. This time out of Yimfat. Time is running out for Ema. Gonna try and plug in the numbers. The ramp play would stop this right now. Yimpat looks to do it with the backstab, and so twice in a row, flanking players have uprooted NaVi's A play. First exertion, and now young Jimmy. Hey, you asked how they do it. Not as good as mouZ. Yeah, a lot harder on this T side. Barely getting a bomb plant, and certainly not getting comfortable here in overtime. mouZ are making moves. Have you noticed the mid takes as well? Both of these rounds getting control, full control of middle, be that dropping under or Sui coming in and swinging con. mouZ are fighting for it. They're feeling invincible. And NaVi, not many rounds left to fight. One more pop through on the top. JL tries to run Frozen down. He's caught out of the open, but he just keeps sending. La tine e ambulanța, poliția, Tibi. Te arestează ăștia. Ai 2 stele la poliție. Incredibil. Ești, îl omoară cu 10 viați. Bravo. Swift return into the 3-on-3. JL's picked up an AWP. What's going on here? He's really trying to be Mr. Everyman. JL swinging this wide. Oh, would you look at that? Dar de câte ori mai vine ăsta din spate, mă? This time it's exertion embarking on a different end destination this time through the apartments. That wasn't Frozen. That wasn't the guy in the site. The Simple killed, and it never gets back to him. It never gets passed down the line. And now they piece it out the ramp. Oh, it's just barely standing on his block. He's gonna go through the line, and he won't survive it. So mouZ 18, flawless on the CT side. No rounds for NaVi, and a bomb stuck with flames to make the difference. AWP-ul în situația aia n-avea cum să moare bomba cu AWP-ul. Dacă se punea pe bombă și trăgea cu AWP-ul, era la mare bulan. Dar... And if you're JL, what are you thinking at this point? Ca bine JL aici că l-a ținut pe ăla înainte de smoke, că n-avea ce să facă, ești de bun. A, la scorul ăsta îl întreb de ce ia polar în post plan, dar văd că are jumătate de viață, vezi că și ia polarul, îl omoară ponul și aia e. Nu e ca și cum a... Așa a gândit-o, nu? But wanting NaVi out of here in 3. mouZ looking to make it so, and Simple's timing could not be worse. Stai că a văzut după aia. The angle as he searches on this A site. mouZ on the precipice of a trophy, the final trophy. Ratat ăsta. Adică... They've got full mid control now. JL might have heard these steps though. Zershin gets into ladder, he can hang out. Bomb's going to rotate round the world. Simple behind the smoke, so close. But yet so far, he will make the right move. Dodges death, but
Mamă, cât de ore simplu lejer. A verificat un pic acolo. A venit și gel, mamă. Prin 4 și ăștia. Moare ăsta și știu că e jucătorul de short, dau raj la B acum, o dau raj la B. Na, ferească Dumnezeu. I-a dat și molului Mencon. Știu și pe ăsta că e aici. Nu e med, dar nu spune de la med. Mai au smokeri. 3-on-3, Simple scoped up, holding this line while Bit moves in, trying to close the distance on the M4, but nothing being offered. mouZ, they can feel it, it's coursing through their veins. Just Simple left to stop, one guy left to beat, and then mouZ have done it. Out on an island, Simple falls, and the record will show that when we hit OT, Da, mă, te merge tot într-o singură direcție, n-ai ce să faci, ești nebun, efectiv n-ai ce să faci. Mi se pare că n-ai, nu știu, chiar au jucat bine pe Mirage, ești nebun. Și dacă aveau un pic de soartă și pe overpass acolo, gen să nu fi pierdut la eco runda aia și gen să se întâmple toate timing-urile alea, toate retake-urile alea, dar au pierdut gen 6, 7, 8 retake-uri așa, gen în avantaj mare, exact NaVi versus Montedere, jur, exact NaVi versus Montedere, exact așa a fost meciul. Aia, s-a jucat frumos, dar n-ai ce să faci. Astea și ratingurile. It is what it is. A jucat bine Mihai, uite, și harta asta și Inferno a jucat bine. A jucat doar pe overpass prost. Simple a păcălit un 1-0-3. Torzi cred că e MVP, a? Că Frozen a jucat așa bine în finala asta. Ia. Am HLTV acum, a intrat toată lumea pe HLTV. Da, e ultima competiție mare de CSGO asta, da, ultimul an. Da, nu, o să ia de la echipa care a câștigat, clar. O să ia de la echipa care a câștigat. Dar nu prea merge... A, uite mă că se încărcase, mă. Se încărcase până la urmă. It is what it is, man. Băi, îți dau drumul la un cuțit pentru membrii, că s-au dat niște gifted-uri și mă va să mănânc. Și să pregătesc ultimul clip pentru mâine. Ăla cu setări e deja pus pe canal, apare marți. Mâine facem ultimul live înainte să plecăm în Spania. Hai, poftă mare. Hai, salut, salut. Da. Hai, salut, băi, frate. Salut, băieți. Mersi de prezență. Da, ce păcat. Hai, salut și ne auzim. Pa, băi, frate, de plăcere. User disconnected from your channel. User disconnected from your channel. Deci membrii canalului, scrieți NaVi pe chat. E între Frozen și Torzi teoretic la rating, dar aș ca mai bine Torzi. Gen în finală, s-ar putea să ia Torzi. Sincer. Cred că ia Torzi, că aș ca mai bine în finală MVP-ul. To be honest, chiar cred că ia Torzi. De la NaVi, Bit a terminat cu 1.17, Ime cu 1.10. Simple 1.19, Simple a avut cel mai bun de bine în plan, 1.19, 1.17, 1.10, mi-a jucat bine Mihai, chiar a jucat bine. Gela un pic rău așa spre final, dar asta este. Da, nu știu. Asta este. Maybe it's yes tu. Maybe it's yes tu. Deci cine are membru, you know what to do. You know what to do, da? Lucky, Ilian, lucky. Ia mai give-ul ăla pe Hellkiss, mai avea câteva ore, ia să vedem. Mai aveți 3 ore și la give-ul ăsta dacă vreți să mă băgați. Te pup, David, mersi de membru. Îl aveți în descriere. Se joacă lumea aici la clan, ca lumea, profesional. Se joacă lumea profesional la clan aici. Hai, mai las până la și 2 minute și după extrag membrii și ne vedem mâine chiar la 5. La 5 e mâine.
bă, ce finală, bă, să mor de nu, direct Vitality versus, nu știu, direct Vitality versus Schema Legion Vibes, jur, exact, parcă totul gen de timing-uri și astea. Bine, au șticat, bă, pe Inferno mi s-au părut net superior, în Regit mi s-au părut net superior, în rest au și avut o grămadă de sorți. Poate și n-aveau avut și noi subiectiv, dar better team de mouse, in the end. Asta este. Better team, te pup shade. Better team. Dar unde ziceți, mă, voi că Liquid minus Rainoker? Că văd că nu au anunțat aici. Încă un minut și după te extragem. Vă pun un vot aici scurt să vedem de câte ori extrag. De câte ori extrag. Asta o să vină și momentul în care să ne bucurăm la finale la CS2. O să vedeți voi că avem deja jucători sus acolo, să fie bine. De 3 ori iar. Ok, hai să tragem o dată Mădălin Petre, a doua oară Vivaldi și a treia oară Cotoi. Cred ce soartă are Cotoi, m-a și jucat asta chiar. Ce soartă are. Hai Cotoi de Instagram să te văd dacă ești șarpeș. Mă urmărește-mă că l-a dat prea repede. Asta este. Da, it is what it is, boys. Vă pup, vă mulțumesc frumos că v-ați uitat la live astăzi atâtea ore. Sper că v-a plăcut cu plăcere să vă uitați. Da, o finală așa mai tristă, dar eu zic că pe viitor o să fie bine. A fost ultimul an de CSGO, urmează concursul pe CS2, mâine facem ultimul live înainte să plecăm în Spania. Ca idee de program urmează și Sydney-ul, care o să fie pe CS2 peste 2 săptămâni. Ne vedem și pe la BGW, facem live-uri și din Spania, urmează videoclipul setări marți, multe chestii care se întâmplă, dați acolo un follow pe Instagram dacă vreți și țineți ochii poate. Dacă vreți să intrați în grup acolo, vă anunț totul. Cât au luat locul 2, au luat ceva bani, dar nu e de bani. 90.000. 90.000 împărțit la 6, cred că vreo 10.000 după taxe de căciulă. Not bad. Not bad. Dar în punctul ăsta, am zis, nu e de la ce ți l-ai mai important ar fi să câștige decât să... Na. Da, următorul concurs mare de CS2 peste 2 săptămâni. Mâine ne vedem cu ultimul live înainte să plecăm în Spania. Vă pup, să aveți o duminică frumoasă în continuare. Vă mulțumesc pentru toată susținerea la acest concurs. Dați un follow și lui Mihai pe Instagram, Mihai29, dacă vreți să urmăriți ce mai pune pe story pe acolo. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine overall și că sunteți aici în fiecare zi când ne uităm la meciuri. Abia și să ne uităm în continuare la toate meciurile care vor începe de acum încolo pe CS2, pentru că cred că oficial pentru mine asta a fost ultima competiție de CSGO pe care am urmărit-o. Și de acum încolo o să începem să ne uităm la CS2. Când mă întorc ne băgăm și la qualifier, ne jucăm concursul, facem de toate. Bine, vă pup. Aveți o săptămână minunată în continuare. Mă rog, aveți o săptămână minunată peste câteva ore când începe săptămâna. Și ne vedem în curând cu un live stream mâine la ora 5. V-am pupat. Seara faină să aveți.